lock them in the sauna. And Frozen's going to start to wrap. Got a lot of control here towards outside and creep closer towards CT and Hell. 45 seconds as Mouse begin to send the rest of the players down and towards that B site. And Fasher isn't seeing this. He hasn't seen it just yet. He's got a deep angle. Sees the utility coming in, gives away his position, or hop up into the control room, but it is Frozen who now begins to activate. Walking towards Nikodos, but he had the blind side, he had the blind spot, and oh, he should have had the kill. But he doesn't pick it up, and Frozen just drops off the ladder. One health. That's how close these kills are. I actually don't know how to get that kill. That's got to be so frustrating. Good shot from Mezi, but that's just a parting gift. No chance of actually going for or winning this round, so back away with the AK-47. Forrest can stick around and look for a rifle of his own. And that's Mouse securing the lead into the second half. Actually, Frozen might be an obstacle. Quite a bit of ground still here for Forrest to get through. Gata, se auzea prea tare, nu? Frozen has just left his spot and went into... Oh, he's 1 HP. There we go. Finally, he's taken out. E bine așa? Se aude bine așa? About to be peaked. Toji comes in on 2. Ce se întâmplă, doamne, la Dinamo? Mâncați-și cura ta! It is just Mezi surviving with the AK. And Mouse will get that 8th round. Ce se întâmplă, doamne ferește, mă? Ce se întâmplă, doamne ferește? Deci, nu vreau să zic, deci, bă, m-am pus în pat. Și mă uitam la regali și zic, bă, stai că pot să mă uit la regali pe telefon. Pot să mă uit la regali pe telefon. Și să mă uit pe televizor la meci. Deschid televizorul, mă uitam la regali 1-0 Dinamo, zic, hai că am mai dat ei 1-0 și am pierdut 3-1, 4-1, nu știu ce. Îmi dă mesajul ăsta că îmi dă acces la cum îi zice, îmi dă mesaj băiatul ăsta de la SL că bă, ți-am dat acces, că scuze că n-ai știut că vrei să te uiți. Nici o problemă, ești bun să-l mâna pe obraz că se poate. Wow, ce omoară mouse aici. Îmi dă mesaj că îmi dă acces, urc la PC repede, că eram super hype că zic gata, începe meciul. Ce credeți că se întâmplă, mă, că v-aș gura, deschid 3-0 Dinamo, zic ce? Nu 2-0, deschid, mă uit 2-0, zic mamă, zic 2-0, ce se întâmplă? Dau capul în monitor, mă uit înapoi, 3-0 Dinamo. Ce se întâmplă, doamne ferește, mă? Că nu mai zic story-ul lui Alexandra în care deci, bă, ce vezi, zici, bă, sacră, mă, n-ai ce, dacă ține cu Dinamo, n-ai ce să faci, asta este. Fnatic have the numbers in the right spots. They just don't get the kills. You remember some of the rounds where they have the rotation early down towards B. You think they're going to do far better there. Exertion just gets a double entry here when he's finally rounding that corner after the Mezi kill. So yeah, I mean, you have to say really good utility work. The trade onto Mezi was nice, but nothing special. But coming in, you have that bomb site player blinded and his movement restricted by Molotov, so he's just sat out in the open. An easy frag on the entry, the follow-up from Exertion. And that's the round. We just walked it through it again. There we go. The final round of the first half. We had to live it twice. I know. Final round of the first half coming up. Ce se întâmplă după meciul ăsta joacă OG cu G2? Bă, nu, mai sunt niște meciuri, mai sunt niște meciuri. Mai sunt niște meciuri până atunci. Nu știu exact dacă joacă la 12 sau la 3 jumate, habar n-am. Ce le faci, bă, Dinamo, bă, să moară Jana? Cum le dai, bă, tu 4-0, bă, câinii roșii ale! Câinii roșii ale! Te pup, rare soare, silence, Sima Laur, vă pup, băieți, mersi frumos de follow. Ce se întâmplă, doamne ferește, mă? Boys, până începe face cu băieții, Roy though will stop Exertion from getting over the top of the silo and Nikodos strikes to the smoke. Dacă știi Dinamo promovează, eu zic că e promovată deja la 4-0. Dacă nu se întâmplă un 4-2 ceva, la 4-0 e promovată. Mamă, ai văzut ocazii. It could be interesting. Roy's vision is blocked by the smoke for now. Oh, Dexter, this could be the play. Mezi up along the wall, and there it is. It's just cleared for Roy. Da, păi am anunțat că fac chiar live, că nu mă așteptam nici de bun să primesc acces așa târziu la ora asta. Dar mi-au dat acces și aia s-a rezolvat. Suntem acolo. Bine, momentan mă uit pe stream oficial pentru că nu mă uit pe feed-ul ăla de la ei, care feed-ul ăla de la ei se vede mai bine, știi? Ai o chestie specială. Momentan nu pot să mă uit acolo, dar e ok, nu-i problemă, ne uităm și acolo când o să-mi dai acces. Dar mi-au zis că până atunci pot să mă uit aici. Mi-au zis că până primesc acces pot să mă uit pe ăla, știi? Și aștept să-mi răspundă Jonathan, dar Jonathan e busy momentan. Și până îmi răspunde băiatul ăsta să-mi dea acces, mi-a zis că pot să mă uit pe stream oficial, că e ok, că am primit acces, că tot ce trebuie, m-am mai băgat pe un Discord, pe de-alea. Nu sunt bine puse like-urile, pe au rămas like-urile de azi, da, le modificăm acum. Da, am primit acces last minute. Și am zis că adică există șansa să joace OG cu, cum îi zice, cu G2 și nu știu dacă joacă la 12 exact, că nu s-a anunțat. Și dacă joacă la 12, e tank. I-am scris acum lui Regali, am dat mesaj să întreb dacă joacă acum. Dacă joacă la 12 prindem, dar 3 jumate nu ne mai uităm la meci, ne uităm dimineața. Nu stau până la, adică să înceapă meciul la 3 jumate ar însemna să
Să pierd toată noaptea și n-aș rezista atât de mult. E greu cu Dinamo. Ce se întâmplă, mă, doamne, mă, oricum nu înțeleg așa ceva, e incredibil. Ce le faci, Dinamo? Le dai 4-0 la Argeș la pauză, n-ați dat 4 goluri în... Nu mai zic nimic, ești nebun. Nu mai zic nimic. Dacă e la 3:30, pe Wikipedia scrie că în 6 ore. Păi ar însemna că e la de la 3:30 dacă e pe Wikipedia. Pe Wikipedia scrie că e la 3 meciuri, mamă, ar fi nașpa. Da, oricum, cred că am putea să prindem... cred că am putea să prindem Heroic cu cineva, nu, cine joacă de aici? Heroic cu Mouse am putea să prindem apărul, cred. Oricum avem Face cu EG după următorul meci și după avem Astralis cu Liquid. Și vedem dacă e un meci interesat la 12, ne uităm și la meciul ăla de la 12, dacă nu stăm până la 12 live. Ceea ce oricum, pana mea, știi cum e, adică am făcut niște ore acum, cu niște ore acolo, cu niște ore acolo, ne facem programul de 6, da, vrei 6 ore de stream anul ăsta. Ne facem acolo programul de stream. Dar bate și Dinamo, e și păcat să nu fiu live, ești nebun, e și păcat să nu fiu live. Nu te uiți la Heroic cu Naizi? Bă, vrei să ne uităm la Heroic cu Naizi? Hai că eu m-am gândit că toată lumea vrea să uite la Fanatic cu Mouse, dar dacă vreți pun vot, să vedem la ce vreți să ne uităm. Ia, stați că pun vot dacă e. E de la 12 OG? Ok, joacă la 12? Cum adică joacă la 12? Păi el a zis că nu e de la 12. Dar Goșalcă e 4-0, incredibil mi se pare. La ce vreți să ne uităm? Fnatic Mouse, Heroic cu 9Z. Bă, ideea e în felul următor, la Fnatic cu Mouse e 9-6, se termină imediat meciul. Și aici e doar 2-1, cum vreți? Bă, adevărat, de ce nu uităm la Fnatic, mă, că joacă Forest, nu mai suferiți. Plus că, bă, chat, se termină Fnatic cu Mouse, că mai e pauză 45 de așa, și după care ne mutăm direct la Heroic, frate. Nu vreți așa? La 0-0 să joace? Sunteți 100% că joacă la 0-0, joacă la 12 OG? De unde știți că a zis mulți băieți diferiți? A zis Regali că nu s-a uitat la telefon toată ziua de emoții, ești nebun? Îl cred să moară Jeana. Îl cred, oricum mi s-a părut că a jucat safe, adică pana mea. Picuri safe, a salvat. A făcut un frag în portarul de tot din ce am văzut la ultima, atunci când a tras la nou scopul în casă, s-a câștigat runda. Și a și avut fraguri de impact. Calculează Jackie că au jucat primii, o să joace primii? Pe cum că au jucat primii, o să joace primii? Că au jucat primii și ceilalți. A, de fapt, da, ai dreptate. Nu neapărat, bro. Mă rog, nu neapărat, că Heroic joacă acum, ce contează? Că tot, oricum au 3 ore pauză. Dar mi se pare prost să joci primul match și după joci best of 3 7 ore mai târziu. Adică mi se pare, mă rog, dificil, dar vedem. Vedem. Mai știi când cei de Dinamo care are șanse să iasă, că ajunge la baraj și are șanse? Bă, frate, eu nu cred, eu n-am crezut, ce vreți să fac? Dați-mi în cap acum, asta este cea mai bună echipă din istorie Dinamo. Ce vreți? Asta este. Asta este. Nu am crezut, frate, nu am crezut. Vreți să vă mint că n-am crezut? N-am crezut. Dacă n-am crezut, n-am crezut ce să fac. Asta este. N-am crezut. Pare rău. Mea culpa, frate, mea culpa. Uite-te pe brechet. Păi da, dar e pe brechet sunt jos, mă, frate, mă. Did a great job elsewhere. Now they're going to switch to the defensive side. We'll see what they've got. Pistol round of the second half is live. 9-6 in the favor of Mouse. Observați, este o legendă pe server. Forest 7-11 nu e rău. Dallas with a victory. Și după ce se termină aici ne uităm în partea la Heroic, bine? Oricum cred că e bat Mouse rău dacă stalele, cred că bare. Deal with quite the attack coming his way towards outside. The smokes came up just at the right time. If Frozen doesn't care, right through the smoke. He'll take Nico Dawes out. Look at the rotation down already, but kill blow for blow. Fasher hits one and just keeps running. JDC's already rotated down and he's away, cowering in the darkness. Can't deny the bomb plant. Didn't get the chance, but they haven't detected him. And now Fasher, he has to realize that shot was passed towards you looking for Roy. It's a messy round. It's definitely confusing, but Fasher has everything to do now left for Fnatic. It's one on JDC. He'll close those doorways. Niște informații și aici, o șansă să facă echipă bună rău la Fnatic după concursul ăsta. Bine, asta dacă nu se întâmplă cea concursul ăsta și joacă bine rău de tot. Mai încetul pe extremul. E bine așa chat stream-ul? E bine așa stream-ul? Deci nu e Crims la Fnatic, are probleme personale. To secure the defuse, and it's 10-6.
good to hear Mal's getting hyped up. I mean, în sfârșit nu mă să mai fi sub acopere pe asta la arena. Aia e, aia zic. Avem din nou feeling-ul de major? Da, mă, da. Bă, oricum nu se vede așa bine pe stream-ul ăsta de pe YouTube, nu înțeleg de ce. Probabil e bitrate-ul destul de mic, dar o să primesc acces pe ăla, pe... O să primesc acces pe Discord și atunci o să fie ok. Aștept să-mi răspundă Jonathan. Când îmi răspunde Jonathan o să am acces. Eu mai verific oricum. Sunt fan VCSB, but very proud of Dinamo. Bă, frate, toată lumea cred că ține cu Dinamo acum, sincer. Adică, pana mea, trebuie să promovezi echipe, frate, care au spectatori. Fără spectatori, fotbalul ăsta nu o să mai ducă mulți. Că, pana mea, și așa, momentan, trăiesc toate din case de pariuri și de toate chestia astea. Adică trebuie să existe un ecosistem ăsta în care să vină spectatorii la meci, să cumpere echipamente, să se susțină cumva echipele, nu doar din sponsori. Adică trebuie să vină și lumea la meci, să se bacă bani din bilete, să înțelegi? Să fie mai multă lume interesată, că după ce că ai 2-3 echipe mai cu fanbase să moară Joaca, știi că CFR-ul 7 campionate la rând. Se uită 100 de oameni la meci. Niciun fel de jignire, că na, toată lumea din Cluj știe că echipa principală e Cluj acolo. Da, na. Ce să faci? Asta este. 2020-2021 când erau spectatorii la jale rău tot, da. Da, frate, să vină și la Iași și așa, acum, că Iași nu e susținută, Iași nu, adică gen nu e nume din Iași care se duce la meciuri la Iași, cred că la Iași să fie full în continuu. The doors being open might make Fnatic a little bit worried. They're going to spend the utility to get down safely. Clear line of sight obviously for Dexter. India ține cu Dinamo pentru că Arge a făcut ultima etapă. A, gen a lăsat meciul Arge sau ce ultima etapă? Dinky somehow gets a kill, but there goes Dexter as well. Forrest finds him down to 1 HP. And bomb's going to be planted. Frozen and Torji. Ce face Forrest chelia asta perfect? I don't even know if they want to go for it. They definitely let the time run low there, Fnatic. They get it done in the final seconds. The dying embers off the fasolea lui Brunea. Pana mea, îți dai seama. 4-0, doar să nu se piardă acum, dacă ar fi... Dacă păstrează scorul ăsta, nu întoarce niciodată Arge și nu dă niciodată Arge și retur 4 goluri. Niciodată, ești nebun. Bagă Dinamo 7 fundași pe teren și nu dă Arge și golurile astea. Doar să păstreze rezultatul ăsta, știi? Sau mă rog, măcar 4-1, să nu ia 2. Că dacă iau 2 la 4-2, deja, știi cum e, 2-0 nu e de neîntors. Sincer. Ce mă, ea și-a promovat deja, nu? Ea și-a promovat, oțelul a promovat, adică ai deja ea și oțelul care promovează, dacă promovează și Dinamo, deja vin 3 echipe cu fanbase peste multe echipe. Face pe ceară? Ba da, ea și forța aia zic. Trebuie să vină sponsor ca pe noi, e 4-0 cu Argești, dar nu vă gândiți că are vreo sculă de echipă Dinamo. Și bă, sincer, ce e impresionant e că au 4-0 bine asta, dacă nu ar fi lăsat Argești ăsta meci. E mare manevră, că hai să un băiat acum ceva timp, o să piardă Dinamo, o să joace Dinamo la baraj și o să bată. Așa a zis cineva, că se vrea să promoveze oțelul și cu oțelul Iași și Dinamo. A zis un băiat, ești de mă, că taică-su e, nu știe primar, nu știe zonă și că a auzit el și că o să promoveze Dinamo la baraj și că o să treacă Iași și oțelul. A zis exact ce se întâmplă, ești de bun, un copil acum o lună jumate, mi-a stat mintea în loc, jur. Așa, deci efectiv mi-a zis un copil chestia asta. Pe am zis, hai mă, pleacă de aici, ești de bun și după ce n-au obținut promovarea directă, mă gândeam că eu mă Arge și la baraj, dar aparent. Takes damage to his legs, but will handle Frozen. Da, bă, ideea e că uite, dau 4-0 fără banii și fără Bordușanu, care sunt jucători foarte buni. Acum face gol de Ghezalia la 3-0, bine, era și 3-0, că dacă era 1-0 probabil trăgeam, dacă era 0-0 trăgeam portar la faza aia, dar la 3-0 parcă intră și scărițele. Argeș a bătut 3-0 pe Petrol și a de la Petrol la 2 roșii fără motiv și acum se vede valoarea lui Argeș. Cine știu? Deci la oțel acasă pe FCSB abia aștept. De ce e boala mare pe oțelul pe FCSB sau ce? Parcă a fost ceva la un moment dat o problemă asta. Ce mă, că e tare stream-ul? Stați-mă că fac eu o chestie acum. Stai să termine runda asta și dau mai încet stream-ul dacă e. Two extra rifles, AK-47. Nici nu joacă runda asta, m-a auzit, interesant. Ați plecat scărița aia de nici la Vini nu vezi? Joacă Garita meciul ăsta? Lasă, frate, că e bine 4-0, ești bun ce ai. Forest la Fnatic, da. Bă, dar mă așteptam să vedeți mai mult că joacă Forest la Fnatic. Înțeleg că e jos în colț acolo, dar mă așteptam să vedeți mai mulți. Da, frate, joacă Forest la Fnatic. Gata, a venit? Voi să mă duc și eu 2 secunde să mă adun mâncarea, că n-am mâncat de la 3, bine? Și revin imediat. Not even close. No. The bomb blast radius on nuke is more vertical than it is wide. It's long, it's tall, it's skinny.
Just the way we like it. Yeah, tall and skinny, that's it. You might like it thick, then you head over to Ancient. Yeah, or Inferno. Inferno's got some girth to it. 10-8. 3 rifles, the only thing that Mouse is going to have, the 2 M4s and the AK. Dexter and Frozen not buying up anything, just a couple pistols. No armor, no real utility to speak of. Here's the outside walk from Fnatic, nice and quick. Get Roy behind those smokes, get him down secret. And that's exactly where he's gone. Fasher joining him just a second later. Okay, Fasher right through the smoke, knows his angles, and Frozen doesn't deal with it well, but Exertion certainly will. A double, he might even get a 3rd kill out of this. He's not stopping, keeps moving forward, and that will actually be his undoing as Mezi takes him out with a MAC-10 and upgrades into the rifle instead. Yeah, the pre-aim. The pre-aim ruined his day. Dexter making footsteps, maybe trying to lure someone into a peek. He's got support of an M4 as well over at the vents in the hands of Torji, but now they realize there's no commitment downstairs, no plant yet, so they're going to go investigating. A chance for Torji to bait the pistol of Dexter. Oh, Nikodas, good double. Stays strong, gets 2, and just JDC. And Forrest is just clearing out this A site. He's telling everybody it's nice and comfortable up here on this A site. We might just avoid B, get into the vent, climb up that ladder, and Mezi will join them with the bomb. It was a little bit worrying for a second with the bomb at the back there. Yeah, there was a universe where JDC catches that rotation, and things get a little bit hairy. Ooh, finds a timing. No one's looking for this. Nikodas, you're going to go down. Not aware of one up on top of the hut, though. And that should be the kill coming in onto JDC, but they haven't given him it. And finally, Forrest goes over with a peek. JDC gets into the 1 versus 1. But Forrest makes sure to close it out. That would have been a nightmare. Timeout for Mouse as they want to talk things over. This next gun round on their CT side, all important. Exertion does his best to keep him in this round, but can't build off those 2. Well, kind of undoes his own work a little by pushing forward. 10-9, this scoreline is nearly tied up. Just 1 round in it. And Fnatic, they've got loads of cash now built up. For Mouse, look at the AWP out here for Torji, rifles around it. And just discussing some of their options ahead of round 20. They're expecting this game to be close, and close it is. Exertion top of the board, 20 kills, 14 deaths. Torji at the bottom right now is the AWPer. Maybe that can change now as he moves over to the defensive side with the AWP. So, a couple of rounds. Fnatic have gone outside heavy at the beginning of the round. It's a change up this time. It's straight into the top side. Get Forrest down that vent, or at least try, but Exertion does not let him get that. He's called out. 1 more is dropped down. Ooh, a little bit of extra damage on the Fasher. Would have loved to have had that, but a lower bomb site controlled, although JDC is still here. That's an easy kill. Roy thought he beat the shift, the rotation of the defense. And Fnatic desperately trying to pick up the pieces, but the bomb is dropped in a near impossible position. A lot of quick calls coming out of Fnatic on this T side. I like the change up, it just doesn't work. You know, Forrest doesn't get down the vent. Exertion plays spoiler, but getting close to it as well. 3 versus 5, bomb down and loose inside of the site with 2 players here watching it. Gotta use up a lot of util just to even get close to it. Spam on the JDC is doing some pepper damage, but nothing too significant. This should be, I'm not going to say impossible, but this round is so firmly in control of Mouse. 5 people alive, 2 people down at the bomb site right now. That might be the one X factor. They haven't shifted a 3rd over despite the bomb being dropped deep into the site. Fnatic's going to have to commit here, and the longer they take, the more Mouse is going to realize there's not enough time for them to go anywhere else but this lower bomb site. Well, a little bit of gap there as well for JDC to watch, and Exertion is making a flank around the backside, but that gap is actually used in favor of Nikodas regali și că joacă la ora 4 Dallas, deci joacă la 12 la noi. Yeah, you don't have time for any of these fights either. Like, these kills have to happen, and dacă nu se joacă la 12, nu știu dacă o să fiți aici alături de mine, dar ne uităm și la 3 jumate, bine? Nu m-am uitat la orice cu furia, dar am văzut începutul puțin și ultimele runde unde pana mea, gen, chiar unde am văzut vreți să vomit, au fost proaste rău rundele alea, gen, mai aveau furia aia un molotov, au fost goluri proaste acolo date la, nu știu cine e la ucis Nico, la dat acolo niște goluri proaste, dar vă zic că au câștigat meciul. Prima parte când au șticat bine n-am văzut nimic, că m-am mișcat. Nu te ține?
Este 100%. I-am dat și eu mesaj, dar nu mi-a... Așa că mi-a răspuns. Mi-a dat like. Deci cred că înseamnă că joacă. Da, e tricoul Mihai. They have gone for the utility instead. So not the prettiest buy coming up here for Fnatic. So slowing it down, it's not going to be too easy to get anything out of that. Ne uităm dacă vreți până la 3:30 dacă stă. Noaptea albă că vreau să văd. Băi, ideea în felul următor, vedem când se pun meciurile pe hârtăvă, după ce joacă și Fnatic Mouse și Heroic ăștia, după ce se pun meciurile pe hârtăvă, vedem, pentru că dacă joacă la 3:30 mai beau și eu cafea pe la 11 ca să pot să rezist. Dacă nu mai beau cafea, că dacă joacă la 12, pana mea, stăm până la 2-3 noaptea, e lejer, adică mă culc direct și nu e o problemă. Bine? He did it in the end. Now JDC's Facem comes down așa? the rotation. Fasher is caught. Bomb plant. Oh, okay, JDC right towards the back of the side. Dacă joacă la 3:30, fac o cafea și stăm, bine? JDC isn't stopping. Dar vreau să stați și voi cu mine, vreau să-mi promiteți că sunteți aici. Bate Dinamo 4-0, îi omoară, vreau să-mi promiteți că stați aici cu mine. Băi, și 10 bărbați dacă stăm până la 6-7 dimineața, facem bonding împreună. N-am mai făcut un loc tur de mult timp, ești bun. Plus că mâine oricum e prima zi după o lună jumate în care efectiv n-am nimic de făcut, atât. Nimic. Adică mâine n-am nimic de făcut, nu trebuie să mă duc la dentist, nu trebuie să plec pe undeva, nu trebuie să mă duc să filmez ceva, nu trebuie să fac nimic mâine. Mâine doar trebuie să mă trezesc și să trăiesc atât. Ceea ce înseamnă că pot să mă culc și la 6 dimineața, nu-i problemă. Stăm cum nu stăm? Bă, v-am întrebat la că stați cu mine, dar văd că răspunde un singur băiat, nu știu ce să zic. Nu știu ce să zic. Nu știu, mă așteptam la mai multe persoane care să zică. N-aveți vacanță sau chiar spun un vot dacă aveți vacanță? Hai că am schimbare pe de mamă și parcă m-au auzit, ești nebun. Aveți vacanță? Bine, nu, stați prima dată, răspundeți dacă aveți vacanță și după care continuăm, bine? E grevă? Cum adică? E grevă și nu mergem? Mamă, adevărat, ești nebun. Definitely been some loud rounds, but the supporting kills around it. Asta între la clasa 12-a? A, deci nu mergeți la școală, nu? Sau mai bine vă întreb, mă, dacă mergeți la școală sau nu ea. Exact with, right? Smoke and a flashbang, so you really are leaning on this AK-47, which is going to get dropped nice and easy by Torji. Utility's going to rein in. They want to prevent the weapon from being salvaged. They couldn't stop it, but another good trade from Torji. And the op is going to step up for one more. It's Forrest's turn to swing out as he gets the AK-47. IEM Dallas? Pentru că nu a apărut jocul. Mergeți la școală și ați asta, nu? Da, deci votați mă și voi de pe chat, votați toți de pe chat, vă rog eu de suflet. This is a round that's very doable for Fnatic. Of course with the AK. Ooh, he's getting peppered down to 13. Has got Mezi now crossing into the open and both of them gone to Dexter. That is now the round done. Yeah, just Mal's throwing bodies at the problem over in Squeak Door and Dexter's the one who's able to finally secure it. Eu vorbesc cu băieții care au vacanță acum și care poate să stea cu mine până dimineața dacă nu se joacă la 12 meciuri. Încă așteptăm să vedem dacă se pune la 12 meciuri. Voi nu uitați, la următoarea am mărit premiile în clan la $2000. Avem periferice de la Logitech, încă inițial cream că o să fie 3 super lights, dar aparent s-ar putea să fie un pic diferit, dar oricum o să fie produse de minim €500 de la Logitech pentru clan, da? Pe lângă asta avem în continuare tombola de 5 cuțite, care cuțitele o să fie minim de $100, deci clar n-aveți cum să nu câștigați. Deci avem 5 cuțite plus premiile care erau, adică mă rog, sunt teoretic peste $2000 dacă puneți și facing points-urile, că și alea valorează niște bani, dar zicem așa, 2000 ca să fie ok, știi ce zic? Da, tricoul lui Mihai, chiar al lui e. Am slăbit de la Fnatic, joacă peste din frate cu Forest. Bă, v-am zis ce am auzit eu, licurile. Faci ăsta e pe făraș. Există șansa să vină un jucător foarte bun la ei, care nu e din Europa. Să vă zic așa, și ar fi upgrade mare la firepower. E ușor să vă dați seama cine, dar cine își dă seama bine, cine nu își dă seama bine. Tot ce pot să vă zic în punctul ăsta e că pe lângă Sprout și Game Legion o să mai susținem niște echipe în sezonul de după pauză, de după player break. And so he can go back through the vent and try and get around the other side of him and maybe use this timing. But Xertion has his teammate down here, Dexter. Bă, nu știu de biletele de la IESF, bro, nu cred că o să fie bilete fizice sau nici nu știu. Nu cred. Bă, chiar da Liquid cu cine joacă, mă, dacă Nitro s-a lăsat? Joacă cu Nitro Liquid ăsta? Concursul ăsta?
trying to make some moves here towards outside. Frozen. Bă, ce-a dat băgat și voi niște like-uri, că adevărat să mă onoșeană. Bă, a intrat o grămadă de lume pe stream, n-ați dat un like, ești de bun, v-am zis să dați like-uri, dați un like, ești de bun la cap, dați și voi niște like-uri. Dacă vreți să stăm până la 3 jumate live, mă rog, până la 6 dimineața. Here we go, Torshin. A chance at the back of the site, but it's a one and done, and JDC swings in from heaven to close on the 14th round. 14-9. A, joacă concursul ăsta, ok. Bă, ar trebui să joace bine Liquid atunci, dacă nu e presiune, sincer. Opa. Very shortly. Yeah, this defense is looking really solid. They've figured it out. Not a whole lot of holes that Fnatic's been able to exploit, and now you have a situation where, as you mentioned, Mal's with so much cash. Boys, struggling to do it once, but you're gonna have to run like 3 rounds in a row to take all this money away. So Mal's feeling așteptați un pic, vă rog, pentru că am primit acces să ne uităm pe stream-ul ca lumea, gen, să avem calitate și tot ce trebuie, dar nu ne mai uităm pe YouTube, bine? Așteptați-mă un pic, vă rog eu din suflet. Doar să intru pe link, bine? All good, suntem aici băgați cu băieții, bine? Nu știu dacă era stream-ul asta, parcă era stream-ul ăsta. 2 secunde, bine. Aha, l-am nimerit, gata. Bun, am nimerit ăsta, asta să mă loghez și pe, de fapt, pe celălalt. Mamă, hai că am prins meciul ăla, e 11-3 heroic, ești nebun. Oricum ne logăm și pe ăla dacă e și aia e. Două secunde. Să-l avem și pe ăsta pe mod. Mamă, se vede mult mai bine pe ăsta, mă, ce aveți, ești nebun. Se vede bine rău de tot pe ăsta. 2 secunde. Pe care surse e comentatorul, mă? Stați așa un pic. Event, and Roy actually gets in front of that molly, so JDC's under a bit of pressure, and he'll rattle a few shots off and get away. He doesn't want to be caught. He doesn't want to leave an opening in towards that B side. Yeah, it wasn't actually as dangerous as it seemed. E ok, par se vede mai bine acum, nu? Did a good job of segmenting the attack, but obviously just the pressure and making the smart play to back up to where he knows he's going to have support and exertion shifting over, and they've held on to the lower bomb site. And Fnatic now once again just kind of stuck in ramp room. You've got control, but what do you do with it? Oh no, the tip of Roy. Mă, se vede mult mai bine acum, ce aveți? E ok acum? Sau dau mai încet? Mai sunt discuțiile între regali și încă o echipă? Bă, din câte înțeleg în punctul ăsta, contează cum joacă regalii aici. Adică, dacă el are o hartă bună și joacă bine, și o hartă bună, un concurs bun, că prima hartă a fost bună, dacă el joacă bine, te pup, Ianis, te pup. Bro, dacă vrei zi-mi acum, bro, nu da mesaje în privat pe Instagram sau ceva, că de obicei astea-s rugăminți de-alea. Auzi, magi și pe mine cu ceva sau ceva, dacă poți să te ajut când sunt live, bro, nu știu. Ce voluntari alea să pup? Asta nu știu să zic, cred că o să fie băieții din Iași. Și suntem așa puțin pe live, că am închis live-ul și am pornit iar, nu? E normal. Mai încet? Bă, putem să dăm fiți atenți ca să rețineți procentul. Acum e la cât? Uite, l-am dat la... e la 30%, da? Să știți că e la 30%, bine? Am că se vede mult mai bine așa, ce aveți și ce bun, se vede tank pe lângă cum se vedea primul ăla. A farmat timp prima artă cu save, am murit de 10 ori în 30 minute și a preferit nu joacă cast. Dar nu de la chestii se pune, credem-mă, castul nu e așa important, adică contează. E vorba că pe Counter i-au omorât în niște runde și în același timp pe Terror a luat câteva fraguri importante, adică l-au omorât pe alea, dar nu scopul ăla în casă când au luat runda aia de pe default. Și mi se pare că a mai făcut un frag în ultima rundă atunci cu Flames, adică... Da, save-uri, dar au făcut fraguri care au contat rundele alea și plus impact pe care l-a avut pe Counter, repet, pe Counter n-am văzut, dar mă gândesc că a avut impact, că n-a făcut câteva fraguri. Hai, castul ăla nu îți dă atât de mult rating, credem, adică... Faptul că ai salvat e cam același ca și cum ai fi, mă rog, nu e cam același ca și cum ai fi murit, dar... Bun. Ne mutăm în partea cealaltă. Ne mutăm în partea cealaltă. Bă,
foaie, ce trebuie să scoatem. Bun. Bă, sunteți 100% că joacă la 12, bă? Sper să ne uităm și noi la Astralis. Păi, bă, frate, deci, stați că mai e pauză, 50 de secunde aici. Deci, următoarele meciuri care sunt acum, și la care mă gândesc că vreți să ne uităm, mă gândeam așa, între, să dăm pe evenimente, nu, să bifăm steluțele astea aici, ca să ne apară doar meciurile importante, da? Bun, mă gândesc așa, la Face cu EG, mă gândesc că toată lumea vrea să ne uite golfe Chargeș? Da, mă gândesc așa, Face cu EG, mă gândesc că toată lumea vrea să ne uităm 4 pe poartă, 4 goluri, nici n-au bulan. 4-1, mama, se face 4-2. Ce mizerie de gol, mare bambirici. Face cu EG aici, cred. Și după care Liquid cu Astralis, cred că asta se merge. Mă gândesc că nu vreți să ne uităm la cu Complexity. Face cu EG, clar. După la Cloud9 Greyhound, mă gândesc că nu vreți să se spargă rău Cloud9. Liquid cu Astralis, da, vedeți cine ce face device. Ultimul meci al Nitro și după care aici ar trebui să avem Best of 3 OG cu băieții, da? Hai să vedem. Mă mut înapoi pe meci, că începe meciul. Ia să vedem. Sunt comentatori aici? Heroic are looking sharp to start Dallas, and they are not worried about their tough loss they took at the major in the semi-final. They're looking to bounce back here at Dallas, and it's looking good for them right now. We'll see if 9Z can put up any fight in this CT side. 5-1 nu se poate. Scenario where the pistol feels like a must for 9Z. Ce ne faceți din voi, omorâți? Bă, cum e posibil? Bă, cu abia s-a dat gol, nici n-am apucat să schimb meciul. P250 out for Cadian and a couple of nades in the hands of Stown. See what Heroic goes for in this pistol. La scorul ăsta se dă forfeit, se scrie semne exclamării FF pe gazon acolo, scrie vine arbitru, scrie dă semne exclamării FF cu spray-ul ăla și ies de pe server, ce mai se pe teren. La ce mai joacă, ești de bun? Ia ce gol de recuperare acolo, bam, mare un 2 la Bulan, sare mingea la asta. Și mamă, ce gol de Real Madrid s-a dat. Mamă, cum îmi place numai mie, ești de bun. Numai golul ăla de Real Madrid, așa îmi place. Bine, suport Real Madrid, dar mai dau și golul norocoase uneori. Ce bilete ai avut, mâncați și gura ta, ai pus 6 plus, ce ai pus? Mamă, ce gol frumos, da, calculat frumos, ia uite, frumos, da. Nici dacă vrei nu știu de asta autogol în halul ăsta. Mamă, incredibil oricum, incredibil. Câinii roșiale! Câinii roșiale! Câinii roșiale! Hai mă, cum sunteți super, mă, băcați. E ok să aude bine chat stream-ul? Fă-i prea încet, că ăsta se aude... Still a man advantage for 9Z. They've got sound cues towards connector. That'll be communicated to David. But can he trade his teammate? The bomb is committed to the A bomb site now with 11 seconds on the clock. Look at Shush trying to force the action here. There's still 2 players. Is there time to plant this bomb? Indeed there is. The CTs are coming though. Da, am crezut din prima zi. Yabi potentially. He's found the one tap from Yabi. Really? 20 HP needs a headshot. They both do essentially. Next headshot. Nu pot să cred. De ce face, mă? But it's only the headshot that matters. Yabi finds it as well. An outrageous clutch. 4 kills in the rounds. And Ia vezi ce m-am păjat cu prietenii ăștia de la Heroic. Are noroc că nu e Mihai. Au noroc băieții că nu e Mihai aici. Ești nebun. Au noroc băieții că nu e Mihai. Au noroc băieții, ce aveți? 5-1, mă, ce se întâmplă, Doamne ferește, mă? Ce se întâmplă, Doamne ferește, mă? And he finds both headshots. I mean, that is just the amount of talent that Heroic have. The fact that he's sigur, mă, sigur, sunteți voi sigur că se joacă la la 12. Not fun to play against, I'm sure. Ia să vedem, pierd aici Heroic la antiecul. Nu este sigură, am înțeles. Struggling right now in this one. Even though am înțeles, nu este sigur. Bine,
They still give you those dominant champion vibes Sherpii in mei. many of their matches. 9Z though are Sherpii mei. mounting Micuți. something of an attempted comeback here on E nimeni his B bomb sigur? site. We've got two very quick flags, a flurry Ah, of că eu ăla e cu flags for argentinienii 9Z, mei. trying to do more. Stoun's in trouble. Bravo, Heroic. Aia, mă, vedeți, mă, Caden's chat? got Dacă pretty erau game-ul range of și this chidau meci. Mac 10 still finding a very fast kill though, and he's rescued the bomb also. Needs to get through to the A bomb site before anybody emerges in that short position. Tags in the back. Nu știu, mă, vedem. Băi, v-am zis oricum, deci dacă se anunță, la un moment dat se anunță, mă gândesc, meciurile, nu știu exact când se anunță. Dacă se anunță meciul și la 3:30, bag o cafea și ne uităm până la 6, bine? Promit, deci promit că stăm astăzi live până la 3:30 și ne uităm până la 6-7 dimineața la meci, dacă se joacă. He doesn't have time to rotate round towards the palace position. Bine, în același timp... Opa. Max on the bomb. DGT's got the Galil. And he's not believing it just yet. He's not going to pick. 10-second defuse coming, really? He needs a big swing here. DGT, he ignores him, but he can't avoid the bullets. And that bomb will be defused after all. I think Cadian was trying to play with the fact that he figured it's very unlikely they have a Showcase, hit române. there, so he's hoping he can just find the right sort of timing. Am dat drumul a 7 ore, vorbește frumos. Just holding the whole time and means that Cadian O și can't Panda, mersi de follow, băieți. Aura și vă pup, până că Andrei vă pup, băieți. Ne uităm la Volt. La ce joacă Volt? N-am mai pus să ne uităm la Volt, cred. O să ne uităm la regali cu OG versus G2, boys. După care meciul următor o să fie... Meciul următor o să fie... Face cu EG. Face cu EG e următorul meci, care văd că s-a dat delay un pic la el. După care, după Face cu EG, ne uităm la Astralis cu Liquid și aia e. Bine, văd că începem... It's great to see you cannot play scared versus heroic. But a fight fire with fire. E BO3 la G2. OG cu G2, da, e BO3. To pursue this, there's Team More in position on that A bomb site. Minute 10 on the clock, what the heroic choose to do. Salut, Jaxy. Am vorbit cu Iulia cu 5 minute, se joacă la 24 ora lui, ora ro, sunt tatăl lui. Yabi and Tessus will be looking for that in the meantime. Poate confirma cineva dacă e tata lui Regali. Păi a zis Iuli, gen, mă gândesc că ar fi el, adică nu cred că ar minți, dar ar fi tare să joace la 12, ar fi tare să joace la 12. Ar fi tare să joace. Mamă, ia vezi și ea prin strai aici. Ia vezi și ea prin strai aici. Chat, mă pun jos să mănânc până să termină meciul ăsta, că se face comeback. Ținem cu una... Chat, vreți să fim oficial suporterii oricărei echipe care joacă versus Heroic? Ce părere aveți? It's a full force fire from his team. Might be a question of damage here. Oh man. Nu se poate. Nu se poate, ești nebun. Ce le faceți, bă, Dinamo, băi? These rounds serve as a warning to the other teams in the bracket. Again, we did mention. Doamne, mai se prezintă la retur. De ce nu dau forfeit, bă, că e 6-1? Ce le faci, Dinamo? De ce nu dau forfeit? Nu înțeleg. Stunner of a shot from Stown, even if it doesn't turn into anything. Great to see 9Z putting up a bit of a fight in this one. I think that's the main thing we were hoping to watch out for in this specific match. Ziceți, bă, chat, devenim fanii oricărei echipe care joacă versus Heroic? Ziceți repede. O să pun un vot, de fapt. Ia mă, ce gol se mai întâmplă. Băi, ce scapă. Mamă, iar a dat Ghezali ăsta gol? Mamă, da. Da, verii mei fundași ăștia, nici măcar nu știu să unghiurile pe care să alegeți pe poartă. Morți aceștia. Mamă, da, ce chef ai, Ghezali, mâncați-i și cura ta. Close to the P250, the job's already done as far as Heroic are concerned. Bun. Started this round with double the score of their opponent. That will quickly Pun un vot acum scurt. Pun un vot acum scurt. Ținem cu orice echipă care joacă versus Heroic. M-am intrat. O să mai și mănânc, să știți, acum la meciul ăsta. Să și bag la Ghiozdan, dar mănânc așa lejer. Niște orange astea în copac. Mamă, s-a văzut taborul ăsta pe cameră, mă? After the nightmare of the first half, he had one kill for a very long time. Now he's got 2 ones next to his name. Mamă, sunteți ai făcut din usturoi astea să moară Jean dacă pomit așa ceva. Da, deci oficial ținem cu 9Z. Hai băieți, hai argentinienii mei.
SS can't dodge that one. Acasă, heroic, acasă. Find the early Mamă, ce boală am pe round heroic ăștia de când l-au suferit la Game of Legends să mor. Really clearing at that mid position. Not one but two Live Macarena, incendiaries adevărat. top mid to make sure no Nu one mai is înțeleg nimic de live-ul there. ăsta. Am primit acces, n-am primit acces. Information. Vedeți, mă, dacă aveam răbdare, dacă mai stăteam jumătate de oră live, primeam acces. Ești nebun, dacă vă vine să credeți. Bine, jumătate de oră, de unde că a terminat meciul și am primit fix după meciul regali. Dacă vă vine să credeți. Deci fix meciul pentru care am intrat live, regali cu OG, fix atunci am primit acces. Ești nebun. Going for a second kill, maybe going too far, but they still have a man advantage, 9Z. 3 on 2, bomb on a ramp. Down continues to dance and pre-fire. 50 seconds on the clock, there's still chance for a rotation. Still 2 players towards B. Bă, ar fi păcat să nu le dea 7-8 acum, sincer. Pressing forward. Sincer, ar fi păcat să nu le dea 7-8. Să se asigure 100% că... Bă, vreți să vă zic sincer, sunt un fan onest Dinamo. Și la scorul ăsta am emoții, vreți să vă mint? Și la scorul ăsta am emoții, vreți să vă mint? Grenade in connector as he goes for the open plant. Trebuie să aștepte pe ăsta din apă. Ăla din junglă stă ascuns, vedeți 8-ul cum stă ascuns, e urcat pe peretele acolo, se așteaptă să fie unul băgat peste junglă. Uite, s-a dat jos de pe perete, a făcut strafe. Mamă, dar ce face trai ăsta. Lucadiane, mâncați-și curatancă un concurs la care iei biletul. Ce face bă Cadian ăsta, bă? Maybe that's why Cadian tries to stick with the AWP when he can. That spray was off, man. Unfortunate, because he had every advantage there. Padian. And I think Stown, I think he threw that nade to connector and tried to plant as it blew up, maybe to just try and make it so that it wouldn't be heard when he planted the bomb. Didn't look like 9Z tried to spam through, so maybe that was effective in getting the bomb down in the first place. Cadian just misses his opportunity, and fair play to try. Joint top of Boys, asta vă zic, e comeback de la băieții mei din Argentina. Mereu am fost suporter Argentina, de unde am ținut cu toate echipele care au jucat Versei. Dar n-ai cum să zic cu heroic, ești nebun, n-ai cum să zic cu heroic. Suddenly this game has got a little closer than they probably were expecting, considering how dominant they looked. Singurul care merită acest... Suppose the word momentum nu applies spune hate. Este Staven. Staven mi se pare că nu... E simpatic. Staven e simpatic. Putem cădea de comun acord că Staven e simpatic. Eu vezi mă că se urcă pe ei, mâncați. Mă, dar ăștia pare că n-au jucat fotbal în viața lor, zici că s-au întâlnit acum pe teren. 6-1, mă, mâncați. Ce vremuri trăim, 6-1! Quick B play. Cadian's so low, but Buda's playing safe on this B site. This is the way to do it. Try and buy time. And that AK is delivering, but Cadian still comes in on the lurk. They haven't got that bomb down yet. Yabi e simpatic. Yabi e X-God, mă. Oh, not anymore though. He's spammed down. Fantastic angle from Shush. A forward smoke from the CTs to try and create some space, but Stown will take control. Yabi mi se pare că nou X-God, după ce s-a retras toți ea din a mai fi X-God, mi se pare că Yabi e următorul. You can see the jump peaks from Yabi trying to identify where these CTs might be. I love the patience from Heroics. Down. Bă, îmi pare rău pentru băieții care secures more real estate and DGT is a mile away. Stați-ne să ne pregătim de Champions League, frate. Well, there was a pause and an immediate response from Heroic as they finally get their second round of the second half to head to 13. Yeah, I think Buda did a pretty decent job at surviving. It's just having that Cadian flank was huge. He survives on 2 health on mid initially, and then he takes out that short player. Allows to fully focus on the bomb site, and it really cuts down on the angles they have to be concerned about. NACS-ul nu e foarte ofertant în punctul ăsta, adică nu știu, te duci acolo, dar nu evoluezi, adică dacă te duci la Liquid, asta vorbeam și cu Mihai și cam, adică mă rog. They take the timeout and looks like it pays off for them. Back to winning ways. E un pic așa dacă te duci în America, e ca și cum te duci un pic oarecum la arabi, să zici, știi? Adică, sau te duci în America efectiv la fotbal, pentru că, da, probabil salariile sunt wow, probabil bani ar face, dar ca și evoluție... Simple's probably gonna top frag Nico. For Heroic, I don't know. Pana mea, nu știu. Any given day.
te antrenezi cu OG și complexity acolo, adică nu n-a avut ofertă, nu. Ne gândeam noi așa la un moment dat, ai zis, știi mă, Mihai, uite, că am șinatul, dacă te scrie lichide și ai zis că e așa un pic. Adică dacă i-ar scrie, n-a primit ofertă, nu, nu știu că au făcut vreo oferte lichid momentan, la concurs nu cred, probabil se discută, habar n-am, dar ca idee. În general, jucătorii nu sunt așa a merge în NA, mai ales ăștia foarte buni, decât dacă e un proiect foarte, foarte bun. N-ai ce să te antrenezi, frate. Stai pe alt continent. O, băieții mei, vamos, Naizi! Oare cum știți Naizi în argentiniană sau de unde sunt ăștia din Paraguay? The impact frags as well as the numbers, 16 kills for him so far, and there's a little more to do, but his job is done for this round. Tesses and Cadian versus Max, Try, and David. They're on the site, David rather. They're on the site. Their bomb needs to get planted quick because Max is lurking in that short position. Tesses is cum reacționezi dacă câștigă Dinamo Superliga ca Leicester, jiggling, but didn't show enough to bait a shot out. Băi, sunt cine preferă ce se vede Dinamo rapid? Băi, sunt suporter Dinamo de mult timp, nu mai știe chestia asta, dar în același timp So communicating that bomb plant from the kitchen, the market position rather lining up, and there will be a trade. Both make it onto the site now, but did Try here Cadian drop? It seems someone did as he starts to focus a little lower. Cadian creeping now. The scope will betray Try. Goes for the flick, but Cadian lands the headshot. 14 for Heroic. Perfectly peeking all these angles on the site, giving a shoulder bait, not really giving the fight, just playing for the info. And as soon as they get the bomb down, Tesses gets his gun out just in time to deny that aggression through the smoke. And then they're in a winnable position. Cadian just gets to get back in those apartments. A really powerful spot to be in. He makes the most of it. Ce fericit e Borcea. Have to win this round now. DGT Bravo, bună rundă. will win that first fight towards mid. Out through A, Try will deny Tesses early. Ce-au făcut că ăștia au intrat ca pe face-it, unul a dat rush pe mici, unul a intrat singur din pantă. Zici că splici sau la premium, că se enervează. Mamă, ghost-ul ăsta, David. David! Wow! Alright, David. Scuze, David, că te-am scuze, nu mă așteptam să fii așa de puternic. Scuze că n-am avut încredere în tine. Unul singur e David. Confidence building round for 9Z. More of that, please. Mamă. Good to see. And it does mean Heroic have pretty bad money now. This was nice from Try. Not much utility against him, sure, but really consistently landing shots. Definitely important that he stepped up, and the CT side has been good to him. It's B again from Heroic. Booking it into the bomb site, and Try is in shotgun mode. So far, so good. One shot, one kill. Needs more of that, but Cadian will trade, and that means an AWP is in the hands of Cadian. Quickly given to him by Shush. 3 versus 2. This has been lightning fast. And 9Z can't afford to lose these weapons. They can't afford to lose this round. David now 1v2 with the frag onto Cadian. His sounds will be heard though because someone is here. That man is down, but he can't get the kill. 18 HP for David. Wants to go back, but can't go back and forth too much. There is a kit on the site, almost at the feet of Shush, posting up with that AWP. David will try to delay his peak enough to get onto the bomb site, but it's just not possible on this occasion. Heroic will move to match point, and despite his best efforts, 2 frags in the round won't be enough to stop Heroic making it to 50. Da, mă, că am uitat că am căști acum, că de obicei nu putea să mă întorc, aveam căști cu fir, am uitat că am căști pe ales acum. Altceva, trying to boost Try up towards the B apartments, which is why he's in such an awkward position. But I think they missed the boost initially, so he just kind of got stuck in a terrible position with the AWP, where you're sitting at Van, you're getting run down by pistols. It's a really awkward position to be in. And those B site plays have been pretty effective for Heroic. Just been able to drag them over the line. David gave that a really good go with some clean kills, but not meant to be. And Heroic have themselves a map point. Da, a jucat regali, a bătut, a câștigat. A câștigat regali. Bă, din câte am înțeles, au zis 2 persoane. Bă, cred că a intrat taică-sul pe live, nu știu sigur, așa a zis că a intrat taică-sul pe live. Mi-a mai zis un băiat că a vorbit cu el și l-a spus că joacă la ora 4, ora Dallas, care înseamnă ora 12, ora României.
Doamne ajută să joace. La 12. Dar repet, și dacă joacă la 3 jumate, tot stau pe live, că de-am și dat drumul la live. Grenade hits the wrong side of the wall. Grafica pentru calul de la SL mi s-a părut mai frumoasă, bro. Pana mea, grafica de la SL mereu a fost aceeași, adică nu au schimbat prea mult la HUD. Mi se pare că e un HUD ok, complet, îți arată multe hărți, adică la începutul unde îți arată veto, tot ce trebuie, mi se pare un HUD complet, adică nu e nevoie să schimbi ceva ce e ok, adică doar să schimbi HUD-ul de dragul de a-l schimba, adică Blast a zis că și același HUD mereu, doar că l-au schimbat acum pentru Major, atât de tot. Yabi trying to do what he can, but a kill feed like a free-for-all deathmatch server. Down to a 2-on-2 then. As Heroic are on the bomb site, and now Try finds himself alone. TSS will head towards the A bomb site. Where does Try go? S-a pus pe HLTV? E pus pe HLTV la 12, gata? Let's go, boys, let's go! Doamne ajută că nu mai voiam să beau cafeaua, da, ești de bun. It won't be enough. Heroic just too strong, overwhelming on Mirage. Lasă-mă că e bine așa, ești nebun, lasă așa că e bine așa. Bun, boys. Deci s-a pus pe HLTV, a plecat ad stream aici, a plecat ad stream, ne uităm la meci. Bun, întrebarea e felul următor, chat. Momentan s-a terminat Heroic cu 9Z, se joacă, punem la face cu băieții, aici ne uităm la face cu EG, da? Nu cred că vreți să ne uităm la Cloud9 și băieții, bine? Ne uităm la face cu EG. Ne-am pus aici frumos stream-ul elegant, uite, apărăm aici la viewership, bam, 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 bam. Bun. Deci avem OG cu G2 la ora 00 în 2 ore și 20. Până atunci mai avem 2 meciuri de văzut. O să ne uităm la face cu EG. Stai să vedem, ăsta e SLB. Bă, SLA e înainte, mă, SLA e înainte. SLB. Orice ar fi trebuie să ne uităm la Liquid cu Astralis. Deci orice ar fi trebuie să ne uităm la Liquid cu Astralis. Eu zic că e posibil să înceapă și după ora 12, un pic după ora 12, dar vedem. Vedem. Ne uităm aici la ENS cu Complexity, chat. Până începe... la ENS cu Complexity până începe face cu EG, că mai durează la face cu EG, mai durează 13 minute. Vreți? Dăm la ENS cu Complexity și după ne mutăm la face când începe? Au fost scumpe drepturile pentru EMU ăsta? Bro, la SL nu plătesc nimic, dar în același timp nici nu pot face reclamă. Adică reclama pe care o am acum pe ecran, teoretic, la Clan, e reclamă la platforma Faceit, să zic așa, adică la modul, nu e gen, SL și Faceit sunt același lucru, înțelegi, în momentul de față. Dar n-am voie să pun reclame sau alte chestii, știi? Bun, hai să dăm aici să ne uităm la meci 2 secunde să deschidem link-urile astea. Pe care ăsta e pe SL TV, bă, pe SL ar trebui să fie ăsta ia. Ia vezi că au plecat interviurile. For Dallas, I'm actually pretty happy with my form right now, but before I don't know. Mamă, dar se vede mult mai tare stream-ul față de B. Jur. I've been struggling a little bit and it's been pretty difficult as an individual sometimes, but we just gotta keep practicing and ironing things out. But yeah, in the past, definitely disappointed because had a really good start of the year and it went kind of downhill. But we just have to just keep working and figuring out what's going on and do better, basically. Fight your way back up, mate. You will do, that's for sure. Now against echipe români, OG cu regali atât. You have a stand-in. Da, mă, la asta n-am plătit nimic, mă, n-am plătit nimic la asta, n-am plătit nimic. Doar la Major am plătit, atât. Și sunt în discuție acum și pentru următoarele 2 Major-uri. Să rezolv cu drepturile. Și acolo să trebuiască să plătesc, dar tot ce a semnat SL a fost gratuit. N-am plătit niciun cent. Regali este din da, dar dacă joacă bine, nu se știe niciodată. Let's see how it works out for Grim and Complexity. Let's see if they can get the job done. Thank you very much, mate. That's the Grim side of things. What does Grim have on his palette, Yenko? You look pressed about this a little bit. Well, I think he had a rough time in Liquid, right? I think he was one of those up-and-coming players in the NA scene, right? And then you get forced into a role that doesn't really fit you. You're more of a supportive player, and in Complexity, he's been able to let loose a little bit more, have some of those star roles where he can actually have some impact. And yeah, you could hear from him a little bit inconsistent this year. Started off great. Katowice was a positive sign for Complexity, but unfortunately, from that point on, not really. La Major am plătit între 1200 și 1800. Yeah, it's been some time since Katowice, hadn't it? Euro. It's been a few months. Yeah. Nu pot să vă zic exact cât, dar cred că vă dați seama cât am plătit, bine? Vă dați seama cât am plătit, bine? Special am pus sumele astea ca să vă dați seama. Dacă am zis să întreg cam cât e, bine? Am mai să stau pe un live, dar nu e neapărat ceva important cu lucru. Dar am explicat că a fost ultimul major, a fost plăcerea mea și bineînțeles și următoarele o să le
like when you practice in these situations, Yanko, I'm sure you have more experience with this, where it's like you're going into these tournaments and you know you have 2 back-to-back, and it's with a stand-in both times. Like I was the stand-in. You know, but it's like at that point you're just trying to make best of. Ca income direct, adică tot ce înseamnă bani din vizualizări, nu cred că am scos banii, dar oricum n-am fost pe acolo, adică eu în general nu iau în considerare banii din vizualizări și având în vedere că am live-urile limitate și nu pot să pun reclame pe ele și așa pentru că e Counter-Strike, dacă aș fi avut live-urile și cu reclame și cu YouTube Premium sau ceva, probabil eram acolo, bani pe bani, pe vizualizări, așa probabil am ieșit un pic în minus, dar nu contează, e relevant. E relevant. Schimbăm ora de la meciul de la ora 11, logic, îți dai seama, nu pot să cred, oricum 6-1 mi se pare absolut ireal. Mi se pare ireal. Ireal mi se pare. Ia vezi, du-te bă! Hai că te-ai dus Nelus roșu, n-are viteză. Ia vezi bicicletă, mâncați! Vezi că nu era rău, ești nebun. Nu era rău. Treci de toate meciurile sau ai chef de închis să pun 100 de coco așa rapid? Bă, Napster, dacă ai cu tipă cont la 100 de coco, poți să-ți fac înainte să înceapă meciul lui Regali, o să fie pauză probabil. Dacă vrei, dacă nu, nu să fac. Bă, dar trebuie să înceapă meciul ăsta acum, mă. Ar trebui să înceapă în complexity acum. I wouldn't buy or sell, I'd say hold the stock, right? I think for them at the major, look at it, I mean, it was a lot of live by vertigo, die by vertigo, right? Won it in their opening game, lost it in merge la lichid că pleacă în intru și e când are gâlână. So in the end, dropping to NIP in the best of 3, you would have wished for them to do a little bit more. Yeah, and looking into it a little bit more is exactly what is meciul Regali la 12 noaptea în 2 ore. So what is Snappy saying? Meciul cu G2. Până atunci ne uităm la Facebook. Nu, vezi că mi se pare un... Bă, chat, vedeți că față de Europa, uitați-vă la fața lui Snappy, nu vi se pare că e un pic obosit sau sunt eu nebun? Nu mai are să prins de dramul returul, luați 3-0 la masa verde și tu se califică? Mamă, adevărat, ești nebun. Ar merge la masa verde, jur. Regali vs Monești să fie interesant, dar amândoi sunt tineri. O să fie interesant. Au apăr handul G2 că sunt echipă și Regali doar stand-in. Am văzut că pe Tero au avut probleme pe Inferno, dar nu se știe niciodată, doar best of 3. Da, e oboseală, mă, ce aveți? Gândiți-vă că acum e 9:41, ei joacă primul meci și te pun la cap. Crește că joacă până la 3 dimineața. Nu e așa ușor cu jet lag-ul ăsta, fără mișto. And in terms of ends right now, you guys have the ability and the players to go far. We see you can make some deeper runs. Era casinoul ăla dubios, ziceați voi, de la chinezi, nu? Sau mă rog, a zis voi că e casinoul, dar nu se știe dacă e sau nu. Ce bară dat arge și las, frate. We were in what 3 finals, IEM4, IEM Dallas and also ESL Pro League. Ar să cine pot să-mi îmbrac și eu caloriferul ca al tău? La ce te referi? Te referi la culturul casei? Bro, oricine face mobil, adică un riflaj, se găsesc riflaje de calorifer la comandă, pe mărimi, sunt mai ales dacă e un calorifer ăsta normal. Se găsesc pe ele, nu știu, habar n-am. Deci n-am făcut special că nu erau la fel la amândouă. Care e mai bun la CS, Casemiro sau Neymar? Neymar, e mai bun Neymar. E mai bun Neymar, cred că are și level mai mare, cred. The great in-game leader that is Snappy. Now, you have to give some props and some credit to the idea that he has used the tools he has in his arsenal pretty well up to this point. Yeah, but you need to hear what he said about, trying to be professional at all times, and no matter how much sleep someone got or how much someone slept, it sounds like some players didn't have enough energy in some of the games if they had to play early, right? They're like, oh, I'm a little bit tired, and then they're not talking as much, despite what, whether it's the performance coach or the head coach or the rest of the team trying to do. For me, that's always inexcusable. Like, you need to come ready to play. I don't care if you slept for 3 hours or 7 hours, at that point the adrenaline should start flowing a little bit as well. This is not an individual sport, it's a team game, and you're letting your teammates down if you're showing up and you're a little bit lazy and you're like not in the mood, whatever. Get yourself in the mood. Right now, Trace. Right now? Okay, let's try this one. Watch, go. Se întâmplă,
They say that everything is bigger in Texas, and for our Codex players to watch, they need to make bigger impacts if they want their respective rosters to see success. The start to the year got us excited about Grim again. He came in with new motivation, talking about extra hours in the server, and was fragging out like mad. But recently, the hard work paying off can't be seen. He's fallen far from where he was, but could the home field advantage be what he needs to deliver once again? Nu, eu vezi, l-a băgat, l-a cartonașe, băi, la băieți. Nerds has been firing on all cylinders ce mă, îi sparge cu putea, even when the team is lacking, he has been the consistent dominant force. Câte mașini credeți că a vândut Nerds ăsta la Vita în chat? Zice sincer, înainte să fie jucător profesionist. Ce părere aveți? Ce fel de Samsar vi se pare că a fost? De treabă sau țepar? A? E genul de Samsar țepar sau onest? Well, someone's getting screwed, and I'm talking about this screw gun, the drill going on behind us. Got him off guard. He got a big smile on his face about that. Nonetheless, we look at what is a best of one, guys. There's really no way to sugarcoat it. Affording a slip up here is not something that either of these teams want to do. No, and we're going to see exactly where the veto goes. Complexity probably have a pretty limited map pool, and that's why they're banning Anubis. Sonic's just never played an official on it, and we are going to get Nuke. This is actually one of the old JT specials. I will still favor Ents on this one, but it's one that actually Sonic has a lot of comfort on. Sure, his role is changing slightly, but it's one that was just such a staple of when he actually did play competitively with this core before. They could have gone to Ancient if they wanted to, if they wanted to maybe make Complexity a little bit more uncomfortable, but there's not really a reason for that. You can just play up to your own strengths as well. Is there any excuse me, wow, English. Are either of you going to put your hat on the Complexity side, or what are you thinking? I'm not going to put my hat there, but I think it's like a 70-30 game. Oh, okay. In favor of Ents, So there is a chance, and that's what we're looking at. Maui, just save it. I know you got a take. You want to get it out there? Just that Grim's gonna pop off. That's a take. Grim's gonna pop off. That is a microwavable take right there. That is exactly what that is. Thank you so much, guys. I think we're ready to get into it. We're going back to Nuke. What was that? Oh, okay, yeah. Makes sense. We're going to Nuke. We're doing it with Sponge and Machine, I think. Guys, you over there? Yes, sir. Sorry, just getting some construction work done. Băi, m-am notat și mă necrân începe face cu EG. Vă că aici se trolează rău de tot. Don't tell the unions around here, Alex. We will get it with big fines for us. Doing some construction work. I'm having troubles like Traces with the I'm gonna have trouble constructing sentences today. I'm not gonna lie. I feel like I haven't got my wits about me yet. Are you jet lagged? Jet lag counter. You add it for yourself here. Jason's got a Euro jet lag counter in a notepad. You're gonna be number 3. I mean, we'll see. Let's just hope that the coherent sentences flow as we look to bring you the show that is. Any horse in particular you're backing, Maui? Hoping to see a big one out of Grim. I think he was just hoping for anything from American stand-in. Going into Nuke, a very technical. I'm sure it's a JT man in the middle of your screen there, special, but Sonic. One of his right hand de ce spamezi majorul e mai mare decât Dallasul? La ce te referi? Ca și price pool, da, normal. Majorul e cel mai important concurs. Well done. That does paint a picture. Yeah. So Sonic, you got to play like Hauserk or better. Ia ziceți. There you go. Yeah. Okay. Well. Cum e în partea cealaltă chat la Face? Să încerci când începe, că trebuia să înceapă la 50 acolo, dar aici văd că s-a lungit până la 47. And feeling fine with the Kevlar as well. A nice combination for that first fight. And now chipped away at with that exchange. Văd că Face e pus la fix momentan. Fang loses his head. E pus la 22-0-0. Catching all the action for us. JT about to be overwhelmed here. That's the kit, that's the leader, and he's surely out of there. Good response as they build upon it. And just like that, it's fallen in it perfectly into play. Sloppy and Grim relatively helpless. They've got top sight on lock. Deja e și ok. Pare Gemini de la down. Ce Gemini are de la 1? Ca să fii mai sigur, Jax, crezi că arge și Barcelona să stea acasă să se întoarcă? O, frate, de tot am emoții, nu o să mint. Ar merge un 7-1 să fii sigur. Dar de ce nu dau forfeit acum la retur Dinamo să piardă 3-0? De ce nu se prezintă? Că la 3-0, pana mea, știi ce ai câștigat 6-1 în primul meci și ca și calificată, nu? De ce riști? As I said, you just click as fast as you can. Now that's not verbatim. I don't know exactly. It was probably even in French. But what Mr. Dan Madiscler let us know was he was spamming, spamming the Julies. And he makes it look very easy, but the speed by which he makes those guns pump out the 30 bullets is unique. Cum e, frate, cu rușinea mor de foame. Off to a great start.
not going to be seeing any. Nu pot să cred că la anul o să merge și să vedem meciuri în Liga 1. Nu vine să cred. Cred că joace tot parcul de triumf, nu cred că joacă pe național. Definitely not in these deco rounds. I don't feel like the Julies make ce faci Dinamo, băi? 6-1, bă, mâncați și gura ta. Aștept să termine meciul să pun prescreen pe Flashscore pe Instagram să scriu acolo. Lăsați-ne să ne pregătim de Champions League. Mamă, aveți Antie cu curaj și invent incredibil. And well, yeah, that should be just a round done. Okay. Anyone gonna die? You reckon? You want to learn about the Dallas Cowboys? You know, I do, because we're in the home of the Cowboys. All right. Well, and this is a complexity zone. Primesc amendă și suspendare dacă nu se prezintă. Stil amendă, suspendare, dar joci în Liga 1, nu? What's the funnest fact you can find? Well, the first fact that I found, I don't know if it's the funnest. Descalifică de amendă și scoate de juca. Dar unde scoateți toate astea? Ești bun, e un 3-0 scurt. Hai, ți întârzi autocarul la meci. 1966 to 1985. Nu pot să cred așa ceva. And a fun fact. Nu au voie parcul de triumf? De ce nu au voie, mă? Everybody put your cans in the air, and there it is, all five staying alive. 2-0 for Ents. Da, mă, nu știu, mi se pare că e din ce în ce mai meta. Dacă nu nimerești gen stack-ul la anti-eco, să salvezi direct. Oh, that's easy. It's like, you know what, if you imagine a horse and a donkey. Așa e în regulament incredibil. Boys, la ora 12:00 o să înceapă OG versus G2, da? Vreau să stați alături de mine să ne uităm la meci, bine? Avem două best of 1-uri de romani până atunci, Face cu Egâi și Liquid cu Astralis, după care ne uităm la G2 cu OG, da? La ora 12 noaptea. 12 noaptea. Dinamo l-a dat 6 goluri într-un meci de Liga 2 și a desfințat-o pe Argeș de Liga 1. Bă, frate, Dinamo a ținut, a făcut, deci voi trebuie să înțelegeți că Dinamo, în momentul în care a pierdut la început, tot a fost așa o strategie ca să nu-și dea seama adversarii că de fapt echipa e super bună și așa. Au pierdut barajul intenționat, cu toate meciurile importante făceau egal, că nu erau în stare să dea gol. Totul era făcut intenționat, frate, saving strats. Ei practic salvau scheme, frate, salvau scheme de-astea pentru Liga 1 și la baraj. Auzi că nu mai au ce să salveze, au arătat tot ce pot, 6-1 și gata. Și aici pornește hegemonia. Trebuie doar să mai reziste în Liga 1 3, 4, 5 ani să crească copiii lui Borcea, ești nebun, că după e rezolvată situația asta, liniștiți. După ce au crescut copiii lui Borcea, ai două echipe mâncați și curata. Dai seama, o să ai lot ca Real Madrid. N-ai ce să... Looking to try and find an upgrade. Hello, Galil. Not bad. You take that. They've given that one over, haven't they? Yeah, some players rocking a hoodie. Not sure about long sleeve. Frate, credeți-mă, tot a fost calculat. From OG, he's without his bag. A couple people have been having a tougher time. That is no fun. It does become the silly season. Some people really struggling to get their luggage to where it needs to go. But de vineri, bro, de vineri. Se joacă luni, marți, miercuri, adică o să facem stream-uri de-astea mai lungi așa până luni, marți, miercuri. Joel e full liberă și e și 1 iunie. Joi oricum v-am spus că ne vedem în Băneasa. Aveți așa căști puse la bătaie, telefon pus la bătaie de Samsung, căști de asemenea, încă nu știu ce telefon e, S23, dar nu știu dacă e S23, S23 Plus sau S23 Ultra, de-aia zic, adică puneți 23 să zicem, că vedem exact ce versiune o să fie, bați. Căști bațuri și după o să ne jucăm FIFA 1-1 și am spus că cine mă bate o să am o cutie de... Am găsit eu o cutie la vreo $25-30 care are și cutite pe hellcase și cine mă bate deschide cutia și păstrează skin-ul. Asta dacă știți să jucați FIFA, dacă nu știți să jucați FIFA, stați frate acasă, ești nebun, că nu vreau să mă joc cu FIFA. O sparg, glumesc, mă veniți și de vorba acolo în Băneasa, dacă aveți timp, pe 1 iunie. Când de la 12 la 4 în Băneasa. No one overstepping ahead of it, so we're going to see if they can get anything extra out of these Mac 10s. This is somewhat of a bonus in that respect. Well, they have actually found a bit of a gap here for the AWP to poke through. So, slight da, deci o să fie așa, o să fim live. Bă, mâine nu știu, să văd în funcție de ce face regali acum, depinde cum joacă mâine. Mă gândesc dacă să dau iar drumul de la 5 să ne jucăm 2 meciuri și să ne uităm după la meciuri. Dar cred că așa facem ăștia la fel, ne mai jucăm un pic la clan, că parcă vă place cum știu la clan sau vreți să dăm direct drumul la meciuri? Parcă mai și ca aici eu măcar un meci. Așa să dăm un meci, să facem un rage scurt la clan. Cred că e bagher pe cutoi pe Brezu, cred că îmi fac echipă cu băieții aia, că par promițători și eu măcar vorbesc. Cred că o să fie noua echipă de la ora 5, dacă mai câștig un meci cu ei mâine, la clan,
O să fie din nou 9 stack la ora 5 ce aveți. Potoi, Brezul level 600, Potoi, Cosmin mare codat. Cine mai era în echipă? Wow. Soarta a avut Sampire. Molly will capture him away. And Floppy partners up with him for a bit of a potential investigation of main. Doesn't look particularly. Boys, nu uitați să vă jucați. Bă, luna asta dacă apucați și dacă aveți timp și n-aveți nimic de făcut, dacă aveți timp luna asta, băgați un meci la clan, frate, până pe întâi. Adică azi, mâine sau poi mâine. Jucați-vă un meci full, că după o să fac extragerea și să vă pară rău dacă nu v-ați jucat un meci în clan. Că pana mea e tombolă de 5 cuțite dacă te joci un meci, minim un meci. Adică o tombolă de 5 cuțite, easy peasy. Ești nebun pe lângă premii și tot ce trebuie. Adică ar fi păcat să nu vă jucați. Cleaners you like, and actually, yeah, using the numbers there, some nice finds from Cole. Unable to find a round though. Yeah, dying on the jump spot, that's not the end of the world, right? You're just playing for info. That's what you want to do in these scenarios so you can play as a team there. But it does get interesting. It gets very interesting here. This is how it opened up. A really good kill from Sampires coming out of that squeaky door into the stack. Grabs another here completely blind. You can see in the kill feed. Snappy assisting with that one. And Sampires with 2 more to finish off the round. So dacă e, bă, nu, trebuie să joci un meci, trebuie să câștigi. Trebuie doar să joci un meci la clan, nu trebuie să câștigi. Poți să și pierzi, că tot intri în leaderboard. Ideea este să joci într-un lobby care e full, ca să apare acolo în leaderboard-ul ăla, că eu o să cer leaderboard-ul, și na. Bă, scopul clanului care e? Voi oricum vă jucați stack-uri pe Faceit. Ideea e să vă faceți stack-urile alea în clan cu aceiași jucători, că puteți să dați kick la jucători și vă faceți voi stack-ul vostru în clan. Nu să vă faceți partii să vă jucați normal, vă jucați direct din clan. Că aveți șansă dublă și la premii și la leaderboard și la toate astea. Adică vă jucați și Master League sau un Premium sau un Silver League sau un Gold League sau unde vă jucați voi în mod normal. Da? Și intrați și în leaderboard-ul meu lunar și atunci, na. Easy peasy. Smoke towards Squeak likely delays the ENCE finish. This is just so they're not in a hurry. Ai văzut ce profit au avut ENCE? Dar cum au avut un profit ăsta așa mare? Au alte echipe ENCE ăștia sau cum au avut profit de 2 milioane? Vezi că e singura organizație care e profitabilă, cred. Au printre singure, sunt foarte puține care sunt profitabile. General astea mari. Asus, Heroic au bani, au nevoie de bani groasă. Sunt multe organizații care au probleme cu banii. Mamă, ia vezi că i-a luat Grim. Ai... Gata, prima hartă la Dinamo. Ce să mai faci? 2 secunde, nu sunt și eu atent ca să sufăr un pic, că n-am mai apucat să sufăr de când eram mic. Meciul 1, locație neutră. A, deși al doilea meci să fie locație neutră. Tare, mă. Bă, da, când a fost baraj atunci cu Cluj nu s-a jucat acasă și acum cum s-a jucat locație neutră. Punem story, lăsați-ne să ne pregătim de Champions League. Whatever the future holds, that's, well, I guess to be written. Yeah. But knowing that Liquid are coming in here, a last hurrah with Captain America, that changes the context of this event for them. You look at the big names like Heroic, FaZe, G2, and asta este, bă, o să ziceți că sunt doar euforic și o să ziceți că, domne, e doar un meci, dar lăsați-ne, frate, să ne pregătim de Champions League, dar vă rog eu din suflet. Atâta zic. Locația neutră pentru că Dinamo... A, deci Returul se joacă large, și vă dați seama ce boicot o să fie large și cred că își cumpără dinamoviștii bilete de acum aici, de bun, și se baricadează, se camuflează pe acolo. Bă, doar am zis, lăsați-ne să ne pregătim pentru Champions League, atât. Oh, I see what you're saying. So, Greyhound, Complexity, Mouse, OG, Furia, Liquid, Fnatic, maybe even they've got a sub. So. Well, we had confirmation that there's a change in Liquid. Bă, bănesc că au avut mai mare clasific. Păi da, mă, dar bă, să ai 2 milioane de dolari profit, nu faci de pe un singur jucător, mă, frate, mă. Cred că au luat, au păcălit pe chinezii de aia au scos de pe piept 100%, altfel nu înțeleg de ce. Ia ce a început la FaZe, ne mutăm acolo. A jucat regali, da, a bătut primul meci 16-14 regali. I-au bătut pe Furia. Băi, că era să facă choke-iște de unii, bine rău că au închis meciul ăla. Super important meciul, că acum joacă pe upper, joacă cu G2 ăștia care sunt mari choker, dacă îi bat pe G2, sunt sal direct în sferturi, mi se pare. Încă n-a început, ne mutăm la FaZe imediat asta, stă să înceapă meciul acolo, ca să nu pierdem timpul. Că n-a început acolo, trebuie să înceapă la fix și a zis că ăsta trebuia să înceapă la și 40, a început
început la 7 minute. Au salarii mici, au păcălit pe Sphinx, aduc player ieftini și 6 cifre la sticăre, dar nu cred că lor le-au intrat data și au făcut 1 milion profit. Bă, nu știu, bă, crede-mă, și salariile mici și toate alea, pe lângă salariile alea, tu mai ai niște taxe, mai ai niște astea. Nu ai cum să faci profit 1 milion după. Că ai vândut un jucător și că au dat, nu știu, Vitality 500 de mii, să zicem, dacă au dat pe ăla. La care 5 euro i-a spart Jaxy forța Dinamo. Ce le faci, Dinamo? Mâncați-și gura ta! Ce le faci, bă, mâncava-și gura voastră? Să vezi, mergi la PT 6-0 FCRG și când te-ai trezit era dimineața, Valinistor. Asta e, mă, frate. Ce să mai faci? Mamă, nerd. Trying to hold it for the safe passage of his team, but instead just meets the AWP. Nice opener for Complexity Zorpa and stand-in. Domnule Champions League, că se ține bun, frate. 6-1 Dinamo cu RG și evident că urmează să se facă minunea. Where's the smoke? We're missing one here. Easy rider. Floppy. Toxic Jaxy să nu vină nimeni la băneasa. Deci, atenție, eu încerc doar să... Bă, frate, nu știu că așa bine FIFA. Veniți la băneasa, că o să... Gândiți-vă că în 2 ore ne jucăm multe meciuri. O să jucăm 4 minute cu 4 minute repriza și să pot să mă joc cu multe persoane la băneasa. Și mulți dintre voi o să mă bate și o să dați seama, o să vă dau skin-uri și chestia asta, adică... Pe lângă, repet, pe lângă faptul că o să aveți, deci, la băneasa pântăi, nu sâmbătă, nu știu ce am zis sâmbătă, la băneasa pântăi în iunie, de la ora 12 până la ora 1 o să fie un concurs de desenat pe tabletă și cine desenează cel mai frumos câștigă o pereche de căști, iar de la ora 1 până la ora 2 o să fie un concurs pe telefon, adică fiecare să primească un nivel de făcut într-un joc și cine face nivelul la cel mai repede câștigă un telefon. Easy rău de tot, dar ai voie singură dată, adică nu mai ai voie a doua oară, dacă l-ai făcut din prima cel mai repede, ai câștigat un telefon. Și după de la 2 la 4 dă la FIFA, frate. Dacă știți să jucați FIFA, ne vedem la magazinul Samsung din Băneasa. Știți care e... Nu știu exact unde se deschide, momentan, că... Da, dar o să pun pe story oricum când e. Now, no T-side AWP being equipped here, as we do get both coaches on screen. I'm curious if they want to try something a little bit pedală, nu s-a mai jucat ca Canterbury, nu cred, nu l-am mai văzut, nu știu, n-am mai intrat pe stream. Ce vrei, l-am chemat, l-am intrat tot dacă vrea să joace, dar nici s-a mai jucat ultima oară când m-a jucat cu el, a scris pe chat așa random, l-a luat la joc și mi-a zis că nu s-a mai jucat CS, a vândut cuțitul ăla de l-am dat eu și a luat Eurotrack, ceva, nu știu ce joc și-a luat, adică... I don't think you need to go into the minutiae in that regard. If you're trying to target players, especially with a stand-in in the server as well, you know things are likely to be a little bit different to how they'd be approaching it if Halzerk was here. It's not going to be the fast top play. Lots of util that direction though. And the smoke for a squeaky drop. Sonic aggressive ramp. Yeah. Oh my God, Nerds! He's just got straight into the top side, rips the head off a Grim on the heart, and he's made enough space for them. That force rotates in the wrong direction. Now that bomb is going down. Diho would have loved one. He gets Floppy low, but Floppy calls lobby clear, and the bomb now ticking already. Smoke up on the ramp. On these long-range USPs that have double the headshot range of the Glocks, roughly. Smoke's going into the site then as CT's been left open for the time being. There's another flash to be deployed by Carrigan, who is carrying the bomb. The HE some connection, I think, but the headshots are coming through from EG. So far, so good as Robs tries to fight back if he can with an initial kill. Almost second one. Now Twist is the only man left. 1 versus 4. He's got so much to do. Să vezi chemă la Gonțel, a dat afară pe Gel și că l-a apucat meci fix singur acum pe final. Nu știu ce să zic. Da, G2 cu OG la 0-0 chat. Da, 12-0-0. Stăm live până la 3-4 dimineața, ceva de genul. Even got a rare P2000 sighting on the server with Breezy getting a kill on that weapon. And without a bomb plant, it is FaZe who are in a very poor position. I think Nelan is a pretty good fragger for an IGL, which is something that EG have to work with. Oh, this push out through Palace. They want to try and see if they can sneak a bomb plant here. There's no one playing on the site or in CT. So mi-a răspuns Panții la story, mi-a zis că joacă, că îi bate Dinamo, ești nebun? Dacă vă vine să credeți. A zis Panții, mă, deci Panții chiar a zis, mă, să mor, am conversație cu Panții.
That's a good round for EG. I-a zis că le-a zis că joacă Macarena, știi? Și a zis că nici oțelul nu joacă nimic. Și am zis că la baraj nu bate pe nimeni Dinamo și a zis să-i da asta echipe slabe și la baraj, așa mi-a zis. Lol. Chiar a zis... Și să mă răjeana... Panții, adevărat bă, refresh, ești nebun, long time no see refresh. Chiar a zis Panții, ești nebun. Be run boosting when there's a molly behind the mid boxes, but the standard boost will do nicely and raid. Ce că ăștia acum pe cap peștele la care am făcut review pe canal, episod cu 2 zile. Se numesc Logitech G Pro X2 wireless. Sunt singurele căști pe care pot să le folosesc wireless. Adică nu mai am problema de mă dau în spate, să mă agăț, să mă pot să fac ce vreau. Pa, Karina, pa. Just yet, but against these AKs, man, there is no mercy to be had versus FaZe. Off to the races immediately. Now, they might have money for the rifles, but if they all go for primary rifles here, I mean the main rifles, EG, they're going to have 0 util, more or less. Get them hunting. Cine știi chat că bate la UG cu G2? Ce părere aveți? Ce părere aveți? Ce părere aveți? Breeze will make the sacrifice then and have the FAMAS so he can have some util. Needs that molotov for the beginning. Ne pup caz, bună seara, bine ai venit. Vezi că a plecat boostul în leaderboard. Bate UG lejer. 3 mape să fie indulgent. Bă, nu știu ce să zic, frate. Meciurile astea sunt periculoase. Meciurile astea sunt periculoase. La cum aș ca cu furia GD, clar, chiar dacă aș vrea UG. Hai să vedem, eu zic că o să fie un meci interesant, atâta vă zic. Clar să favoriți G2, n-ai cum să negi asta. Dar nu e ca și cum UG a bătut furia care, mă rog, nu sunt neapărat în cea mai bună formă, dar... Nici G2 nu... Pana mea, să nu uităm cine a bătut pe G2 la Major. I-a eliminat Fnatic. Hai să fim serioși că dacă juca Fnatic versus OG, spunea sus că bate OG, ești nebun. Acum versus G2, ce că n-au nicio șansă. Stați așa că... Mamă, ce bine stă ăsta aici dacă omoară unul. Dacă omoară unul Breeze, a plecat runda. To no avail. Brokey still standing with 4 HP. That might be enough if he can land the headshots. He'll be going for the plant while Twist tries to cover. There'll be a poke from CT. And the bomb's on the floor now. Twist in the clutch. Doamne, cum sunt tenii ăștia să moară Jana, morți rău de tot. De ce nu ținea niciunul acum? Doamne, cum sunt tenii, ies ăștia. Și n-ai zi ăștia și ce runde aruncă cât mai ți le-ai până la 3 dimineața. Bă, real vorbind, și dacă e 2-0 la G2 cu EG, tot o să dureze mult live, tot o să dureze mult. Diferența mare între G Pro X1 și X2 Pro, eu nu le-am folosit pe alea wireless atât de mult încât să-mi dau cu părerea. Astea X2 se aud foarte bine, alea X1 le-am folosit foarte puțin, adică la show match-uri, la chestii, adică... Dar... cum îi spune, mi se pare mult mai confortabile astea, unul la mână se fac așa. Ceea ce te ajută foarte mult. 2 la mână le poți conecta la mise, ceea ce mi se pare absolut genial. Și, nu știu, parcă sau, nu știu, bine rău de tot, nu știu, bine rău de tot. Gen. Ascult muzică ca un turbat, nu știu, îmi place mult rău de tot. Și cantorul mi se pare că s-au de clean, adică chiar... Cred că ori, nu știu, ori au luat ceva de pe la Astro, că, sau nu știu care e faza. Chiar se aud clean, adică m-am uitat la o grămadă, m-am uitat și la o grămadă de review-uri, am zis, bă, poate sunt eu biased așa un pic, știi, pana mea, dar toate review-urile zic numai, singura downside pe care l-am văzut la toate review-urile e prețul, că, na, e prețul care e, dar... La ultima mașină ți-ai luat? N-am luat nicio mașină, bro, am aud eu din 2013, e tank, ești nebun. E tank. Să vedem de București, să vedem pe regale cum îl omoară pe Monesi. Nu cred că o să joace OG Mirage sau poate Decider, da. Ce preț au? $250, încă n-au apărut în România. Apar într-o lună în România. Bă, repet, eu sunt super mulțumit de căști, adică chiar sunt super mulțumit de ele. Din nou, nu sunt obligat să le port sau așa, dar puteam să stau cu Astro, cu fir, dacă nu-mi plăcea asta, dar chiar se aud marfă, chiar îmi plac.
nice little note there actually that Rops drops his smoke to twist because 6-1. Ce le faci din amă, mâncați, curat. Oftentimes over towards Palace. Știu că scăutai mașina. Bă, încă sunt așa, încă mă gândesc dacă să-mi iau mașină sau nu. Sincer, adică, nu știu, poate late summer, poate spre toamnă încolo, dar vara la cum e vara așa, având în vedere că IESF-ul ăla în august care o să blocheze vreo 2 săptămâni, înainte și Antoldu, nu știu ce să zic, adică nu cred că... Poate în toamnă, dacă o să fie o perioadă asta mai liberă, fără chestii, dar vedem, nu știu, nu... Sincer, cred că dacă aș avea o pe mașina asta, să mă Jana de... Nu știu. Nu cred că... Hai că am mers așa cu modele mai noi, i-am condus și mașina lui Tibi, i-am condus și mașina lui Mad, că au S6 și A7 2020-2021, mașini noi, îți dai seama, ultimul model și așa. Marfă, dar... Ara mea, și asta are încălzire în scaune, e automată, deja n-am ce să... Nu știu, nu... Să te-a pus un vlog într-un video? Păi da, mă, dar m-am pus în video ăla cu seria 4 ăla aici, care ăla nu e al meu, gen, ăla am avut 3 zile. S-a lansat modelul ăla atunci la mine pe stream, a fost o chestie cu BMW super drăguță, știți că am făcut eu videoclipul ăla cu torbratul. Și atât, adică, am avut mașina aia 3 zile și mi-a făcut Liviu niște poze la un moment dat, nu știu, ne plimbam cu ea într-o seară, am spălat-o și așa, și avea apa aia pe ea așa. Era un pic de ceață și ia să fac niște poze. Și eu și marfă pozele alea, și de seama, l-am aruncat direct pe Instagram. Și lumea pe aia mi-a zis că iau mașina aia, dar m-au și întrebat niște aborați la un moment dat. Că bro, cum mergi cu mașina asta, n-ai seria 4? Zic, n-am avut niciodată seria 4, zic. Bine, am fost și un pic român că am pus poza aia cu mașina, dar chiar era marfă poza, adică nici nu putea spune descriere. Nu e mașina mea, că era prea așa, adică majoritatea care m-au urmărit pe stream, știți că nu e. Am dormit în ea 3 zile, a fost marfă. Asta este. Deci jucătorii pro joacă cu 2 rânduri de căști, semne exclamării, 2 căști. 2 căști, așa trebuie să semne exclamării, 2 căști. Mamă, vezi nade-ul ăsta care nu e rău. Bă, da, jur că de fiecare dată când joacă NACS mi se pare atât de haos tot ce se întâmplă. Foarte dubios modul în care joacă. Ăștia au niște protocoale de-astea foarte ciudate. O să spui Android Auto Jaxi. 100.400 de lei am văzut și pe B8, desigur e și pe B8,5. Nu știu, frate, că n-am văzut ceva să arate marfa, adică am văzut doar chestii care arată așa, un pic. Eu oricum conduc o singură mână, nu știu, m-am obișnuit să mă uit pe telefon la semafoare sau la chestii. Plus că eu oricum mă uit în București, îl folosesc în mare parte doar să văd traseul de acasă, că după că am știu unde trebuie să ajung cu orice traseu, nu prea mai are. Doar zona aia, Rahova, Ferentare și în rest sunt puține zone pe care să nu le știu. În rest le-am făcut pe toate. Da, nu, adică pe noi am pus pozele cu mașina atunci, doar că, repet, mi-a plăcut mie. Adică erau foarte frumoase pozele, mi s-a părut așa că au ieșit, aveau un vibe așa mișto, dar nu. Joacă regali într-o oră și 49 de minute. Ai văzut că dacă am spamat pe YouTube cu FreeJaxy, nu mă, s-a ocupat băieți, s-a ocupat și băiatul ăsta de un manager cu care mai vorbesc eu de la Faceit. Le-a dat pocuri și toate alea. Am dat și o mail-uri, mi-au răspuns, a fost tank rău de tot, să rămână rău de tot oricum. Au răspuns. Deci bă, și rău, îmi pare că dacă răspundeau cu o oră înainte, ne uitam și la regali și nu mai închideam live-ul. Dar nu contează că ne uităm acum aici de bun, am zis, până la ora 12, stăm live mult. Deci având în vedere că am dat drumul la 5, dacă stăm până la 3 dimineața, sunt 7 ore de live cu 10 ore de live. Aici, noi suntem part-time streamer, suntem full time. De acum ce mașină de zi? A4 2013. Mă rog, fabricat în 2012, dar pe cartea apare 2013, deci 2013. Nu, e facelift oricum, e modelul ăla până în 2015, cred. Parcă din 2016 a apărut următorul model. Bă, Serchia nu are echipă momentan, dar probabil o să-și facă o echipă momentan la acest stăi. Nu prea cred că o să le ia cineva acum, că nu prea rup gura târgului, probabil are și pretenții salariale destul de mari. Are și destul de mulți bani de la ei, găsitul ăsta, deci, na, ar putea să joace direct la CS2 când vede care trebuie. Aveți Ghost, cred că îl omoară Nilan aici. Uite-l pe Nilan ăsta ce face. Se uita așa. Hei băieți.
Prime Astralis back vs Liquid. Următorul meci e Astralis cu Liquid Chat și după începe regali cu G2. Dați-i voi cu mașina la... Eu automat la B8, am zis că nu stau mai... Bă, am o problemă cu cutia. Nu știu dacă volanta face parte din cutie. Volanta trebuie să o schimba, a fost destul de scumpă. Pana, a schimbat și EGR-ul, astea ar fi piesele care nu sunt consumabile. Restul au fost consumabile, adică am mai schimbat niște astea pe la rost, pe la chestii, dar... De volant oricum, de când am luat mașina, având în vedere că avea 200 de km, 200 de mii, deja se simțea că în anumite, în funcție de în ce poziție pornea, mai tremura în mașarier sau de-astea, adică am tot amânat 4 ani să schimb, până când mi-a zis la bă, schimb-o că după să faci alte probleme. Și mai aveam o problemă cu check engine-ul, că nu știu ce, era o țeavă de la EGR, ciudată, și a trebuit să schimb și EGR-ul la rest. Volanta face parte din ambreaș, ei, atunci ce proastă cutie, nu știu. Nu mă pricep. Am făcut un clip oricum cu banii pe care am băgat în mașină, dar am băgat când aproape nu mai mergea, ești bun deloc, mai bine nu mergea. Mergea, dar băteau toate alea, eu am dus-o pentru, îți dai seama, doar pentru un rulment aparent. Da, da. Ai vrut doar următorul n-ai schimbat? Bă, pana mea. Pe tine merită regali o echipă de tir 1, ți se pare că are o formă cât să facă față la 50. Bă, n-am și care meciul trecut, dar nu poți să-ți dai seama după un singur meci, frate. Trebuie să vedem tot concursul ăsta. Să vedem, poate mai joacă încă un concurs, adică la modul... Și un concurs... Nu poți să-ți dai seama exact ce și cum, adică poți prinde și un concurs super bun să zici da, joacă super bine așa și după care să nu fie, dar poți să joacă ce prost și după de fapt el să joace bine, depinde, adică, na. Dar... Dacă continuă să joace cum a jucat cu UG ăștia, să-și facă treaba, zic că cu Furia, zic că o să fie ok. Deche, na, cred că ar trebui să joace un pic mai bine decât a jucat cu Furia, dar na, având primul meci, mi-a zis că nu s-a uitat la telefon toată ziua de emoții, adică understandable total, îți dai seama. Dar ar trebui, cred că să joace un pic mai bine decât a jucat cu meciul cu Furia, ca să-l ia în calcul, să-l arunce pe Dexter. Mai ales că dacă echipa e un pic Flames ăsta pleacă, echipa e un pic așa, poate profită de șansa asta. Vedem acum cu G2 o să fie un meci important, cu presiune, cu tot ce trebuie aici, o să... Dacă joacă bine aici, deja nu o să mai zică nimeni nimic. Că dacă și cu parcă și cu astea. Dar momentan e greu să stai cu părerea după un meci. Mai ales când eu n-am văzut toate rundele, adică... Da. Bandurile, de ce dai hai la oameni, bă, frate, bă? Că și mi-o părere aici că Dinamo se pregătește de Champions League. A jucat și în City, da mă, dar la City acolo nu au jucat versii de tier, nu? Aici are referanță strict la adică nu mai trebuie să-și arate regalii forma la concursuri de genul de-astea, City-uri și chestii. Că acolo e evident că și Copenhagen Flames a jucat bine, e evident că joacă bine și are nivelul necesar. E vorba strict de tier 1 aici. De-aia zic, nu de alea, că la alea pana mea a câștigat 4 CT-uri de alea. Să fim serioși, adică ți-am 4. Cu Copenhagen Flames, 4 bucăți, adică... Dacă pleacă Flames e mai nasol pe ea, o să plece Flames. Deja a renunțat că caută opțiuni noi pentru echipă nouă. Dar nici jucător nu e de înlocuit. Ce monitor 360 ai? Bă, cred că ce post ăsta pe care l-au și jucătorii la concurs. 3 CT-uri a câștigat, da, cred că 3 de fapt și încă 1 de 50.000. A câștigat oricum multe concursuri de anul trecut. Am făcut eu topul la top 10 jucători români în 2020 și știu că era acolo. Cu multe price-uri câștigate. Atâtea vinde pe Dexter pentru bani frumos și au un nivel quality și top 10. Bă, nu știu, chiar nu știu, știu doar de Flames zic că pleacă și sunt mai multe persoane care au zis că nu e doar stand din regali, ci că e un fel de trial, adică dacă joacă bine, probabil vorba voastră să-l vândă pe Dexter, dar depinde doar de el, depinde doar de el. Vă dați seama că e full emoții, n-ai, understandable, ești bun. Să dăm aici stream, mă, sau sunt eu nebun?
Carrigan will force his way through. So a dat un pic mai tare, că mi se pare că s-a dat stream-ul aici, nu? That one won't quite work in his favor. 5v4 then 3Gs. They look for a retake. They don't have a defuse kit. Cu regali la OG. Bă, dacă pleacă Flames ăsta n-ar fi exclus, dar depinde de proiect, mă. Eu sincer aș vrea să-l luăm pe Mihai și la Game Legion și la Cologne. Și la Cologne aș vrea să-l văd. LOL? LOL? Wow. That was really down to the wire in terms of time to get on the bomb, but they were able to do it and keep 4 players alive, starting with 3 rifles in that round. De ce nu ținem cu heroic? Că l-au să Game Legion atunci. It was going to be too difficult to get back into the site. I think he just decided to save at the end there. Must have realized that they had tapped that bomb. Bă, ce-a dat pe vremuri dădeați mai multe like-uri. Acum nu vă mai să dați like-uri, nu mai dați un like, ești de bun. And then I think Rops was trying to throw one just a little after. So he was maybe hoping that EG would turn from the first flash and then turn back into Rops. De ce pe hâlătul vă arată că regalul în echipă? Pentru că este stand-in momentan. Bine, repet, sunt foarte multe voci care spun că nu este stand-in, că este trial. Nu este stand-in, deci we shall see. De-aia n-apare care echipă. Și s-a declarat cea după meci la Argeș cu Dinamo. Au zis ceva interesant. Au zis ceva interesant, băieți ăștia sau? Tare e, bă, să te ridici la calculator să nu te mai spânzuri cu căștile. Cele mai tari căști. Cutile de hellcase le dai. Am dat astăzi toate cutitele. Mai am 2 de dat. Doar cutiile alea n-am mai apucat să le dau, că au fost probleme cu drepturile. M-am încetat un pic cu băieții că nu mi-au dat drepturi. Mă rog, m-am încetat. A trebuit să dau niște mail-uri. Am mai avut câteva probleme tehnice și n-am apucat să termin cutiile, dar cel mai probabil mâine le trimis și pe alea. Mai am de trimis maxim 1-2 cuțite, 1-2 skin-uri și cutiile și în rest am trimis toate giveaway-urile de la Major. Oricum, sunteți super de treabă aici, de bun. Îmi vine să nu mai fac niciodată niciun giveaway la cum vreau să sunteți prea români la giveaway-uri. Plângeți atâta după ele și mă face să mă simt ultimul gunoi că nu vi le trimit o zi în condiții în care eu nu m-am jucat 1000 la calculator. Bă, n-am mai dat un meci de PUBG seara, de o lună și ceva aici, de bun, n-am mai prins calculatorul. Refresh playing anti-flash. Neela needed to engage pre-firing and Refresh is here to clean up. There's more action to come though. As there are 2 more CTs. Able to squeeze the incendiary out and slow phase down what remains of them. 3 players here. Dani, stai că la stat al tău s-a împrumutat. Toate skill-urile mele sunt ale mele. Adică tot ce am în inventar. Mai am împrumutate, mai am un combo la Xelu cu Carambitul la Blue Gem și cu Vice-urile alea. Mai am un Skeleton Crimson Web la Teo. La Teo 10. Mai am un cuțit la Ivan, cred. Și un Butterfly Crimson Web Minimoler la TV, cred, care era la românul și a ajuns la TV. Cred că am, nu știu, cred că sunt de vreo 11.000 împrumutate în momentan. Abia aștept să-mi iau un scam. 22 seconds on the clock here. Brokey will go for the plant. Rops hasn't used his util just yet. Breeze makes his way looking to pre-fight a triple position, but it's Neelan who's lost first, and there goes Breeze as well. They have the man advantage. What is happening here? They've just been railed like it's Quake. Twist and Rops remain both low. Rops still with that molly. Doesn't even need to face Quist. Nu te știi pe bombă, mamă, dacă se punea din prima pe bombă. Mamă, dacă se punea din prima pe bombă. Vezi că ăla din con nu cred că l-auzea. Ți-a cât iubeai să-l facem și mici jumătate? N-am, pe române, n-am nicio așteptare de la tine, frate. Brutal. That was a nothing retake from EG. Pare Dinamo că promovează, bă frate, nu e gata, se joacă și returata, zic. Eu trolez aici, dar să mor de nu văd o lume în care Dinamo ar putea să pierdă returul, nu fac caterincă, nu fac caterincă, repet. Atâta zic. There was that first and then, just swings wide, makes it so that he takes the second fight quickly. Still some moments of timings being slightly off for FaZe earlier in the round, but the players are stepping up right now. And that has got them into a good position. Still enough for EG to have guns into this round. Rămâne Dinamo istorie dacă ai pierde cu 6-0 la Argeș. Frate, mie mi-e frică de istorie și zic că am mai intrat în istorie cu cum îi cheamă pe aia. Dar n-are mă cum să mai pierdă cu aia, cum e 5-4 aia. S-a pierdut atunci cu cum îi chema pe băieții aia. Mirea Fălticin, cum îi chema mă. Tot așa e, Forest, așa, Forest. N-are ce spă, cât bă 6-1 mă, cât echipa a pierdut mă ceată în istorie de la 6-1 un meci tur-retur.
Poate joacă aici cum a jucat Barcelona cu PSG. N-are mă cum, oricum Dinamo a băgat 3 fundași și azi, a dat 6 goluri cu 3 fundași. Oamenii n-au multă școală. Bine, vezi că n-a fost o abordare grea, că au băgat 3 fundași, cred că unul dintre ei a stat 1 la 1 cu Gaita ăla, că... Opportunity for Brokey has come and gone. He's the man with the smoke at the moment. E mai întunecat, mă, hard refresh ăla, nu e mai alb închis. Nu i-a crescut float-ul, e mai întunecat aici și de-aia pare că are float-ul mai mic la piele, dar doar e întuneric un pic. There's the flash, no one picking just yet. Another one, Breeze eats that one, forced away. Wiz has an important position. He's on fire though. FaZe using the util well to force all of these CTs away. Automatic still finds something. Quick scope for Brokey. More to find as the flashes will slow everyone down. That smoke won't be there forever in connector. Mamă, dacă ți ascunde ăștia de FaZe, mi se pare incredibil, bun, niște situații se ascund în continuu de ei, jur. 4 versus 2 for EG. Kits on 3 players. No util though. They have got to trade the first frag if it goes the way of FaZe. That is essential for them. Brokey falling back for the reload, not for them not to hear it. They won't get any of these kills. EG survive with 4 them as they storm the bomb sites. Vorbește Borcea să-mi ziceți ce planuri are. Bă, mă duc să-mi aduc și niște arune, să mai bag niște calorii în corp, da? Good combat AWPing initially though to allow the bomb to be planted. But fair play to EG, winning a couple of the early fights. And it means that even though the bomb goes down, they're set up really well for retake. Sometimes that is just how you have to play on Mirage. Solid stuff from EG, putting up a good fight here. Definitely what we were hoping to see from them here at IEM Dallas. They still up right now though, and it looks like it might be another early round commitment from FaZe. Everyone grouped up to B early, and we haven't seen much action towards this B site so far. Dacă Arabola îi cumpără și vor fi Dogo Emirates, dacă alau hime regali Blitz Sound, să are de 15 lunar și bugetul ăla de poate 50.000, hai că da. Nu cred, mă, nu cred. Și am zis atunci de faptul că există cineva care era dispus să cumpere, chiar există cineva care s-a gândit să cumpere line-up-ul Dogonogo, dar nu se poate, adică la ce se întâmplă acum în punctul ăsta, nu. Looking to find some map control quickly and establish their options. No presence towards A, but at least they've got people in mid. 5-1-4 for EG. Nu se întâmplă chestia asta. OG cu G2 best of 3, da. E best of 3 winner, că ambele au câștigat. 2 flashes and a HE grenade then. We'll have to be careful about their movements, about their peaks for information EG. With these AKs pointing towards them. They've got 3 AKs themselves though. Things slow down as we head towards that 40-second mark. Pare incredibil că am făcut anestezie la ora 11, 12 ore mai târziu. Încă mă doare locul la unde am fost înțepat. Mersi ce, dar sunt niște alune de-astea, că încerc să bag mai multe calorii în mine. Alunele astea, uite, pe 100 de grame au 700 de calorii. Mai bag niște alune astea, au și 14 grame de proteină, au și grăsimi de-astea bune. Now he will look back to short, his teammate here to help, and it is a comfortable round win for EG. Everyone surviving. And FaZe just running low on options at the end of the round there, it felt like. The initial B play didn't work, they got stalled out, and they got pretty handily beaten down on that B bomb site. The score is kind of close. 11-7 la ENS cu Complexity, ENS pe Cantor, au avut... Cât a fost? 10-5, wow. Dacă nu pierdeau play-ul, îi băteau la 5 runde. De calorii nu fac trecând de calorii, încerc să mănânc cât mai mult. Mie e foarte greu să pun pe mine, nu e o problemă dacă... Știu he Maxel-ul la Oblis, păreri? Not gonna happen niciodată. This round is not going to look great for FaZe at all. The mostly European squad got an AK on ROPS, but yeah, they've got to sharpen up here on the FaZe side. EG giving them a game right now. Uite. 722 de calorii, nu se vede, 722 de calorii, pe 100 de grame și pe 30 de grame, 217 calorii. Up to some shenanigans in mid, standing in the smoke. EG won't be too aggressive there.
So yeah, we haven't seen too many like super aggressive plays from EG in this game, and they've lost the AWP to Carrigan's P250 in the window. Frag of the round, which is less than ideal, and Neelan's got problems on the B bomb site. He's done a lot of damage though, but has he done enough? Twist has an AK-47 and no Kevlar, but I've seen him do more than this with no Kevlar. Especially when you get that bomb down. Rain in N-are meci rău refresh ăsta. La spălat n-ar fi jucat așa. A little more than you might expect. G taking their time on this retake, waiting for automatic to come in from short. The Twist has a lot of positions he has to look at. It's Rain with the D, but now he's got two angles, so he tucks in. He tries to isolate, but automatic comes through in time. EG nu beau sigur cu zahăr, nu pun cafea, nu pun zahăr în cafea. Mănânc, cred că atât să pun o prăjitură maxim. Look at the scoreboard right now. Everyone on EG is delivering. Yes, that is a fantastic average for EG. Surviving versus the likes of FaZe Clan as we head to the last round of the first half. Who will lead at halftime? Twist a little short on grenades, but the AKs are out. That's the main thing for FaZe. We've seen so many. Minus 3 în plus IME nu cred că se întâmplă. Adică nu văd cum de ce s-ar întâmpla asta. Te pup Radu, Drojdie, Florin Vasiu, vă băieți. Să reclamăm că la Lidl depozit la Cernica. Spor la treabă să ai, Daniel. Da, în general, alunele și toate astea chiar au multe calorii. Untul de arahide la fel are multe calorii. Și au proteine și grăsimi bune. Cum la mine nu se leagă nimic, încerc să mai bag de-astea. Eu am niște covrigii marfă de la Mega, care au multe, așa, vreo 14 grame de proteine cu multe, sunt covrigi de tăie integrale, așa, scrie pe ei mai multe proteine, mai multe fibre, mai multe, nu știu, au fibre, au proteine, au carbo. Bun. Adică încerc să mai bag astea pe lângă mascați, de exemplu. Nu sunt mă ce am mâncat, dar pana mea, am băgat dimineața un drive corect până să mă duc la dentist, că n-aveam ce să mănânc. M-am trezit târziu și n-am ce să mănânc. Am mâncat un somon cu orez, după niște noodles cu pui, dar noodles cu pui asta puține calorii. Ia vezi Breezy ce faci. Faci Breezy, o mori. 3v3 jumping to see over the smoke, find out where these players are. He's done all he can, refreshes here though with two, leaving Twist in the clutch. 1v1 versus Leland now. Lol, mamă, dacă câte rundele mai am, ești în halul ăsta. It will be a one-round lead at half-time for FaZe. They survived EG, but can they thrive in a second half? Find that after the break. Are de niște batoane cu 60 de grame de proteine. Bro, am partenea cu mai protein, crede-mă, mi-au orice baton nu-mi doresc de acolo și așa, adică. Dar nu mănânc atât de mult batoane și chestii, adică băi, eu nu-ți fiert așa de mult pe chestii dulci, adică mai degrabă aș mânca fructe decât chestii dulci, chiar nu prea mănânc așa multe dulciuri, adică singurele chestii la care mai poftesc sunt dulciuri de-alea vechi, de le mâncam eu, mai poftesc la Cor Magic, la Viva, la de-astea vechi, adică nu sunt fiert așa pe chestii, mai bag și, dar nu știu, uite, sunt momente în care văd de exemplu Kinder-uri și de-alea și nu mi-e poftă, deși sunt bune la gust, dar nu. Da, shawarma am mâncat, dar pot să mănânc, bro, shawarma. Mănânc shawarma, dacă nu pun sosuri în ea, e ok, ești nebun. E cea mai tragic lucru din lume. Cornul magic la glazurat, da, glazuratul ăla e bun doar când e iarnă. Când e vară, glazuratul ăla nu-mi place și am, că e cam topit, e cam. La glazurat îl mănânc iarna, vara ăla neglazurat, că deja se face prea mult în. Se recomandă zilnic Coca-Cola, corn cu ciocolată, ceafă de porc și copragaz foarte bune sănătate. Îmi place ceafa de porc, dar eu mănânc, scot toată grăsimea din ea, mănânc doar partea aia care nu în general nu prea îmi place să mănânc carne cu grăsime. Nu mi-a plăcut mie niciodată, nici când eram mic. Mama și-a mănânc cu grăsime, că de-aia nu te îngrași. I-am zis, bă, nu-mi place. Zgârciu de-astea, nu mi-a plăcut mie, nu știu. Hai să vedem că faci fală. Nu, am bă, per total aveam, cred că, nu știu, am luat 2 kg să zic așa în plus, dar s-a și remodelatoare cu corp, adică am mai multă masă musculară față de. Dar ca și greutate în plus 2 kg doar atât am luat. Aș vrea, sper să, dacă aș ajunge până la 70 ar fi tank. 70, 70,
2 așa aș vrea să... Spre 72 de kg. Dacă mai au 45 kg... Ce mă țin de sală ar fi tank. Ce înălțimea 1,76. Cormagic pus o cană de lapte plus câteva ore pe 1,6 copilărie frumoasă, mamă, adevărat, ești nebun, top. Deci vrei să pui muși pe tine? Bă, dar nu pun atât de mulți muși pe mine pe cât ți-ai închipui. Bă, vreau să fiu un pic mai solid. Vreau că mă vede lumea pe stradă să știe că fug repede. Nu, citrice nu. Bă, mănânc foarte multe fructe de pădure, mă. Smeură, afine, mure. De-astea mănânc foarte multe. Fructe de pădure, sunt fier pe fructe de pădure. Deci are mai câta vocea groasă. Mama! Ai auzit tot pe mama vreodată? Sau te referi la clipul ăla? N-are vocea groasă, nu. Adică nu mi se pare. Poate pare, nu știu, abar nu. E tang, mama. Presence from evil geniuses, and on paper we certainly have that. But how will things look by the end of this half? We will bear witness. În vacanță la all inclusiv după direct 4 kg. Am fost la all inclusiv, dar nu m-am îngrășat așa, mai ales că dacă mă duc în vacanță, de exemplu, și am și opțiunea să mă duc în mare, gen sau să fie vreo piscină sau ceva, eu mă joc volei, uite, m-am dus, de exemplu, Zanzibar, am slăbit 2 kg și aveam ultra all inclusiv, adică aveam all inclusiv, gen, și pe lângă asta aveam mâncare și în momentele în care nu erau mesele puse, știi, tot erau chestii. Am slăbit, că mă jucam 2 ore volei pe plajă, mai notam, mai sta la piscină, mai alea, eram foarte activ și nu mâncam cât să pun pe mine. All dancing as Rain is lost. Rops and Brokey to try and clutch this one. Now it's down to Rops. 1 versus 4. He's got perfect Kevlar. He's also got a kill. Looking for these așa că bag un vot scurt. Că se pare că ar putea câștiga EG aici. Câștigă EG. Unlikely for him to să plece un vot scurt. 1 damage on his armor. Joacă la 12 noaptea, joacă la 12 noaptea. Nu stăm pe la 3 dimineața, dar adică nu stăm să vedem meciul pe la 3 dimineața, dar probabil o să ne uităm la meciul pe la 3 dimineața. That won't happen. So then EG have taken the pistol. The score is tied. This is a great scenario because now we have a real match. We can see Refresh warming his hands up. He may realize this as well. Yeah, EG really competing right now. And you saw there at the end, I think Wiz realized he didn't have anything to save, so just commits to the bomb site, sees if he can get that final kill, take away the Kevlar, but no, he cannot. So Rops will invest into the FAMAS. And it is a force. Bă, frate, în pandemie nu m-am greșit așa tare, că eu dacă sedentar n-am puftit de mâncare, înțelegi? Am puftit de mâncare doar dacă fac mișcare, dar în același timp dacă fac mișcare e și ok metabolismul. Și ideea e că eu nu pot să mănânc mult dacă nu fac mișcare, că mă îngraș urât. Am cordul ăla, pun doar burtă. Și tata am bine de rău, am mai și făcut chestii cu mâinile, m-am jucat doar canteri, ești de bun la cap, am mânuțe, nu mâini. Vezi că n-a fost cu emoția antie-ul ăsta. Twist and Rops remain. Alright, Twist with the Desert Eagle. Trying to do what he can, Twist. We've seen him do this before. Dacă le arunc de asta, Twist te nebunesc. That is scary. More work to be done. Bomb getting planted. Bomb is planted. Don't need to peek him now. You can see they've got a crossfire set up, a contact set up. As soon as he's seen by one, the other will pop out. He may understand this as he tries to find the correct angles. Nu se poate. Wow, oh my god. The sheer level of skill we see from him from round to round. So dangerous. They're really up against him. La cât live până la 3 dimineața. La 12 începe OG cu G2, orice best of 3, la 2 hărți durează minim 2 ore și un pic cu tot cu pauze, deci minim până la 2 jumate dimineața să mă live. Părțile în care am mai făcut live și de la ora 5. Dar am oprit live-ul că nu aveam acces chat la concurs. Să mă uit și m-am uitat la Dinamo, dar după când a dat Dinamo 3-0 mi-am dat seama că n-am la ce să mai mă uit, că deja îi sparge cu bătaia. Și am primit și acces și am dat drumul la live. Bă, sincer, dacă juca OG, de exemplu, cu EG sau cu de-astea, nu știu dacă mai dădeam, că nu mi se părea așa foc meciul neapărat.
Mai ales că era târziu și puteam să mă odihnesc, dar așa că joacă cu G2 chiar e tare. And you've got to remember on that CT side, when you can't establish that economy, it can get very scary. If you just start getting reset, EG could start to come on through with a streak of rounds here. Mamă, dar le e frică rău, jur, le e frică rău la Ego de face. Îi respectă mult rău de tot. Dacă era un rus acolo, făcea strip și vedea pe la cu pistolul în pantă, îi trăgea direct. Trăgea direct. Bă, ce-a dat adevărat? De ce nu votați acolo cine câștigă? Oh, Rain destroying them in connector. Finally the trade comes through, but Breezy has so much to do and he cannot do it. It's only refresh remaining, and out of nowhere Thunderstorm strikes. It's Rain with all the kills needed, and FaZe fire right back. There's just too much skill on this squad. Da, e best of 3 OG cu G2, da. Rain. Când joacă OG cam într-o oră și un pic. That 5-7 so dirty. Great delay from one to the other. Cine crede chat că o să joace mai bine, regali sau Monesi? O să pun un vot. Aia s-a bătut deja, mă. And that's been devastating for EG. They had momentum. E bine că a bătut Tens, că nu se face delay, cred. Ba da, se face delay, că Liquid cu Astralis e pus să înceapă la 23:00 și teoretic OG cu G2 se joacă pe același stream. Da, nu știu ce să zic. Nu știu ce să zic, chat. O să înceapă pe la 12:30, cred că meciul, sincer. Cred că durează mai mult de o oră. Not without those CT angles. FaZe Clan on the CT side with 3 AKs. Deci joacă pentru un price pe mic de $250,000. This is FaZe Clan. E un concurs în Dallas, în America. Intel Stream Masters. Mo. Pe line-up, Rumi. Look at the frags, the flurry, the Orico frags, but still very nice indeed. 19 kills then for Twist. 10-9. 19 kills in 19 rounds. Not bad stats at all. EG, let's see what this round looks like for them. It may still be a poverty round for this T side. Certainly won't be for FaZe. FaZe should use this as a chance to build up even more money. Oh, mate, you've got two players here holding. Yeah, that is about Mamă, îi topesc FaZe. Uite ce bani au FaZe, doamne, au luat o rundă la Eco, uite ce bani au. De ce nu se joacă cu spectatori? Că-s primele meciuri. Niciun concurs nu se joacă de la început cu spectatori. Chat, o să joace cu spectatori începând cu vineri. Momentan se joacă grupele. Bă, regali, dacă bate acum chat, e calificat direct mai departe sau mai trebuie să mai câștige un meci? And this is the question you asked earlier, James. Can they do it on their T side as well, on the EG side? We're about to find out as they have the full guns in play. And Brokey getting into Palace early. Is refresh ready? Looks like he's not going to fight yet. Oh. Refresh is really trying to tease the shot out. And the jiggle peak does enough, but Brokey hangs around. Deci e meci direct pentru play-off, a? Bun, important meci, important meci. Dar ce te referi că nu ai avut acces la stream? Eu sunt partener ESL și am acces la toate evenimentele și la toate concursurile pe care le fac ESL gratuit. N-am voie să pun reclame în timpul meciurilor, prin urmare vedeți că n-am bannere și chestii pe live. Asta pentru că nici nu plătesc bani pentru a avea acces. Doar că pentru acest concurs, aparent trebuia să fiu pe un Discord nou și să contactez pe cineva, s-a mai făcut un Discord, de acum oricum o să știu, adică pentru Cologne și pentru ce mai urmează o să contactez dinainte. Acum ideea e că după Major am fost destul de topit, a venit IESF, după am respirat și 2-3 zile și
A venit LAN-ul de la Nexus pentru IESF și atunci n-am mai am început să călcozi înainte și pentru eveniment și n-am primit acces la timp, am primit acces cu practic am pierdut primele meciuri. Am pierdut fix meciul de debut al lui Regali cu Furia. Dar am primit acces, am închis live-ul, mă rog, m-am uitat la Dinamo, am închis live-ul la 8 parcă când a început meciul și am dat drumul din nou la live la ora 9, cred. Adică am stat off-stream 45 de minute și am dat drumul iar la live și am zis că ne uităm la meciul ăsta și pe care ne culcăm. Deci că meciul de la Cușa a fost prea devreme pentru cum era și cea decisă atunci erot, țin minte că a fost unul dintre cele mai dezamăgitoare prezențe în tribune atunci. De ce zici prezențe în tribune? În ideea în care au fost puține lume sau la modul cum s-au comportat spectatorii? Ia uite, Nexus paleta scoop. Am văzut că e băut paleta scoop o dată și a doua era derby. Acum i-au bătut Nexus paleta scoop, adică i-au bătut de pe Tero, mă? Mare derby 16-14. Păi luaseră bine leta scoop, că era 8-7 pentru ei și luaseră și pistoalele. Era 9-7 sau ceva de genul și am zis că gata, îi bat 100%. Nu m-am uitat după. The individuals on FaZe are proving too much to handle right now. Da, aparent. Au câștigat. This is that rough scenario where every other round is a crap round. CSGO GeoGuessr, nu pot să cred. Există așa ceva? Not much else to shout about. La ISF. Bă, pana mea, bă, cred că nu există nimeni indiferent ce echipă o susțină care să nu fie de acord că asta e cea mai bună echipă care ne putea reprezenta în punctul ăsta. Adică, pana mea, s-a văzut. All-Star și-a luat stomp pe Ancient 16-3, Nexus și-a luat stomp pe 2 Hertz 16-5 pe Mirage 16-3 pe Overpass, adică e evident că sunt la un alt nivel băieți în momentul de față. Mi se pare că e cea mai bună formulă prin care ne pot reprezenta, mai ales că în mare parte o să fie destul de multe mixuri la IESF, adică na. FaZe moved to 13 rounds to the 9 of EG. Even though EG are going to be coming back onto the bye again, you have to wonder if their best is behind them in this game. It feels like FaZe were maybe a little bit slow to start, but have really showed up in this second half. Uitați la niște live-uri, dar nu înțelegeți ce se întâmplă. Deci, discuția e în felul următor. Togonogo au câștigat slot la IESF, ne vor reprezenta ca echipa României la IESF și au slot și la Lorger Cup. All-Stars în locul 2 au și slot la Lorger Cup. IME, Lorger Cup fiind pe HLTV și fiind competiție între echipe, teoretic IME n-are voie să joace, dar având în vedere că e în player base, s-ar putea să-i dea voie organizația să joace la concurs, că e oricum în pauză și nu încurcă cu nimic, mai bine să joace la un concurs decât să nu se joace. Despre asta e discuția dacă o să poată sau nu să joace IME. În niciun caz despre IESF la IESF la Iași o să poată juca, că e competiție cum ar veni internaționale și din câte știu, cred că are voie de acum să joace, adică n-ar trebui să fie problemă. Dar dacă nu se poate juca el, în niciun caz nu se joc eu, adică o soluție bună în cazul în care nu se poate joace un rifle, mi se pare Volt, nu? Adică cred că asta o să fie schimbările. Dacă nu se poate joace Excel-ul, joacă probabil Regali, dacă nu se poate să joace orice rifle, cred că ar trebui să vină Volt, nu? Adică nu văd de ce ar trebui să fie alte schimbări. Jiggles again. And they bait out Brokey's AWP shot. What will they do with that? They've got no presence towards top mid. EG repositioning around A, but what will their timing be for a play here? FaZe slowly falling back, throwing some junk towards top mid. It seems they might have the readers. We've got 4 players heading towards A, which could be repositioning through connector. Are they going to be in the right place at the right time? Brokey was so close to that frag. Despite being blind, 24 august până pe 3 septembrie. But do they have the protocols, the process to deja s-au anunțat Lost Frequency și că se mai vorbește cu o solistă de asta destul de mare. Să vină. Vine James Banks, vine Xipex de la Australia, susține Rush pentru America. As Carrigan looks for that transfer, he will be denied. Twist and Rain remain. One being planted then. What do FaZe choose to do here? They've got a lot of money. They've got a lot of money. Even if it's just about making EG lose some more players, that might be enough in this round.
EG aren't too far behind though. Long spray from automatic and only Rain remains now. EG are on the cusp of nu cred că o să fie IESF pe CS2, nu cred. Adică, bă, my guess, jocul se va lansa la sfârșitul lunii următoare, în sfârșitul iunie. Atunci e cam cel mai bun moment. My guess e că se va lansa jocul, iar, cum îi spune, oamenii o să, adică concursul o să fie în continuare pe CSGO, adică nu cred că o să se facă trecerea direct la concursul, pentru că o să mai fie concursul în derulare și nu cred. Eu cred că după IESF încolo o să înceapă concursul să fie full CS2. Pe sfârșit de an, poate, nu știu, să zic, octombrie, noiembrie, mă gândesc. S-a anunțat că se lansează pe 20 iunie? Nu, că n-a anunțat nimeni asta. Mă bucur că nu fumezi Jaxi, fumat un viciu de bombă din 1950 numai la mod de mult. Nu, frate, fiecare face ce vrea, eu n-am treabă cu oamenii care fumează sau ceva. Adică nu mă interesează, am renunțat de mult să mai am eu discuții că, domne, că nu e bine să fumezi și asta. Fiecare, frate, să facă ce vrea. Noi avem așa boala asta de a ne considera în centrul pământului și că totul se învârte în jurul nostru. Adevărul e că nu prea pasă nimănui de nimănui, să zic așa. Mă rog, except să te seama, familie și alte chestii, dar... Facă, frate, fiecare ce vrea. Nu știu aici să vă zic ce e bine și ce nu e bine. Poate ce e bine pentru mine nu e bine pentru tine, știi? Când are loc tombola cu 5 cuțite, pe primul live pe care îl fac odată ce se termină luna, adică până luna în clan la sfârșitul... Până luna în clan la sfârșit, acum, peste 2 zile. Și după... cum zice... O să extrag cuțitele pe 2 mai, pe 1 iunie nu cred că fac live, pe 2 iunie, na, pe 2 iunie că o să fac înainte de sferturi la IEM Dallas. Pe 2 iunie înainte de sferturi, că o să fie cu public, o să fie atmosferă mișto. Facem atunci extragerea și o să am Excel frumos cu toți jucătorii. Bine, nu știu dacă am fix pe 2, poate pe 3, pe 4, nu știu, înțelegi ce vreau să zic, că poate nu e gata Excel-ul la fix atunci, dar o să încerc Excel-ul pe 1, eventual, poate mi-l dă cineva pe 2. Și când îmi dă Excel-ul doar intru pe mail, pe ăsta, văd, pun de la, nu știu, momentan sunt cam 5.000 de oameni care s-au jucat luna asta. Pun între 1 și 5.000, exact numărul exact, și extrag 5 numere și care numere pică, le iau acolo și le dau la băieți și le dau cuțitele. Am făcut 200 la tine în clan? Măcar tu, bă, să faci, bă, că eu... Bine, azi am câștigat un meci și am pierdut un meci, nu e rău. Da, IESF e cu public, o să fie prima dată Comic-Con, 3 zile, după 3 zile de Comic-Con o să fie IESF în sine cu concursul și cu toate chestiile, adică, na, o să fie frumos și pentru spectatori, că o să fie concerte cu tot ce trebuie, adică, îmi dau seama că nu o să fie multă lume care se uită la Tekken, de exemplu, știi, sau nu o să fie foarte ușor de urmărit, de exemplu, Mobile Legends sau jocuri care sunt mai greu de urmărit, dar la Counter și la eFootball mă gândesc că o să fie ușor să te uiți să urmărești, știi? Sper să ajung în România cât mai departe. Deci ajung în România cât mai departe și sper să se rezolve cu PC-ul pe care l-am cerut să l-am în camera de hotel, ca să pot face stream de acolo, să mă uit la meci. Oare cum o să fac Facebook la lansarea GT pe spun că România aceleași levele? Bă, nu e nimic confirmat, am auzit surse și chestii că s-ar face un soft reset, dar nu e nimic confirmat, adică se poate schimba oricând și doar așa, pe surse, n-am nimic oficial de la ei chestia asta. Adică o să fie un soft reset, nu o să fie un hard reset, dar o să se mai scadă cumva, adică nu o să mai aibă pe aia 6-7 mii elo sau ceva. Doar sper așa ai zis și la major. Hai, nu e mai bine doar să sper să ajungi în finală, nu așa e cel mai bine, decât să zic 100% că ajungi în finală și să faceți o chestie. Oricum, frumos tricou. L-am luat direct pe mine. Dacă era purtat de tine și avea transpirația ta, că îl puneam în tablo dacă e. Poate îl țineam așa să fie autentic, dar așa dacă l-ai spălat, am zis că poți să-l poți și să mai spăl o dată de 2 ori. Are nimic. Dacă ții pe fiecare hard acolo, dau mă dau. Bine, sper să nu fie bracket de la cu 64 de echipe să jucați cu Africa de Sud și cu de aia de bate 16-1, 16-2. Sper să fie așa 8 echipe, 16, adică să nu fie prea multe meciuri. Adică să fie ca la matchmaking. Bă, probabil, nu știu, nu, din câte sens am auzit niște chestii legate de un soft reset de Elo la un moment dat când o să apară CS2 sau înainte sau, dar nu, repet,
Nu știu exact cum o să fie cu placement-ul și chestii și habar n-am. I'm glad just that we're seeing some more of the individuals show up. Păi nu, n-ai înțeles că o să fie multe echipe care o să joace la... Am înțeles că o să fie un LAN intermediar până la Iași. O să vină toate echipele la Iași, o să fie un LAN intermediar. I think this T side still needs to show us a little more. Dacă 64 de echipe pe hellcase contractul tine. I also think it's fair to say FaZe. E la fix oricum, că fix la sfârșit august se termină aici, nebun. E la fix. Dau skin-uri de toți banii, se mă și după scotul Dragonlord de pe site și cu Carominu. Vezi că... A, nu cred că fac comeback, o să facă choke în AC, 100%. Îți place să da. Îmi place, mă, mi se pare tare jocul, mi se pare că e bun hit-reg-ul, să văd skin-urile frumos. Momentul e destul de ok, adică e foarte diferit, adică na. FaZe. They must have an idea of what EG are up to, but they still need to deliver, and they are not doing that whatsoever. We've got big problems for FaZe Clan now. Robson's got 10,000. He can spread the wealth on the rest of the team, but Twist is here, not for long. That's a big frag. Back to the TSM days on the AWP. Uite cum ai stat direct back to the TSM days, ești nebun. Rolling back the years would be an understatement if he can clutch this. Dacă nu ți-a închis nimeni meciul, faci ticket la Faceit, bro. Și era acolo, dai contactat mici și o să vină al meu. Voi să faci și noi 2000 de like-uri sau? Îmi gogo share cu toții. Or will he just focus on the A bomb site, withdrawing from the Palace peak? EG starting to creep through. Well, he's being deployed, Neelan making his way over, not checking properly. Oh, Carrigan ia zi Mihai, G2 sau OG? Tag there, 30 seconds. What is the play? Considering dropping the smoke to create some space. Cine bate? Wiz is lurking already. Carrigan still with the knife out. And down. 12 rounds for EG. They're getting closer and closer. Yeah, Carrigan picking up that AWP to just try and be the solo B defender, but desfăturai pentru cei cu examen de 8. Nu e un examen atât de important pe cât pare. Bă, cel mai mult sfat pe care știți să-l dau pentru orice examen din viața voastră. Nu e atât de important pe cât pare orice examen. Adică nu văd în ce examen pe care dacă dau un exemplu, nu le acum și le la anul să face diferență sau așa. Adică până an și bacă dacă l-ai picat și le-ai un an după, mi se pare că 2-3 ani mai încolo nici nu mai contează asta. Nu mai știe nimeni cine a luat bacul din prima, cine a luat bacul din prima. Adică, nu știu, mi se pare că e doar presiunea socială care se creează, dar real vorbind câștigă o echipă cu G 100%, mamă, că tălează Mihai, nu pot să cred. Câștigă o echipă cu G, adică o echipă cu G, adică OG cumva, asta spui tu, Mihai? Bă, da, mă, chiar e important să renunți în ideea în care, bă, se schimbă lucrurile atât de mult în general și așa, adică sunt momente în care poate simți că gata, te-ai dus, că ești într-o zonă de asta așa, dar după nu știi niciodată cum ce oportunități apar, ce se întâmplă și cum se schimbă lucrurile și adică just chill, băi, nu... Adică să puneți presiune pe niște examene și pe niște chestii astea așa, școala de șoferi și așa. Știți că mai ți-am tovarăși care conduc extraordinar, au luat permisul din a 5-a încercare. Bă, conduc super bine, repet, permisul luat din a 5-a încercare și am prieteni care au luat din prima și sunt gunoaie în trafic, ești nebun. Sunt gunoaie, deschizi geamul la ei și înjuri. Vorba bine, nu faceți asta, dar înțelegi ce vreau să zic. Sunt de aia, dar merg cu 30 la oră și te întrebi cum de nu intră ce ani să că încurcă traficul. Plus că, vorba vine, are dreptate și poate să devine regizante de la Politehnică. E important să fii șofer pe glonț, ești nebun. Mamă, ia vezi aici spacing-ul, ești nebun, mare double pick de pe 2 etaje, bine rău de tot. Let's go, egg! Foarte important e nu să ai permis, important e să fii șofer pe glonț, că permisul știi cum e, faci ca la după ți iei mașină, dar nu ai dat nici măcar sala.
Lau e singur om, ați observat că Lau e singur om pe planeta asta care are 18 ani proaspăt împlinit și se comportă ca și cum ar avea 54? Cum bă să-ți iei la 18 ani Mercedes și să porți Polo, mâncați și gura ta? Nu se înțelege că am ceva cu brandul ăla, că un brand foarte elegant. Mi se pare că e așa mai de bătrâni. Să mor, mi se pare că, pana mea, niște așa mai, te porți mai elegant, mai alea, mai... Adevărat! Mai râdeți, că așa e. Că așa e. Așa e. Dacă ai bani, că să moară Jana, am dat $25. Ce, mi-e poate să? Stai că eram pe față. Really hard for FaZe to respond. You see they're struggling to get into position. Connected. Channel switched. And EG, big underdogs in this matchup, but they have brought it much closer than anyone would have expected. Super mișto. Bă, frate, nu am zis că să ai nenașpa, n-am nicio idee. Doar că mi se pare amaturat, am înțeles. Doar că mi se pare că sunt mai așa, mai de, nu știu, morăgeana, mai de tătici așa, vreți să vă mint? Pentru dacă dai un cuțit la membrii. As you were saying, I'm not going to count this one out. Tu vezi aici ce e la sub brațul meu care miroase frumos? Am 0 membri pe live-ul ăsta. Cum aș putea să dau un cuțit la membri să moară Jean? Cum aș putea să dau un cuțit la membri când am 0 membri? 0. Bine, s-au luat 4 pe live-ul celălalt, dar nu mai contează. Asta așa. Overtime needs to be achieved. We'll worry about the rest afterwards. Still a dangerous round this, still a winnable round for FaZe. Many matches have been won with rounds like this. Rob starts off early and is able to stay alive as well. They weren't able to trade that kill, and that's a problem. They're all bunched up again as per usual on this T side, EG. Of course, safe for the lurker. Nu merge counter-ul, nu și-a luat nimeni membru, ești nebun. Părerea ITB cu Big și Nip, i-au bătut pe... Ce-au făcut ITB cu Big și Nip? Că n-am văzut. Bă, frate, ieri și alaltăieri și de fapt toată săptămâna trecută au fost câte 40 de meciuri pe zi. N-am apucat să le văd pe toate, măcar la rezultate n-am apucat să mă uit. Bă, jur, n-ați văzut, erau câte 5 meciuri, 6 meciuri la aceeași oră, incredibil, și acum e la fel. Ce-au făcut ITB cu Big și Nip? Că n-am văzut. Regele am scăzut la 400 elo, mai am 6 până apare ce trebuie să ajung level 2. Da, da, stai, ești pe drumul ce bun, mă, Mihai, mă, ce ai? S-a dat acum cuțitul ăla pe care l-ai câștigat la giveaway, 100% o să fie altceva. Refici nu e ăla de la Heroic, de la un veci și cu Lichi și de la meci în overtime, ba da. Doar că între timp a ajuns la Sprout și de la Sprout a ajuns la Ego. Automatic, the smoke on connector making his way towards B now. They have avoided the stack from FaZe. Mai știți face to the nerf și l-am reinstalat și tot bot sunt. Frate, important e să comunici cu echipul. Important e să comunici cu echipierii. Overtime chat sau nu e overtime? Oricum stăm să termine meciul ăsta aici și până mutăm la Liquid cu Astralis, bine? Ce mașină are la U? Un ce are, mă? Un C-Class, Mercedes C-Class 2023, cred. Asta cred că și-a luat. Te pup, chiar Cash, mersi frumos de un gifted. Sunt încă 50 de, încă 49 de băieți ca Chiar Cash și Alexandru și pleacă un cuțit pentru membri. Aia zic. Și am alertele pornite. Să plece cuțitul, cum, mă? This is a great way to do it against one of the best teams in the world. Te pup, mă, Dălin Petre, mersi frumos, adică bine ai păcălit. They've got to do it under the pressure of the final round of regulation. Cum mai tot 0? Uite că e 1, măi, la mișto! Nu se pusese alerta! Extremely dangerous. Extremely. Let's see then. 2023. Para mea, 2023, cred, da. Așa zicea, nu știu. Bă, nu știu. Așa, cred că așa e, abar n-am. Nu mi-a dat poze sau video să le-am știut. Îl aștept să vină altă la București, cum și-a permis. Can you do something for me? 21! Can you eat a little frag for me? 21! Can you do something? And here are the jiggles from Refresh this time. He goes a little too deep. Ce-am auzit, doamne? Era bine, mă. Kitchen, man! What the fuck? Kitchen. Dar de unde-s vindurile astea? Kitchen, kid. De la patinci.
They could be capitulating at the very end here. EG, but Breeze has found two. Finally, Breeze coming to life. There's Rob position as well. Părerea acest overtime? Turning things around our EG. Carrigan expiring over towards B. And Twist will come through in the clutch. Again, he's got that AK. That could be the difference maker. He doesn't have a kit. He didn't even have the money for a helmet. Știi? Stai. Mai pun o dată. Mai pun o dată. This is really killing some time. He's got to get his skates on. There's the first kill. Where are the remaining two? The Molly to isolate the fight. He's really got to go fast. There's a smoke on the bomb. He's got two kits in front of him. Poate mă ajută Joaca, că n-am ce idee. Haide mă, cum să nu știi. Eu foloseai acum nu știu cât timp. Poate și acum. I don't think it landed on the bomb, and that's why he just has to run through. Te pup, Ghere, că ești mersi frumos Skype-ul, mă? Păi da. Nu pot să cred. Nu pot să cred. Îi dau pe ăla la Skype. Dacă nu mai știu ce e asta. Dacă știi cu heroi. Got the first kill, but these players getting caught on the side. He's just able to find a way in behind them. No one covering this. And that one flash is perfect. It sets him up beautifully. Cut off the rotation and EG bouncing back with a really good end to the T side. Asta a fost în timpul pe acolo, nu la troll. Stați așa, voi ați făcut asta, cine ăștia sunteți voi, gen chemările gen la prag? Aha. Mamă, ce pătin spicul ăla, mâncați și gura ta. Mamă, dar v-a spus efecte pe voce sau ce? Uite-l pe măsuri, că asta au zilnic. Dai seama că asta se aude zilnic. Nebunele de-astea. De-astea așteptării. Practic, toată lumea serioasă, nu știu ce e realitate. Păi începe unul și după aia începe ăsta. Echipa asta era scrisă de Megerul. Bine! Mai știu ăla. Și la troll, ești de bun. EG have liked bunching up on this T side. They will continue to do so with 4 in the B apartments. Mamă, ce adevărat, ce troll puternic dezvoltat. You won't have any support in mid. Although Rops is reasonably sunt mult mai multe, dar... Na. Ce, unele nu se salvează toate. Am înțeles. Bineînțeles, FaZe nu poate să închidă meciul și câștigă prima rundă din overtime. Regula. Ce faci, mă, Wiz? Wiz Khalifa, ce faci? Dar cum a reușit băiatul ăsta în 31 de runde să facă acest scor de 13 cu 17? La 13 cu 16. Salvat în continuu. But then Twist was also there, sort of committed to the site. Just didn't seem like EG were ready to deal with la two players on the site itself. Acum sau este puțin dacă intri pe la... Vezi cât ai? Pe la oficial. Vezi cât ai, că dacă n-ai... Dacă nu-ți dai aia pe Discord. 32, 31, 30. Păi ești înainte! Dar tu n-ai de la te uiți pe Steam? Nu, am un link special de la ei. Și sunt înainte cumva. Nici YouTube, nici Twitch. Cumva sunt înainte? Pana mea, cred că dacă dau refresh și astea, mă, că dau refresh, ești nebun. Cât ai tu? 10, 9, 8. Deci, tot sunt 15 secunde diferență să mă rog. 15 secunde? Da, 15, nu știu de ce. Păi probabil că... Probabil că n-a. Oficialul. Probabil că n-a. Probabil că unlucky for you. Nu mă, nu, gen nu... Am un... E un site de-a lor special făcut, e o platformă de-a lor, nu e gen... E un link de ăsta. Vedeți că poți să selectezi de aici chestii și de astea, asta nu e de pe... Păi da, probabil, uite, pe ăsta oficial n-a, e așa că... Aibă ei în față, nu să aibă cel stream. Probabil, da. Rops on top of the ladder. Hai, dăm pe Discord, că îți dau spoiler. Omul ce a tras. Hai că a făcut un singur frag, ești de bun. Stai să te nerud asta și-ți dau un freestyle. Deci nu m-am uitat așa în zi la mișto. A fost standard asta. Uite, vezi? Uite-l pe Twist și l-a tras. Am zis-o dinainte.
The barrel of the gun is spotted by Brokey. Dar ce fac ăștia, să continuu la B ăștia, să mai 3 B și cu flanc. With the stalling, the flash will stop Brokey. Carrigan's drop. There's no response just yet from FaZe Clan. But here is Twist looking for a second, finding it. And there's Needham from that short position now. He'll be denied by Twist as well. Twist stepping up so much for FaZe. 31 kills. Brilliant hold from him on B. Just able to adjust onto that second player, and as soon as he does that, the round is basically done and dusted. Not quite good enough from EG on those early fights. Going cool. Twist even steals the AK on the turnaround at the end there. Beautifully done. For EG, they have to find something here. At least they've got the money to get the full buy here in overtime still. Când o să schimb stream-ul și o să dau la lichid cu Astralis. Prime device. Bă, n-are de să știe Mihai, mă, dacă joacă la Cologne. Sau cel puțin ieri nu știa, nu cred că a aflat până azi. Aia, da, știu, dar nu vă spun. Nu, chiar nu știm. A scris un băiat pe Twitter acolo, în funcție de nu știu cine câștigă, că ar putea primi invite ori la play-in, ori la... La play-in ar trebui să fim după. Bă, la play-in 100% sunteți, că la locul 7 la SDR, e imposibil să nu fiți, dar... Și la play-in am văzut că nu e greu, bați 2 meciuri și cat. Nu e așa complicat. Un best of 1 și un best of 3, cred că e. Și e și LAN, adică nu e ca și cum e online să zici că... E și LAN, avem experiență deja. Da. Versus Golden Hornets. Te vin mongol și ne bat. Păi vin mă ăștia la IESF-ul. Bă, la IESF și mă bat la Cologne. Lasă, îi bați tu la Cologne, îi bați la IESF. Îi bați la Cologne și îți dau dispan și se ceartă. IESF sau Cologne? Cologne. Păi IESF e la sfârșitul lui august, Cologne e în iulie. A, fix, primul turneu din după play-uri. Cred că da, nu știu cum mai e altceva. 27... Dar nu, Blast, uite, Blast Premier, ăsta e primul. Da, doar cu partner team. Auzi mă, acord trolează și el, face glume sau e mereu serios? Trolează și el. E... Doilea sau altă, cel mai mare troll. Cum pare meci de voi, mereu serios așa? Păi ăla cu el făcea. Da, joacă regali într-o oră. Era în apă. Nu joacă la Dallas pentru că probabil au fost date invite-urile înainte de major, mă, și de-aia. Dacă era să jucați, vereați mă la Dallas? Dacă vă invitau? Nu cred. Era prea din scurt. Na. Ăștia... De fapt, nici Vital Legends sau care au fost în finală. Deci noi am zis că dacă ajungem în finală, dăm cancel la mai multe concursuri. I-am dat. Bine, mai aveați doar online acum, nu? Da. A jucat la ala, la Gamers ăla, Gamers 8, Gamers... Starting to move on the B bomb site. They may need to get over to A quickly. Or do they? Are cel mai mare troller, bă, nu știu, eu simt pe ori Chios, ori Sui, cred că e cel mai mare troller. Depinde la ce te referi tu ăla. Așa, pă, nu in-game. Nu in-game? They don't know what is happening as the B apps are concerned. Nu știu, derby între Isaac și... Mamă, Isaac pare să moră așa, pare inocent rău Isaac așa, pare inocent, da, te trolează. Ea e față de troller, oricum. Around this A bomb site, waiting for that smoke to pop on. Connector gives refresh some extra time. Breeze behind that smoke. Asta e genul de rundă pe care pierde G. Te gândește că Isaac e gen... Te uiți la el, el spune ceva serios, dar tu râzi că n-ai cum să dați ceva de gen. De fiecare dată când vorbim cu el și el zice ceva serios, te întreabă, bă, de ce râdeți, bă? Nu râde, bă. Asta e fără la altă niciunul? Mamă, adevărat, ăla chiar cred că... Ăla chiar nu pot să le în serios, să mor. Cypher? N-am... Cred că 2-3 vari maxim schimba cu el. Oi, mate. Ai primit, Mihai, medalia?
Nu, păi nu s-a făcut nici măcar update-ul cu discountul ăla. Da, atunci cred că vă bagă. FaZe already had a match point in regulation. Dai seama, prin Medele a plecat stream-ul AFK cu Medela când se văd așa. Dai de la lup, 24 de ore. Da. Game of CT rounds in overtime perhaps as Wiz looks frustrated. Are mulet omul cum să le serios. Beautiful work. Oricum cred că e... nu pot să cred că se face iar overtime aici. Oricum a început deja la lichid cu Astralis. Să termină aici, ne mutăm acolo și după începe OG cu G2. Ce prea ai IEM Dinamo 6-1? Easy. Am deschis și eu când era 5-1. De ce fac FaZe ăștia, mă? Nu pot să cred. Cum e Vol ca persoană? Bă, parcă ai zis că ai vorbit puțin, mă, cu Vol, nu? Da, am vorbit puțin mai mult. Da. Dacă cu Cypher am schimbat 2-3 vorbe, cu Vol am vorbit puțin mai mult. Era ciudat că eu niciodată nu scriam pe Twitter la mesaje, că nu l-am pe Steam sau pe Instagram sau pe ceva, știi? Dar încă care e Instagram acum? Are doar de la privat, de... Are unul privat, da. E singura persoană care vorbesc pe Twitter la DMs. E de treabă. Nu înțeleg cum n-a jucat ca la o echipă din România, dar dacă a stat mereu un Ikea acolo. Bă, eu vorbeam ieri cu Blitz, nu cred că ai apucat să auzi pe live. Eu m-am jucat cu Blitz, ca să-ți dai seama, în 2014 la Gfinity. M-am jucat cu Blitz. Eu nu știam că e român, am descoperit în meci că e român. Ca să dai seama și cumva Volt, deși... Dar bine, nu știa nimeni, cred că la Fnatic Rising știa lumea cât de el că e român. Dar e pe aceeași poveste ca Adames, adică... Da, de fapt da, adevărat, că pe Adames dacă nu lua Nexus tot așa, se juca unde? S-a jucat numai cu portughezi și cu spanioli. Da, mă, de Adames mai știai că e român ca... Avea steagul, da. Că avea steagul României, da. Da, a apărut așa într-o dată pe hârtăvă, adică nu e... Nu știa nimeni dinainte. De Marian, parcă Marian îl cheamă pe Adam, nu? Nu știu, Adam. Dacă Adam este să-l cheme Adam, imposibil. Și Marian. Deci e imposibil să nu-l cheme Adam. Uite, Adam, Marian, da. Gata, băieți, a fost frumos. A fost frumos. Asta ce a fost stream-ul? E running schedule sau? Nu, poate să intru. Ce anume? E running schedule? Adică dacă se joacă sub sau ce? Da. Bă, am văzut că se face pauză vreo 20 de minute, nu știu, nu cred că... Good option there, but he does have to swallow the beer to build up bang on time on the T side. $650 dues. Not much you can do with those. And they will take a timeout here off the back of that round loss. So Charlotte's going to have a conversation here regarding the movements forward. And for Glaive, there's no good option. Lost is maxed out, so he does save here completely. His buy next round is secure, but it doesn't mean he gets to invest into equity. So for the in-game leader, a fabled in-game leader, this is going to be a tough next round to play. You can see, based on the radar, how difficult this was going to be for Strauss to get back over towards the A side of the map. With Elige parked up in Divider, you have to get past him if you wanted to get towards the side. In fact, he gets one. He's always going to get one in that position. Hard clearing late. We talk about how much time you need to clear out every single angle. Well, when he's running in at 16 seconds, you just can't be as diligent. And then you get you mentioned that AWP, he loves to bring it out and then drop it again. Oh. Că mă gândeam că trebuie mai multă coordonare sau pana mea. Știați voi ce face fiecare spawn. Da, normal, e simplu să-l faci, mă. E simplu să moară Jana, că e pe ăștia mei la... E simplu, e greu să-și cumpere un smoke. Primit 2 crouch, al 3-lea în picioare și aia a fost. Ah, ok. Asta că am vrut să facem... He's got himself a double. O să facem în finală și în semifinală. În semifinală am uitat. Facem boost în under. Care boost în under? Da, la majorul trecut. Mai știi când a făcut Clanul? Ah, ăla de să bați ca pe raft acolo? Da. 2 pe raft cum ar veni, nu? Nu. Să se uite la baloane cum ar veni, nu? Nu, mă. Sau ăla în under. așa.
I can't even blame him. Deasupra I really don't blame him. Like, lemnul ăla care te pui pe felar pe bec sau cum se numește. Ok, la conduct acolo să te uiți, să nu te vadă ăla, nu? Mamă, chiar nu știi. Unde mă stânga la OC aici? Dau acum. We are the viewers. Da, we get our acum. cake and eat it. And No you can boost back into an overpass. AWP rifle AWP. Let's see, success. It does definitely disrupt your calling, right? It does. It really does. I just think you're trying to keep track of it. Dude, when we were casting... See, look at this. Blame is calling the AWP shot right now. OC is already going to be over towards B. So if Altec started looking, which he isn't, he may have been finding himself walking into rifles or an AWP here. So with that information, Astralis haven't been able to capitalize at all. It's really cool. A really cool way to disrupt. I mean, when we were casting Pro League, the în semifinal am uitat să-l facem. we're just talking about, especially on overpass. În final n-am avut ocazia, că jucăm și mai departe. Integral piece of information that Am was. să-l facem 100%. But if you're constantly second guessing, was that OC, was that Yakinda, it really can throw you through a loop. Well, they're going to try and finish towards B here yet again, and a well-timed smoke. Glaive will have to respect that. He cannot risk charging through it. This time round, a little bit of extra utility in the smoke and molly department. Cum m-am uitat la rămărât, parcă făceam continuu boost-ul la Pogan să vadă dacă e la... Partista, probabil. Yeah, because he's got Buzz's head on a platter. Another from OC. That is clean. That's his first death. 6 frags, and Altec's a big one. Catches a Legion rotation, puts Yakinda onto a clutch, and not a particularly comfortable one. He's got his eye to the scope, and no hope. Yeah, ai trimis pe dispe, aici, nu? Crouched under the angle, and Astralis have themselves a first, and it's at the hands of Glaive. That's going to feel good. That's going to feel real good. Winning a round like that in that fashion. Great stuff. Good trading. Good risk that's taken there. Yakinda trying to get the talk up. Timeout has been taken. This is the second for Astralis here. Let's see if they can build consecutive off the back of their first. If they can even break the finances of Liquid here quite early. Good stuff. Ați pierdut harda asta de la 10-3? Even getting 2 with that change into the M4, thinking on his toes. Getting fired up, so need to make sure they're bringing the energy here. It's quite a disparity when you look at the young guns, their lack of experience, and then the other 3. And Blame is probably not really in that conversation in terms of the trophies, but in terms of the big events. Playing T1 Counter-Strike for the last couple of years. He's got buckets and spades more than the other 2 combined. And that's one of the keys here. Buzz or Altec has a big round. Even if it's just a 2K, right? You want to jazz them up. You want to let them know. You want to make them feel comfortable here because this environment is foreign. Let's see what this call is. Păi după Major l-am început overpass să meargă pe Tero. Second for extinguish and occupying that playground position early. De la noi? Da. No. Ozzy's gonna have to get through and he could be caught out with this one. He's got the max să jucăm așa bine overpass. He has to fight. Nu jucat bine. Ouch! Nici la plec nu jucat așa bine. Jucat cu echipe mai slabe la plec. Overpass, gen. Ați avut un meta de ăsta mai... Bă, oricum, pana mea, mid-round-uri bune, adică... Dar nu neapărat, gen, nu știu, ceva acolo de astea senzaționale, nu știu, mi se părea că jucați bine individual, gen, mid-round-urile, adică fiecare avea traseu ok, oarecum, făcea fraguri. Nu, le-a și tras toată lumea, adică nu e... Dai seama că câștigi dacă le tragi. Captain on captain action. Naf, he's under a lot of scrutiny there. Nades in his face and a smoke to bail himself out of trouble. This is looking great for an Următorul turneu nu cred că, următoarele nu cred că au nimic. If they can take away the rest of the rifles, cred că următorul turneu e direct IEM Colon. Remove the rifles, make sure Liquid can't have a purchase into the next round of play. Mai aveți ceva până în Colon, mă? Nu cred, nu? Că zis că aveți pauză acum? Vacanță. Vacanța nu e turneu. Am eu un turneu în vacanță, dar nu pot să dau lic. Very low. Glaive and Blame hanging on by just 20 HP, and look at Altec's activating. Is he aware? Spots out Yakinda. Can't finish it clean. Does get that headshot, and that should define the round. They're into the site. Naf is there to kick up a fuss, though. Est că Astralis is back, ești nebun. That's the bomb, though. He's so low. Trying to make space was Altec. Oh, he's ruined their day. Cancels play. Bomb down, round lost and less. 10 seconds, Device and Blame. They can barely get across. Nade might make space. This shot, no time for the plot. He just has to live. Nu se poate. Nu se poate. Ce rundă câștigă Astralis? Nu se poate. What was that as a round? This B site hit with 2 players. Low nu on se HP. poate. Ce rundă câștigă Astralis, Doamne. I got the bomb. I'm on low HP. I can't get into the site. I'm lightheaded after that one. That's a fun round. Doamne. That was cool. I mean, you got Regele Device. The flank is enough to finish the job. Really. But Device had to run, right? Device would have been running at some point, so the comms right now for Liquid are just in chaos, and that's really a no doing of their own, because Naf right here, he's completely changed the round. Look at this nade.
nade. Perfectly placed. Blame F in the Blame F, incredibil. baseball arm, and then OC into the clutches of Device. Thank you very much. We'll take the double up. We'll put you on eco. We'll force a... Wait, hold up. Another Astralis timeout. Yeah. 3 Astralis timeouts in 8 rounds of play, and they've just broken Liquid. You've got one left? I guess. All right. Boys, value in these T-side rounds a lot here. This is going to be Liquid having to go for the eco scenario with 2400 available as the next round loss bonus. Yeah, they will take this very conservative round. I like that round of counter. Just replaying it in my head. That was cool, man. Messy CS. It's definitely a lot of fun. Leave your clean stuff at home. God damn, yeah, that flank really saved them. And God damn. That nade from Blame as well. Oh, okay. Dacă te beci, Bă, n-ai văzut câte erau și erau 6 meciuri în același timp la un moment dat, la aceeași oră, în continuu. 6 meciuri? Da, câte 6-7 meciuri în aceeași oră, ce ai? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Nu mă refer ongoing, mă refer care să înceapă la aceeași oră, știi? Adică, acum în momentul ăsta sunt, câte sunt? 12, 13, câte sunt? 13. Doamne, ferește, mă. Da, gata, se termină acum toate. Păi s-au pus toate competițiile pe hol și acum au dat drumul băieții la concursuri. Le face alte, trimis la EMAG. Device comes in with the Julies and Yakinder, he's just throwing himself into the meat grinder. So 3 in a row for I was about to say Altex. Well, yeah, and we'll give it to him. We'll give it to you, Altex. He can take it from Astralis talent. Up to the main roster, replacing Zipex. Now, there's 2 names. Deci into the bridge. Once we do get Astralis over towards that CT side. Bați Nip, pierzi 2-1 cu Forze și cu Big și ți-a hartă Arctic Raptors. Știi vreun jucător de la Arctic Raptors? Cum i-au bătut ăștia, bă? Știi vreun jucător de la Arctic Raptors? Hai zi repede. Ăsta, pe bulgarul ăsta. Care bulgar? Awaken ăla sau cine? Da, parcă să juca cu Cianchi sau ce mai știu. Da. Uite, să juca la OG Academy, cu Sound să juca, da. E Zodi ăsta care e danez, dacă e UK. Am plecat în Legion singur. Așa o să zic ăștia toți. Mamă, i-au bătut, ce crezi? 16-8. He wants to search monster here as well by the looks of things. He might even just escort Glaive, so the 2 of them are partnered up here. And this is Device taking advantage of his own hands. Bă, teoretic ar trebui să fie invitați. Au în vedere premii. Nu știu exact care trebuie, că e francizată liga acolo, nu știu. Acolo e Debiu. De ce? Pentru că o să fie Dallas-ul, e Blast Premier-ul, o să mai fie și Blast celălalt după player la care noi nu o să jucăm și gen toate echipele tăia organizați tăia unul partenete, o să cu orice peste noi. Am înțeles. Adică voi practic ca să fiți să jucați la Pro League trebuie să păcăliți un play-off la Cologne, să rămâneți sus acolo. Da, ceva de gen. La ce joacă echipele oricum nu e imposibil, nu mi se pare că e... Da, nu ținut, dar gen, uite, de exemplu, alte echipe au șanse mult mai mari. Da, păi primesc puncte doar că participă la evenimente, nu... Exact, da. Nu știu, mă, n-ar trebui să mai... sau nu știu, bar n-am. Nu, e greu să rămâi top 10 dacă nu ești partener. Sau gen sign-ul cu, de exemplu, nu știu, a fost majorul ieri și următorul tine o să fie Apple-ul, știi? Ca să-ți dea invite direct. Da, se potrivească așa. Da, așa, dacă mai vin încă 3 de-astea concursuri, să scazi, automat. Un colon bun nu se știe niciodată. Adică un colon bun 100%. Că și voi o să luați multe puncte dacă o să fiți invitați direct acolo. Da, normal. Iar la Blast oricum cred că joacă toate echipele care sunt deja invitate, știi? Box sunt Clown 9, dacă nu mă înșel? Da. De fapt nu, stai că sunt și ele, nu știu, erau niște echipe care erau mereu în Pro League, dar erau doar pentru că nu mai invite-ul la celelalte concursuri și nu erau în top. Păi n-ai văzut, mă, câte echipe sunt acum în Pro League, ești de bun, sunt multe rău de tot, sunt unele echipe slabe rău de tot în Pro League. Că se califică din conference și which I think is quite key for map information. It means that Nitro can play retake on B. Oricum ai zis de asta, la Izara că iau runda asta, sunt bine rău. So OC and Elige can stay over towards A. That will buy them more time for this B defense.
Sure, we have just reached that 1 minute mark, but you can see Astralis are waiting for the reaggress. So, Elige, how far do you push the issue? My question exactly. He is going to look for answers, and he gets more than an answer. He gets Glaive sprayed on down. Uses almost all the bullets. 25 bullets into that one. Da, sigur. Out of the round. What a good time to activate, I like this. I like this. Așa ai tras tu din short. Tu ai făcut fața aia. Înțelegeam, da? Știu, nu știu. Să se fiu, am zis că nu l-am atins. Dar după aia am văzut că am dat 90. Okay. No, mi-ai prins în să rămâri. Da. Era oricum și pressure un pic situația. Trundling noisily. Aveați voi avantaj mai mare, cred că îi trăgeai mai bine. Ce m-a întrebat Isaac, nu? De ce nu dai mă tap-tap? Ce nu știu. Așa mi-a venit să trec acum. Interesting little scenario there because Naf and Elige activate off of one another's contact. They get 2 picks back. And then Astralis is still able to pull a healthy round out of the bag. This is how it started. A great opener there from Altex. Good lurk out from the short position. And there you go. That's how the device onto OC shot on the site happened. And OC definitely not happy with how that one unfolded. Ce țipa OC ăsta la major incredibil. Da? Mamă, țipa rău de tot și la toate meciurile era țipa cel mai tare de la ei. Auzi că sunt 32 de echipe la Apple. Mă uitam și acum. Does that kind of smoothen some of the rough edges of that previous double device kill into fumble? Yeah, look. I mean, like you were just saying, 4 or 5 sounds great. Well, 4 already on the board. Yeah, and I think at the same time we are going to keep monitoring some of these younger individuals and how they're trending. And right now, Altex is. De exemplu, locul 5 nu este, adică cine este? Cloud9 nu sunt. Să primesc invite. Contributing here as the B lurk, right? He's having a baby. 6, 7 noi suntem. He's gone for some timings. Buzz also has quite a difficult role in connector here, so these are two of the names to given a lot of responsibility. Whoa, forward, very forward position. Into the breach. 100-0. Wow, Glaive just throws a lead on the barbecue, and it's Yekenda to try. As hard as he might, forces the fight. It's Molly that propels him into that. Acolo un ok și ai. E bun Pro League-ul ăla, acolo chiar puteți să păcăliți multe puncte. Și fără Colon cred că avem șanse, pentru că singura echipă care peste noi e Cloud9. După aia ar fi Into the Breach. Restul toate sunt invitate, a? Nu, gen Cloud9, noi, după aia Into the Breach. Ca Apex sunt deja, multe sunt deja, că s-au calificat din... Mai nu știu de unde. Da, trebuie să fim, că la Pro League nu dispar, nu trec trail-ul, nu? Nu trec. Ca să dispară punctele de la major. Dar doar trail-ul în punctele? E așa pe hârtă. E last 3 months. Așa știu. Ai mai iunie, iulie. Nu cred că începe în august Pro League-ul, cred că începe sau e imediat după Cologne Pro League-ul? What? De puțin. And teams move up and down based on the racing performance in competitive matches over the last 2 rounds. Măcar 3. Wow. Ai dai bine știu. Adică gen la SL ranking contează ultimele 2 luni, a? La HLTV m-am uitat, nu la SL. Păi da, când la SL ranking. Da, dar oricum dacă sunteți voi și alea, e greu să cred că o să picați voi sub. Adică celelalte echipe, nu știu. Da. Ia, stai. O și ăștia la regulament ceva pe Puls. Legion's taken down Buzz as well. This one's looking a bit frothy. It is, isn't it? Single shot though. Yeah, I mean, Alicia's found himself that AK-47, but look at this from Device. Never mind, that is 6 months. Deci ar trebui să fim ok-iși, cred. Pe care am fi safe. La ce, la SL ranking sau ce? Da, e 6 months. Oh, there's the problem! Deci am zis? Yeah, this is your yikers here. Blame and Glaive. Neto, o să câștige ăsta, Dallas winner, MVP. They do have a smoke of a 10-second defuse, so keep your eyes on that bar. Bomb ticking. Nitro walking straight into Blame. A great catch. He's ready with a crosshair placement. This is where Blame can thrive for the close. Elige takes him out. That bomb. Smoke onto the bomb nicely.
Awkward for Glaive here as he looks to line it up. Great to poate isolate the așa jewel, and și he's smoke got no șefule. time for this, and he saves the day. Glaive, N-avea, high impact nici frag oricum știa că n-aștepta, nu cred că avea timp. but bloody Păi n-avea hit? sweat on the Nu brow. cred, pe avea eco, nu cred. Yeah, desperation there as well. You can see knowing they're deploying the smoke on top of the bomb, but they have to start defusing almost immediately because Nu of the lack trece de of regele hit. device. Bă, vezi că, pana mea, sunt bine astrele astea acum și au revenit bine. Piasele de putere, tank. După meci ăsta începe OG cu G2, boys, dar nu cred că începe la fix, sincer, adică cu pauza cu alea, cred că pe la și un sfert așa și 20 începe, să știți. I think Team Liquid really need to get 9. Astralis have done the job they were looking for. Adică uite, mă uit la CLANUL cu Ground. Să tăna face cu EGA cu... Cât, acum 10 MT și începe abia în 15 MT, deci na, pe la și 15 și 20 începe meciul. And I think Altex has played an awful lot of a big role as part of this. Se prea e Jaxy de omul nostru Eliș, care în 2 săptămâni face 3000 de zile în lichid, a trecut prin toate virusele din... Bă, ăla mea, ce vrei, e emblema lichid de Eliș, n-ai ce să-i faci. N-ai ce să-i faci, nu? Was a grand final of a CCT, so they're coming in here off the back of a victory. Big round. See how far it goes in the openings. Am văzut ceva. Want to set this boost up quite quickly. Nitro is towards barrel, so he might get caught here. Saltex again. He can really open up Astralis' 7th Cât crezi că se laudă Oceanic dacă el vede asta? 100% n-am văzut până acum. Nu, ce, e top of the play? E player of the week sau ce? Nu. Nici chiar așa. Cât crezi că se laudă? 3 săptămâni. Poți să mă uit? Da, normal, nu. Stai că mă uit la pauză, că mai e o rundă. Deja și 3 minute de pauză. Look at this from jail. Nitro gets nothing done. It's still a great shot from Altex. Puts himself up. Nu, e doar o poză, nu e așa. Does feel like that advantage from Astralis. Ah, cred că știu ce e. It's going to be feeble somewhere. OC has the AWP though. Look how quick they rerouted. These are the two players who got the jail kill combined. They just swung out, took the fight, winner, and immediately Glaive has called them straight back over towards A here. So trying to keep Team Liquid moving. It is just OC on the site. Yakinda is coming back and should be there in time. He's got flashes. Nap is so far away. It's on these two. Let's go, OC. See what he can put down. It's Device with the shutdown. All goes looking. Yeah, big one. Need more out of Yakinda. Altex brought low on the spray. A good flash to support him. Naf trying to bail Yakinda out, but it's not enough and leaves him alone. Very telegraphed as to where he's coming from after the flashbang, and he has to. Well, he doesn't have to save. He'd like to. I think he should for the final round of play here. 3,400 max loss bonus going into round 15. So if Naf holds on to this, he might be able to drop an extra rifle short. Bă, cât de mult seamănă cu Tom Cruise în unghiul ăsta, incredibil așa ceva. Mamă, e direct clona, noi nu vedeți? Salut, regali cu OG, joacă după meciul ăsta. You're going to be very happy with this if you're the Danes. This is a great showing on the T side of Overpass here. Bă, chat, bă, e direct clona lui. Some of the young guns. Buzz gets a double in this round. He gets himself up to 7 kills. That's really what you're monitoring here because there's even smiles on the faces of the couple on the cam. E clona lui direct. That is really good signs. And I know for a lot of people maybe they have a difficult time understanding, what it's like to go from your bedroom or the boot camp environments where a lot of these teams find themselves. But to then be on a LAN environment, right, where you watch the big boys play, this is what you've been watching at home. You're a 20-year-old, 19-year-old kid when you were 15 or so. You were watching Astralis with right? So to get acclimatized to these environments, we always talk about it. Oh, what's Device told you about LAN? You can only help them so much. And a lot of it's going to come down to the mental game. Yeah, I mean, to learn by doing as well. Oh, I love this call. They're just going B. Oh, what? It's a YOLO call. B. Straight up. That's the motto. YOLO, 5 through. They're just committing to the site. Nitro and Naf, they've got so much to deal with here. And already Altex again in the feed. Nitro, can you get anything more with that MP9? He's having to reload in the smoke as he's sprayed on down. Now. Booked is Yakinda pushing through the smoke, and Elige, I think he's known. Yeah, Device investigating that short aggress and puts him to bed. Nice click. Takes down a lead. Looks like Astralis is going to win out this half. A 6-0 start for Liquid. Era and it is looks back. to be ending 8-7 for Astralis. Back dacă e. Incredible recovery. Altex definitely getting an extra pat on the back from that first half. 4-1 in opening. Da. Wow, there you go. Testament to it. Mă rog, nu e atât de city-sided la ce se joacă, dar așa, la nivel de mix, mi se pare cam cea mai city-sided. And there you have it, 8-7.
solid haul in this competitive game. Astralis 8, Liquid 7. Ia mă, ce mi-ai arătat, ia. Să nu uiți la top acolo când faci în 2024. Nu se poate așa ceva. Cum a păcălit, mă, 1.30 rating 10 hărți, Chunky? Top 1, Chunky. Bă, cum a păcălit, mă, Chunky? Mai poți să-i suferi acum, mă, vreodată? Niciodată. Da, pe sus, ce băie s-a jucat. Oară, Jana. Ce contează? E top 1. Locul 200. N-au nici profile. Locul 200. Ăștia măcar o să ceva. Mamă, iar pe băieți pe Germania aici, ești nebun. Copiii lui nemții ăștia. Și într-o pe ăștia pe ce loc sunt? Interesant. Dar cine se joacă, mă, el în echipă? Germani, full cut. De Vrantahsin. Am votat Germania, Chunky. Da. Se vorbesc engleză pentru Chunky, mă? Prost. Pe la 1.30 star player. Bă... Trebuie, nu? Da. Bully gratuit lui Chunky. Aoleu, free bully, bă. Free bully, bă, incredibil. Mamă, uite ce diferență ești, mă. Uite și tu, Adam, și Comodo să moară Jeana. 200 de hărți. Și s-a jucat, au pușcat 6 luni, 5 luni. Bă. Mai joacă tot. O să aibă meciul pe zi. Da, mă, ce, pe nu știi perioada aia, nu știi cum e perioada aia de erau ziua și best of 3 la Nexus și ei. Mă trezeam, deschideam, bă, în fiecare zi era un best of 3 de la Nexus. Știi că dacă nu exista zi să nu fie un best of 3 de la Nexus. E și mâine au meci fac. Da. Am început iar CT-urile astea, nu știu, oricum nu înțeleg CT-urile astea care se numesc Nord, Est, Vest, nu știu ce, cumva sunt Nexus invitate la toate, dar genii se încadrează în toate regiunile astea din Europa să moară Jana. Da. Deci că nu mai câștigă Lichida. Nope. Lichidera is over. Cine joacă dacă pierd? Bă, stai să văd pe brechet aici cine joacă. Deci dacă pierd Liquid... cu Greyhound. Da, ce am plan Greyhound. E ok. Vezi că, mamă, după ar da de N sau de Phase și ar mai putea să pice cu... Mă rog, încă o dată cu Astralis, Cloud9, poate... Pana mea nu e așa foc, nu e așa greu să ajungă în play-off Liquid, dar trebuie să-i bată. Dacă pierd aici. Să aibă chef. OG dacă bat aici sunt deja direct decider după, mă? E meci de play-off ăsta. Păi nu sunt calificați în play-off dacă câștigă? Ba da, că după joacă de la dacă joacă semi sau sferturi. Dacă bat acum joacă... Dar dacă îl pierd mai trebuie să joace câștige două, parcă, nu? Da, trebuie să bată... Deci dacă pierde o să joace cu câștigătoarea dintre 9Z și Fnatic. Care adică pana mea e accesibil rău de tot, că Fnatic joacă cu Forest, ești nebun. Și după ar pica iar... A avut chef primul meci Forest. N-a avut mă chef. A făcut 0.59, ești nebun, nu mai fă bully, e legenda, nu mai fă bully. Păi m-a face-it. Across the seas and all of that good stuff up against Liquid. Făcut 1 cu 12 pe Bă, mea, e legenda, ce să nu facem bully? A luat și All-Star 130 pe HLTV? Bă, mea, desert, deci am bătut 2 meciuri, nu? La convenție de... Și Dogonogo cât a luat? Păi n-a fost pe HLTV, ci... Asta e, da. LOL. Back for Device's first of the CT side. Nitro, the 1v4, we all know how this goes. He gets the first and then Blame puts him to bed. Dacă intră și All-Star top 100 HLTV, cred că e prima oară când avem astea jucători în top 100.
Cât am avea? This is a phenomenal showing here from the Danes. It's been a while since they've been at the tip of anybody's tongue regarding am avea 5, 10, 13, 14 jucători în topul ăsta, nu? Happy with it, and this is the thing coming into this tournament. I showed you my little color-coded notes before, Alex. Now, two teams, they got this little red voi 5, nu? And the red circle is Spotlight. Care să la Dogonogo. And Cloud9, they're in my voi 5 de la Dogonogo, Nexus cu 5. The red diamond means I don't really care about 3 de la All Stars, regali 14 și aia zic, cred că 14. Dacă intră și topul ăsta. Bine, și ar putea să mai păcălească Cianchi cu nemția dacă câștigă cea cu mețele. Și Vol, scuze, 15. Azi că după major schimbă steagul, dar ne-am mințit. Adică m-am mințit. Vol, 15. Păi unde 17 Hapciu? Ana, pe Ana nu-i topul ăsta. We have got some Tech9s and Deagles out. A full mă rog, investment of Team Liquid's Pana mea, resources for their second la round, fete looking acolo. to jostle for early economic control. You could do a lot with 5 smokes. Now they've got 4. Yeah, well, you can do a lot more with a kill. See if Blame's Am going mai to be avut doing one too tap much around that infinit smoke. Nexus. For now they're starting their Atunci când s-au păcălit niște lanuri de alea cu în Dubai până alea, am zis Dogonogo 5, Nexus 10, 13 cu jucătorii de la All Stars, regali Vol 15, Cianchi care nu e în top 100, Cianchi nici nu i-a apărut aia pe hărătă, vă, echipa. O, te întreabă Daniela dacă să pună că iau Nouns sau hartă la furie. 50% of the teams lose and 50% of the teams Nouns, mă. That's a stat, and that is a frag too. Dacă vrei să pierzi bani, da. Oh, lovely restraint from Blame, and those last few bullets puts it on the head of OC. And should be just a put in for Device. Yep, just like that, the 10th is on the board, and those Tech9 nu e topul ăsta, dar un 30 de rating. Dai seama dacă, Doamne ferește, să pici cu Cianchi la face-it? Ce-ți faci acum? Voi realizați... Doamne, să-i tragi lui Cianchi la face-it acum, să-i când are un 30 de rating pe hâlătă, vă? Hai, mă, nu. Paolo, Doamne, te da afară de pe server, mă. Spamează link-ul ăla până îți dai disconnect. Oh, nice. That was my clap, everybody. Been working on it. Just the individual, as this will be the closest thing to a full eco we get these days. Blame. Farming simulator. One at least, and that's all he gets Tractor for broke it. down. Haven't been greasing the wheels. S-a uitat, băie, când dar ăsta așa, bă, pot. O, așa a fost și în Rio, mă? Ce, de când dar? Nu. E așa cu ore târzii. Da. Ia somnul când joacă ăștia, mă. Da, păi așa a fost mereu. Adică nu, în Rio a fost un pic mai bine, să știi. Adică, gen, ultimele meciuri începeau la 12. Parcă începea Major la 4 sau la 3. Ultimele meciuri care încep la 3 acum. Păi da, atunci nu erau așa. Adică atunci la 3 se terminau. Știi că am stat eu într-o zi până pe la 3 jumate, nu mai știu cine a jucat. La un ceva semifinală, parcă. Și ăla a fost cel mai târziu meci. Dar la ei, aici, zoomă ce. Păi nu, că la ei a zis Regali că joacă la 4, cum ar veni. Adică 12 noaptea la noi e ora 4 la ei. Se vezi Cupa Mondială din 2006 din SUA. Se strică orice fus orar, îți dai seama. E nașpa că cât ești mai în partea cealaltă, mai pierzi niște ore acolo. E mai decalată treaba. Adică pe coasta asta aici, gen cum e pe coasta asta cu New York, cu toate astea, e cât de cât ok, -7, nu e așa rău. Nu e tragic, că mai stai până târziu, te mai ești obișnuit de la Champions League, de la astea, dar dacă se joacă meciul pe partea elaltă, hai de cap, mai e groasă acolo. Dar la sie cu vreo 3 ore în față de Rio. Nu, mă, nu, la Rio era mai aproape, ce ai? Fus orar. Mildly obscured as we'll give up the opening death. Very aggressive in towards the playground, and Glaive, well, he's here as well. Elige, are you ready for this? He's very prepared. Takes down Elige and keeps that advantage for a moment. It was Yakinda that disrupts and keeps that Liquid lead into our 19th. Oh, Altax, they're knocking. And you'll run it. Oh, just gets away. Yakinda unloads the mag, Altex low, and ce face când are aici, mâncați și forced out into the fight now for Freedom with hot lead. Device is here. He's going to have to do a lot though. Flashed off as Naf progresses. Device going to be hard pressed to post more than one here. Naf flashed off, brought low.
Molly will force the fight, does opt for the Tech 9. Să le tag acum la toți. Oh, Glaive, good damage. Maybe there's something to be said about the 1v3. OC, first victim. From Naf back. A double for both of them, Naf and Yakinda. Ce personal se pare că joacă prea aproape de monitorii când dar. Ai văzut că dacă l-a omorât pe ăla s-a uitat în parada, s-a uitat așa cu capul în sus să vadă cine a omorât. Rio gâmătă minus 3, Dallas minus 2. Păi aia zic, i-a fost mai bine la Rio. Cu 2 ore față de cum e la Dallas. De-aia zic, ultimele meciuri acolo începeau la 1 mi se pare sau la 12, ceva de genul. Aici ultimele meciuri întreb la 3 jumate. Best of 3. So they are going to be conservative as we run through these highlights. You're not missing much at all. I can tell you that Blame has an MP9 and Altex with a Deagle. The rest are onto a couple of USPs. Oricum, acum că a început peste ăsta a 12 chiar e decent, adică. Team Liquid might want to bring it back to just a two-round game. De ce nici pe la Major ne mai apuca 11 jumate, 12 așa. Yeah, dreamy. Couldn't ask for a better start. A round like this. Pare că s-a cine mai rifle niciodată. Squad sticking together. You want to make sure you keep that trade potential. Don't let any of those weapons fall. Ia zi-mi, ai ceva mai rifle la ora actuală? So far, so good. Afară de tine? Really, here is that Altex Eagle. Maybe you can behead someone upon this Inquisition of B. Sphinx? Kindis is too close to the screen that we can't even see when he's coming. So if he could just sit a little E acolo, nu știu dacă... No, we could. No, da, din asta, da. We get like a webcam built into the top of the monitor, a la laptop. Then it's like a fisheye lens, like a GoPro. Yeah, like 360 degrees. Very well. That wouldn't make sense. Well, at least 180. Yeah, 180. Take 180. Well, that's fine by me. Parcă nu e așa foc anul ăsta, Nico. Okay, so Nici rău, nu e nici rău. For Yakinda. Yeah, that'd be nice. I'm in. Okay, we'll make it happen. We crowdfund. I'll make some calls. We'll put it on one of those, you know, what are those? Dacă vă audeți Anchivo contra ce corect, 1.30 rating. You know, you put things on and people pay for them. Oh yeah, those kind of websites. Ai uitat de butonul, bă, da. I don't know. There's a bunch of them. Yeah, Craigslist. Crowd starters. Axile, bă, pana n-a prins Major-ul, nu cred că mai intră în lista aia. E super bun și Axile. Axinte. We're into the guns. Astralis. One little league. Nu prea să nu sau. Them now a device AWP. Buzz the only one wielding something a little bit light on with the MP9. I remember I said Altex and Buzz will be holding Aș care că Ali joacă după meciul ăsta, pe sterenul aici. Supported by Glaive early. Da, cred că până începe meciul lui, cred că ne mutăm la Cloud9 după cu... Cum îi zice, cu Greyhound. O să pun oricum timer pe ecran ca să știți când începe meciul. Sau poate stăm aici să vedem analiză, să vedem ce zic băieții, vedem. Yeah, real comfortable. That's body shots onto both of them. So very late to the draw. The smoke there in a big way. What's happened? Yeah, Naf and Yakinda going to be scratching their heads. How is this falling apart so quickly? Just after their two-round run. I can't believe that. That's just so odd. Yeah, the perfect. Bă, teoretic începe la fix, dar se joacă pe același stream ca meciul ăsta, adică e tot pe stream-ul ăla. Și atunci o să se termine ăsta, o să fie pauză un pic și după o să înceapă. Shift things in your favor. OC, great catch on Glaive, jumping for info, but pre-aimed nicely. Nitro and OC, what have you got for us? A flash for Nitro to go out. Altex blind. Buzz as well, and a messy spray tamed by Nitro. Surely not. Okay, it's falling into place. Oh, Nitro! Another for Nitro. Intra Nitro de la ca NFS. Oh, ce-și mai juca un NFS. Care e ultimul NFS apărucet? Save him here, Blame, because this one is an absolute nightmare. I thought the complexity game we had won. This could be the... Just gonna look at it, surely. Not considering it. Not yet, anyway. Not considering it. Back pedal. Back turn. Does the first fall through? Nitro, what have you got for us? Can he close out the clutch? So much impact. Astralis a fumble, but Blame, he can save him. There's Nitro, still on the pillar, trying to play the time now as he does relocate. Half gone on that bomb, no kit. That's all about time here. Nitro, strike. No! Saves the day. Capitale, ce faci, tată? That's tough. I don't really know how to review that one. They shouldn't have won the round, so it's okay that they didn't, because that would have just been a 2-on-5 that nobody wanted to see. That was almost all over for Astralis there, wasn't it? Nu contează ultima apărut stante sau carbon să legea. Păi nu că aș vrea să mă joc ăsta ultima apărut, să dau graficele la maxim, să mă joc ca nebunul. Unbound e? Marfu sau nu v-ați jucat? He's going to be very unhappy with that, right? That's a shot he feels like he should be hitting every day. Yeah, proper heartbreaker. It's just not the kind of round you want to be conceding after all of those heroics.
Astralis just grateful it's still theirs after what was a very messy handling of the situation. Nitro dead as a doorknob. Really important round though. It's a huge opener right there from glaive. This is a hugely important round for Astralis here in the context of this map. Dacă ăsta băt aici, face 14-9. Here, the new boys on the block. Altex, is he ready for this one? Good flash. Oh, better frag. Back to back from Altex on the monster pipe. Laying it down, the third as well onto Naf. Ce le trage magul ăsta să mori, sparge. Through their fingers. You want the pipe, you got it here. Altex showing up. Some big boy counter-strike from him today. T-side, lurk and B, getting it done. Obviously, something that Liquid were going to pressure. The two new young guns, hardly any ground experience whatsoever. Of course, let's knock on that door. Let's give it a test. And Altex is passing it here with flying colors. Am văzut în continuu la 4. Da, și mie mi s-a părut la 4. La Major mi s-a părut full la 4. Poate e la ăștia în echipă, nu știu. De ce m-am jucat 4? Am văzut. Deci că ies înainte, nu? Mă schimbă la bootcamp. Înainte de major. Blame will relay that information. He's coming for you. OC shot in the back by Blame. Îți trebuie în poziție în care joci a 4, nu știu, mi se pare că uneori. Da, oricum, știi de ce m-am pus pe 4, nu? De ce? Am deschis 4 ăla. Nu pot să cred. Nu pot să cred, deschis 4 ăla, știi, pus pe 4. Le-am pus în fața ăla să mă joc. Și până fix primul pack am făcut un prep overpass. Au venit băieții 5 la eco, mid. Mamă, 30 de gulate și cum au picat. Voi, cu silence-ul niciodată nu poți face așa ceva. E mai român adevărat, ești de buni, Mihai, jur. Dacă îmi pică, nu știu, dacă deschid hidra de ăla, mă pun de pe ăla. Cum ar fi? Fac păcăria zborul armă. Gata. Hai. Round 23 and it's keeping it light. Just going to be rocking the digs. Bit of Kevlar on those that could afford it, and oof, Device has been brought incredibly low. Blame to bail him out, stop the hunt. Yeah, both of them feeling the pressure here. The rotation from glaive will make it back. OC surging up long right now. It's likely just a... Ooh, not quite on the money on that Deagle headshot, just instead to the shoulder. Ce pun să mă lichid aici? Big enough on Blame, yeah, he'll build another round out of it. We have the P stream now. Everyone may have missed what went down with EG versus FaZe before. If you don't want to hear, close your ears. E Blame ăsta, la Eco n-are frică, mâncați și curata. And then you just saw the update right there regarding the Greyhound versus Cloud9 series best of one la Eco. of the day. And last frag la Pagbe. If you got Blame F and Altex both rocking 22 frags up against Liquid, no less. Nu știu, arată așa mult. I mean, it's just premii. This is not the type of performance you thought you were going to get out of Altex today, right? This type of configuration of the team in an opening match against a team like Liquid, especially we heard from Blame as well in that pre-game interview saying this is a team who, you know, they already know Nitro is leaving, so you play a bit freer. I think Yanko summarized it very well on the desk as well. When you bring all that together, you're expecting like a bit more of a free-flowing Liquid, one that's hitting a couple of nice headshots. They're feeling the game a little bit better. But right now, feeling It is just OC. He's been putting up a little bit of impact here. 18 kills un live azi oricum, la 5. Nu e doar asta, stați liniștiți. Asta e repriza a doua. Am mai făcut un live de 3 ore. Suntem live de 6 ore până acum, mai stăm vreo 3. Și lejer. Full-time streamer. Certainly feels that way, doesn't it? And more A aggression from Am Device băgat cu imediat după ce s-a luat atacul cutite. Mi-a dat și kick din echipă. Mai zi nimic. Este all calculated ca să joci tu la IESF. Păi deja joc la IESF. Pe 30 august începe Pro League-ul, nu poți să joci. Bine, e online acum, nu? Nu, e la Malta. Ah, da, Malta, Blame and Device, this forward aggression is rewarded. And he gets away, despite that low HP, he's going to be holding on to that man advantage. It's light on B as it stands. La OG, păi e stand-in, mă, de-aia, mă rog, un fel de trial, dar de-aia nu e trecut momentan. Apare acolo la echipe, dacă intri pe meci apare că e, dar nu e echipa lui că nu e luat, nu e anunțat oficial sau. E stand-in sau trial? Am auzit că cam trial așa cumva. Am auzit că scrie stand-in, dar... Da, nu, asta, oficialii au zis că e stand-in.
Așa le tragi Naf, Probabil nu? fi... Da, probabil fi standing, dar dacă gen... Cred că vine și așa, îl iau. Da, să-l vândă pe Dexter ăla. Direct aia extans am OG ești. Cred să unde se duce Dexter. N-a jucat atât de prost. E, că nu a jucat deloc. Maciții la Major a fost avut, nu știu, 1.20, 1.30, a jucat bine rău. The fastest sloth in the West. Had a couple of these here where their team has found one or two openings as part of exchanges, but then the other team has been able to claw them back. This is huge. Bam control at range into Glaive and Buzz, both of them flooding the bag right there. Ăsta și pe Nitro și le ia pe Dexter. Getting all excited about the flank and Naf just makes it look like it was no sweat. Mai au un rus și se face lichid full. And well, that's one way to get liquid again in the system. You know, just as we're starting to feel that same vibration of like, okay. Nici bă, o să nu se pare apărat rău, dar... Nu știu ce opțiune ar avea Dexter. Phase, liquid, nip. Phase este ce Locul brochi vreodată. Mai nu să știi. Eu am auzit că se ceartă beci. Just taking a look as well, the winner of this matchup will be taking on the winner of the Cloud9 versus Greyhound game. Acum, cine știe? And then the winner of that matchup does qualify for playoffs already. At that point, then you'll be playing for the semi-final or quarter-final berths, depending on. Well, not where you wanna, where you can earn. But that is exactly why these best of ones are, you know, seen it determines so much. Yeah, it's such a high regard, especially for a deep playoff run. I mean, getting that semi-final bye is a gift. And I don't think we've had an upset yet today. Is aggression. Elish, look at the speed. He's already on the site. Can he keep it going? Elish doesn't think so. A big frag on the Mac 10. This pace change has caught Astralis off guard. They are uncomfortable immediately. Mamă, l-au abandonat pe ăla acolo, uite, l-au lăsat singur acolo. Completely smoked off. There's still extra layers of utility available for Team Liquid here. Buzz gonna get sold down the river. CMA, it's been fun knowing you. And you better hope that doesn't spread because you'll be dead. Mamă, dar vreau să-l omoare ca lume. Mamă, săracul. Uite-i pe lui la grătară lungă acolo. But it has bought space and time for Device Glaive and Blame to save. Mamă, săracul, nu pot să cred așa ceva. Bază la... O bugă pe mine. Yeah, I said we haven't had any upsets yet. I suppose OG being Furia, the fact that OG don't have Dexter at the moment, they have Rally standing in, I guess that's an upset. Ends over Complexity, phase over G, over 9Z, Mouse over Fnatic, but Fnatic also have the stand-in factor of Forest instead of Crims, G2 over Nouns. So yeah, most of the results here is what we would expect. So that means Group A, you've got Heroic Mouse in the upper bracket. And OG G2, so both of those can be fun. Yeah. And on the other side of things, phase ends. It's one of the matches for Group B, and well, I suppose it doesn't matter who wins this one, Liquid or Astralis. I'd like to see either of those go up against Cloud9. Yeah, most definitely. Because as I've mentioned, Cloud9 and Astralis, they're in my spotlight. They're in the spotlight, that's right. The Chatty B light. We all aim for it. Let's see. Well, they're not doing it again. That would be the că runda asta și-au șanse lichid. Nu pot să cred că s-au dus iar la B1. They want to bully Altex. This time, though, he's back to his usual doubles. Takes down Naf and Nitro. Yukinder as well. His ears are ringing at 12 HP. Good luck, have fun. Oricum au dat mie și flash-uri ăștia counter continuu. Try it back to back. They're committed it right. Yes. Shrapnel to finish. Blame, a well-placed nade. Multiple targets. Nice find from OC. He's on that rifle, looking clean, looking sharp with it. Forces Glaive away on Graffiti. Molly will cage him. Perhaps a clear from Devices Orb, that could save him. Nice hold. Glaive delivers. Elish, a 1 versus 3, and Blame trying to get it done early. He just goes and takes the fight. 15 in the bank. And Altex just says, yeah, that round was an exception. Try again. Try it again. He's had a great game. He has had a great game here. You can only continue to sing the praises of this kid. 24 frags now. And still could grab a couple more here before we do hit the mark. This is it. They've extinguished singura echipă pe care o are America asta, decentă. Direct pierd primul meci versus Astralis, care nu sunt chiar într-o formă de cozonac. Da? Joaca că tot ne-au bătut pe noi, ne-au bătut pe Apex. And it should be enough to get them across the line here. It will be a buy for Liquid. They have to. Nu știu, ne-am văzut pe Twitter că asta le s-a bătut nu știu câte echipe din play-off de la Major. Da, pana mea. They're out here. Buzz and Altex with an awful lot of space. The smoke to the side, but Yukinder just gets one in the side of the head. A second as well for Yukinder.
Yeah, that fade just a bit mistimed on their aggression there. Buzz and Altex concede. Glaive trying to find a response. Unable to do so. A good catch. Device onto a Legion. That was aggression from Glaive. Blame's here. Oh. Kinder's looking. Yeah, I think he's he knows. Yeah, he knows. He definitely knows. I thought he was going around. Vezi că n-avea pusirea Blame dacă nu cred că îl verificai când ar asta. Yeah. Should probably keep this cool. Se joacă device ăsta cu duale și AVP. If Device goes long for the exit. Eu cum asta e meta acum. Dacă ai până să ții și duale. No CAWP, you can hit one orb. No, I've already got one. It's all good, Chief. Da, păi dacă dă la raș, trebuie să ai scos pistolele. Yeah, that's what happened. Yeah. I thought dads were supposed to be good at playing catch. Well, yeah, but you don't want the ball to go over the fence. You have to be restrained. Precisely, right? So yeah, just keeping it safe. He didn't want Mum to get mad because she's the one who has to go next door, knock on the door. Excuse me, can I have the ball back? No way. That's how you get the kids developing social skills. We just get it go over there. Is this a comeback bed or not? Yeah, we did too. That's a high fence. Wouldn't go doing that in America though. Well, so la OSP o să înceapă mai repede. Astralis, last time out. We talked about them using 3 in the first half or in the first, 8 rounds. It was crazy early, but... S-a dat delay oricum jumătate de oră la meci. 28th. And looking for a 3-round... Mamă! It was an 8-7 in their... Hai că am zis că dacă se termină aici ne uităm acolo până începe meciul. E 11-0. Se termină imediat ăla. 1900 lost into the next. So right now this is the all-in, a scout and device, some tags would be great. 5-7s, they can do a lot of work. It's a 4-man B start here. This purchase from Astralis, sure it looks weak, but it's going to be in their face. Yeah, like that. Naf ready, good flashes, great flashes and frags from Naf and Yakinda. De imediat ca să a primit din premiu. Dacă vrei el, da. Milion de euro. Nu cred că s-au dat banii la major. Nici știu, la Rio când ați primit banii? Că eu am luat și acolo, cred că 5.000, ceva, 10.000, nu? Nu știu. Mie îmi primit încă. La Rio? Da. There's 2, the info flows, so do the frags, Yakinda. Still fragging up a storm. Naf, who did do a lot of damage, 3 from him in total. Haide, o minune. Yeah. Come on now, man. Well, he knows the bomb's not coming his way, but he will work with the AK. Minte? Upgrade for a moment. Nitro just needs the 1 bullet. Ia vezi, mă, că am băiți aici, s-au uitat Light to Me. If he finds that head. Nice from Nitro. Unde s-a uitat? Okay, 2 more required. Era un serial de la Light to Me care zicea dacă mintea cineva ce semne și de alea. Bate ăștia mă așa rău, mă. A, bă, că e 11-1, mă, calmați-vă un pic. Buzz is only going to have, unless he gets some kills here, Buzz is only going to have 400. Unul era să le ia și rău, unul la 2 cu Blame's going to have 4,300, and Altex and Blame are going to be very similar. So when you keep that in mind, the last round for Astralis to get it done without going to OT is going to have emissions in the buys. Now, whether it's firepower or whether it's utility or whether it's defuse kits, we're about to find out. Unless... Ia zi, este totul ca cel mă. E overtime sau nu e overtime? Nu e. Bă, dar au avut flecul data trecut. Au forțat. Oi, oi, oi. Te termin aici, e bala OSP. Device 1, Device 2. Nah. He's running for more. Goes for the greed, and it does lead to Nav with 3. There you have it. Saved by the spray. 14 on the board. 1 more for overtime. Okay, well, why not? Let's go the distance here. Let's give everybody what they desire. Bă, s-au diferit, amândouă s-au foarte bine, dar s-au diferit. From Astralis has netted them a little bit of extra utility than if they were rocking those 30 Dacă aș putea acum să le folosesc full time pe amândouă. Returning to a Liquid Astralis game in the year 2023, it has to be OT. Yeah, I think that's fair enough. There's not a single CT incendiary. So there's not a diffuse kit either. So this is what I'm talking about. So right now you can't have the double molly. You can't slow a Liege down. He can take his space. He can get a little bit more room. Ouch. You can't exchange molotovs across the map when he's applied the pressure. In the absence of a HE, you'll take 100 damage. Sorry, in the absence of an incendiary, you'll take 100 damage from the HE. Damn straight you will. That's a very good start for the finish, and it gets worse for Liquid. Yakinda's just copped one through the board. 3 of them are half HP. Yeah, not fun. Not at all. This is miserable now for Liquid. What was meant to be a round where they could really compete here to take us to OT. They're going to have a tougher time doing it.
Well, not looking great over there for Greyhound, is it? Not looking great. Updates as well. It's going to be a B play here. Bomb. Dacă este o vârteam, m-am dus la somn direct. Dacă eu vârteam, m-am dus la somn direct. Nu cred că l-au văzut pe ăsta și... Mai au și ceva utilități la beare, alte să l-au smoke. And they're holding on to their smokes here quite stoically. Blame and Altec still with some util, so they're not feeling pressure. Yeah, the fact that Glaive's still going for jumps like that implies short comfortably, and yet nade from Glaive. Rotation's coming. Gone. Can Astralis close? Elise doesn't think so. He has to do a whole lot more though. Oh, like that. Takes down Altex. I thought they might. Remember, no kit. Hold on. If the bomb goes down, the odds of shifting in favor of Liquid to take this to overtime and looking to string together what would be 4 consecutive T rounds to get us there. OC responsible for Monster. Elise opts for a fresh magazine, 30 to find these remaining 3. Da, uite, ăștia acum au niște smoke-uri, cred că ar putea să-și mai dea pe la Monster pe aici smoke-uri, să-și creeze spațiu, nu? Dar parcă nu-ți vine să dai așa smoke-uri. Da. Brought down and Liquid need more. We get more. 15-15. Let's go. Beautiful stop. Iată ce BO3 la 1 noapte. Mamă, ce baită! Nu pot să cred așa ceva. Altex and Buzz. They're going to start to feel the pressure a little bit more now. Okay, we're in the Doamne, ce tronă, ce Australis. Opportunities to try and close this one down. But Elise having probably his most impactful round of the game so far comes on round 30 and Liquid. Nu, nu mă părăsesc, băieții mei, au zis că stau cu mine până la 3 jumate, dar nu e cazul, dar... Nu mă părăsesc, e așa ușor. Slates wipe clean. Game time. Versus concentration stations. Păi cine n-a închis meciul? Astralis, deci Astralis câștigă runda. Da, Lec câștigă runda asta. Takes a deeper angle, it frees up Buzz and Glaive now to either rotate around or fortify elsewhere. Run boost towards long here. Oh, clean! Mama! Device cancels the flight of OC. There's only one Tom Cruise in the server here. Rate this shot. Device. In 1 din 10 ca greutate. It's like he never left. Yeah, it really is just like he's picked it up exactly where he left off. Yakinda blames here and he's heard you, mate. Zic, cât de greu ți se pare shot-ul ăsta 1 din 10? De la 1 la 10. That dream start. It's so much info as Nu well să for pola să Australis zic, here. deci, Because nu those știu, smokes, 10. there was nothing else there. So now they can heavy play towards this B. Hold on, Glaive's still at A. Why is there no more support for Buzz? Buzz needs to relocate. Where's the help? He is in trouble. And they've already cleared out the site. They're swinging him from both angles. One is all he'll get done. Hang on. A plecat de la 5. Gonna meet Altex. Doesn't find lethality. Maybe now for Nitro can recover. There's HEs for the plant though. So yeah, but they're not in a rush. 25. That's the. Oh, se ducă Glaive's got him. Yeah, they did try it. Nade. Oh no, Nitro hit with a Kobe. Bang. And Glaive. Few of those. He has, hasn't he? Astralis 16. They will start. As they mean to go on here in OT. Very fitting though, right? Glaive, the man that essentially through his in-game lead. Eu joc cum joacă Buzz, doar că eu joc în level 2, dar m-am prăzat, ești We used the nades before. That's true. It's just not anywhere near as efficiently as before the Astralis era. That's a great opening there from Device. Even better follow-up for Blame considering the information. And Glaive on close. So it's a little bit late, but they do get round 16. The full purchase here for Liquid, of course. OC has gone out the AWP again. This has just been very prevalent here from Astralis, this long access. They're going to test him again. You're coming into his domain. He knows these angles well. Can he do it again? Yep, jumping around doesn't seem to be too much of a problem. Elige tanked up for the trouble. He hits those shots comfortably. Made it look easy onto OC. And now to relocate. It's interesting that they haven't just continued with B, which, to be fair, Astralis haven't changed their setup an awful lot. It's still just 3 players starting over towards that side of the map. I guess they're expecting the bluff to be called. Altex is out here. No man's land. Door's going to swing open. It's not a usual clear, but Yakinda still gets the better of him. Brilliant. First frag found to equalize. Știi ceea ce miroase chat aici? A double overtime. Ask some questions. Now Eli's just going to be trying to contain any answers, or rather, any questions asked by Blame. Bine, în cazul ăsta m-am ieșit. Going through this. Good flash on that.
off the contact. Look how much space he's taken. Forces Lapte Buzz bună, că fă gâlă la... Glave's got short. Device is in between two minds. He has gone back and forth. There you go. Well, fourth into blame. Yeah, 4-on-4 as Nitro's already up banana. OC to try and facilitate a frag, and it's Nitro to deliver it. Okay, this could work out nicely. Can Device lock it down? Yes, he can, just through the truck. A wallbang headshot onto Nitro. 15 seconds, Naf's on B. They're trying to get that bomb down. They need this frag onto Device. Oh, yes, style points. A leg shot back with a headshot. It's good. And it's random finding a second on the clock, but Astralis will take it another Christian Eriksen. And your Kinder will catch him, trying to hold on to his rifle, but there you O go. mai suferiți, ești nebuni, direct Christian Eriksen baz, ești nebun. Mai are și basca. They can't miss, and that one, as soon as it left the hand, you knew. 2000 de oameni pe la 300 de voturi. Păi e 12 noaptea, mă, oamenii se uită cu 100 sforem acum. Oricum, abia aștept să înceapă meciul ăsta, G2 cu OG, să mă bucur eu și să nu mai fie nimeni pe chat alături de mine. 100% să vedeți, ești nebun, dar nu mă bucur doar eu la meciurile astea. Ascultați-mă pe mine. Ascultați-mă pe mine, ești nebun, că... O să se scrie 3 mesaje pe chat. Avem doar un ochi deschis. Ba, zis că stați cu mine până seara, vreau să stați cu mine până seara, da? Oricum e double overtime aici, chill, ești nebun. One could be enough for sure. And they're testing this issue of A. Dacă e posibil așa în partea e 13-2, se termină meciul ăla care a început după ăsta. Pedal to the metal, he's tucked in. Buzz ready though as he receives that aggressor. They need to be careful about this, Liquid. You can't be one by one anymore. You need to group up now. Altec still towards B. Shot runner off from OC to announce his presence. Glaive between both sides of the young guns. Oh, they're really closing fast. Snaps him with the bomb. He brought him the bomb. Yeah, it's on a silver platter. Look at the angle from Glaive. He will go down forward position. Punished by OC. Altec's so low, he's going to struggle to contribute. He's pre-aiming actually perfectly. Oh my god, Altec nearly gets another 2. It could have been enough, but Buzz, with his health, and with what would have been and could have been a 1v1, you'd have had something to say. 13 pe 27 bază asta, ha? Altec stabil l-au luat și e tank. Both delivering. 21 frags for Nitro in this one. Yeah, likely here that Nitro will just take that first contact and Elijah will play the trade or just for the clock here. So Buzz, really no hope in this one. And here he comes. Oh, gets away with it as well. That's going to be the sacrificial lamb. Oh, he'll take another. Spectacular for Liquid. That's what you were looking for. You get one. You boast around on your team side. Interesting. Interesting that because you go straight into it, you don't have a break or anything in OT, but this is curious now. So taking a timeout, the third here, Team Liquid have been quite conservative with their timeout. Deci acolo e 14-2, mă, se termină în partea elaltă, incredibil. They'll be taking their third and now that it has swapped over. Incredibil așa ceva. O să fie un meci lung la acela G2 cu OG. Las, frate, nu contează. Bă, nu jumate mor pe live. Live de la 5 ceva, vreo 7 ore de live acum. Nu e, mă rog, n-am făcut 7 ore de live, că am mai făcut 3 ore și am o pauză, 4 că n-am primit drepturi. Bă, nu e așa, mă, nu e așa rău. Chill, suntem ok, ești bun, suntem ok. Ducem lejer live-ul ăsta. De ceasul la E4 după masă. Astralis were happy to sit and wait in their default a lot on that T side, so I'm curious to see what Liquid want to throw. Poate lasă unul pe Nico și trebuie să tragă. Pana mea, ambele echipe din Europa, deci nu să fie problema de... Nu să fie niciun fel de avantaj de G2 sau de alte chestii, adică Ultima și mâncăm să aveți poftă. Bă, și eu aș mânca ceva, zice, sau cu foamea. Nothing exciting at all. Yokinda's very aggressive here. Yeah, and Altex is ready for him. Can he keep this up? Util, perfect. Oh, both blind though. The flashes, they popped in unison and both of them unscathed after that exchange. Okay, so Yokinda being sent out to try and target Altex, who we all know has been defaulting over towards B. But partnered up with Glaive again, the leader's going to hold his hand in towards the monster tunnel. There is a lot of Liquid parts moving here on B. Naf, his bottom spotted, Nitro fragged. It's Altex, one and done. Another opener for Altex. Yeah, his tally's looking pretty brutal, isn't it? And again, in the best way.
Opening successes and lots of attempts. Now, I don't know how much impact it's going to be worth, but it feels like the next little piece that can move and be a nuisance is Blame. He is parked right now. I'm not sure how much info he'll play for. Him and Elige, with how static they've been in some of these rounds here, their little head-to-head, or if they miss each other with the timing, could be round-defining. Naf is quite passive on B. He has Yukinda for support. OC still on top A. Deep bathroom smoke as well here for Blame to lurk around. So you can see trying to take this room, but 30 seconds. He's not going to find any impact. It's the rest of the team that are going to have to initiate here. Yeah. He's just going to lurk. He's going to go for the lurk. Yeah. Late arrival. He might catch Elige. That's certainly a Gata, am pus și un story. Mă scuzați. 19 Double overtime, sha-la-la-la-la-la, double overtime, sha-la-la-la-la-la, double overtime. It's always double overtime. Mă rog, ar putea să închide lichid aici 3-0, dar Astrales nu mai închide meciul oricum. 1 HP, and it will end as it should. 17 apiece. All right. Well, yeah, I'll leave it for the desk. Double overtime. Se putea mai bine pe like-uri, bă, frate. Pana mea, suntem ok, gen, nu e chiar gen rău, e nici bine, suntem ok 2300 like-uri. Se putea mai multe, clar, dar e târziu, am mai făcut un live deja, probabil au mai dat oameni like pe live-ul celălalt, n-au mai intrat acum pe live-ul ăsta. Mergea mai multe dacă făceam live dintr-o bucată, dar nu erau nici 2 ore de live, nu? Care era surprizat în legătură cu clanul. O să dau de luna următoare periferice de la Logitech și practic premiile o să fie de $2000. Adică o să fie garantat $2000. Dintre care 1500 o să fie pentru persoanele care joacă top, gen care se bat la top 50. O să fie bani cash plus periferice plus așa, iar pentru persoanele care joacă doar un meci o să fie în continuare tombola de 5 cuțite, adică în fiecare lună dacă vă jucați, mamă. Bă, frate, vreau să vă zic sincer, like-urile ajută foarte mult, nu să vă mint, dar cel mai mult ajută faptul că voi stați aici pe live, adică, na, asta e cel mai important. Degeaba intri, dai like și ești, mai important e să stai aici, că, na, am știu ce să vorbesc, ne strângem mulți. Și uităm aici la meci, că după Major a început lumea să uite din ce mai mult la scena pro și mă bucură chestia asta, mai ales că dacă am anul ăsta acces la toate concursurile, v-am spus că sunt în discuție acum să cumpăr drepturile și pentru următoarele 2 majoruri. Sperăm să se rezolve, adică aș vrea anul ăsta să, sau chiar lunile următoare să știu 100% că am drept la major, adică să stau pe spate. Na, să vedem. Mamă, ce trebuie. It's just seeing him, just a glance. It's just saying hi. I was going to say, did I miss that? That would have been crazy combined with Device. But that was a tidy shot, wasn't it? So Device, they're providing a massive opener in their român top 15-30, non-stop sau 5 român la echipe random toți tier 1. Bă, 5 român la echipe random de tier 1 ca să aibă toți experiență, ca după să-și facă o echipă foarte bună. Pentru că dacă ai 5 români cu 5 gâlă de ăștia super buni, o să fie foarte ușor să furi meserie, cum ar veni, știi, că e și cantorul ăsta. Trebuie să te joci cu ăștia mai balauri, să înveți de la ei, înțelegi? Și dacă, pana mea, înveți de la ei meserie, se mult mai ușor. Chiar se mult mai ușor. Let's find out where that opening kill goes, shall we? Strap in, folks. Will we get more overpass? Or will Astralis, who has historically in this head-to-head, certainly had the edge. Can they do it in 23? Blame. Look at this. A lot of pace on that to get some early answers. No one, understandably, going for something party aggressive. Yeah, well, Elige was in connector. As soon as you hear any extra steps coming your way with quickness towards A, you need to drop on back. He was on his own because Yukinda has started over towards long here, so... Se face tombola, păi... Teoretic acum a trecut de 12 noapte, 30 mai. O să mai fie și 31 mai și... Na, pe întâi o să cer Excel-ul cu toți jucătorii care s-au jucat acolo, o să am un Excel. Și o să extrag pe live, adică o să vedeți pe live când o să extrag. Și o să extrag 5 persoane, le dau adă, le dau cuțitele și tot așa. Uite, și m-am gândit să fi scos deja cuțitele, dar cred că le scot pe live-ul de mâine. Că n-am foarte multă balanță acum pe hellcase. Să scot deja cuțitele să fie pregătite, știi, să nu... Upper bathrooms has also been flushed out. Naf rotating back now. Device doing an awful lot for them.
You see spotted out, you know the AWP there, yeah. But is there a double? That's also a good question. Something Liquid have been getting away with nicely. That's better. Yakinda takes down Buzz to start. 4 more required. Looking for blame. Spots him out on the jiggle. Device posted to punish. Yakinda cannot take the next contact. It's Elise though. Playing around that smoke. Good flash. He gets nothing done. Se închide meciul, are? No! Astralis lose the bomb. At the hands of Yakinda. It's nice from Altex. He's still kicking. His second frag. He's got the bomb. Mamă, ce bine s-au băgat aici la track. Mamă, Device, regele. Knows both with truck. Yeah, could do something, but regele Device, vă mâncați. Tom Cruise, ești de bun, ne-a salvat. Ne-a salvat Tom Cruise, bă, că ne-a uitat la meci până... Ne-a salvat Tom Cruise, că ne-a uitat la meci la 1 noaptea. Doamne. Ia stai așa un pic. Epidemic, gata. Deci. Bă, apare... Mamă, ia vezi aici, al 3-lea stream, ești de bun la viewership la ora asta. Mai suferiți că suntem bine rău, ești de bun, suntem solizi. Suntem solizi rău de tot. Bă, chat, nu știu ce să zic. Punem timerul ăsta de 21 de minute pe ecran. Ia să stai așa un pic. Zero, zero. 45, nu? Ia. Și că nu e data bună, auzi. Tu nu e data bună. A, stai mă că nu e 29, e 30 de aia. Apare mă timerul ăsta pe ecran? Apare, dar nu se vede foarte bine. Uite, le punem aici să se vadă. Dacă o să întrebe lumea când faci reclamă la Betano, nu frate, nu fac reclamă, sunt reclamele de pe site-ul ăsta, uite, pe site-ul ăsta nu e nimic. Dar uneori mai scapă reclame pentru că, uite, vezi, acum am intrat la altceva, intră la Audi. Mai scapă uneori reclamele de adblock-ul ăsta pe care l-are Opera. Dacă mă iei, vin eu o mapă cu caster, zi ce nu mai ai pe TeamSpeak un store și te mut. Bă, văd că nu s-a mai mutat meciul. Am vrut să intrăm la Cloud9 cu ăștia să nu stăm degeaba, dar ce credeți, ești nebun? A terminat în același timp. Joacă Furia cu Nouns, care este match loser, Mouse Heroic și Fnatic cu 9Z. Da. Bă, da, chiar așa jale pe voturi să fim, mă, chat, mă? Chiar așa jale pe voturi să fim acum? Mamă, doar 900 de voturi, dormiți pe voi în 14 minute, 900 de voturi? Păi, uite-mă cu cine să vorbesc că să dea like dacă au votat 900 de oameni. Mama mea, ești nebun la cap. Îl iau mă pe Musti dacă vrea să vină. Zi-te să nu mai am, tu să JAXYYYTV. Boys, să începe meciul, sun. Puteți să-i un pic pe Twitter să vedem, poate a plecat vreun banner, ceva. Boys, dacă nu știți să vă jucați la clan, vă fac acum un scurt tutorial, aveți link în descriere aici sau să nu la clan pe chat, aveți link în descriere, dați click aici pe invitația asta. Da? Dați aici accept pe invitație, vă bag aici frumos în clan și vă apare așa clanul ăsta, vă apare aici la play, jos la clan aici. Și uite, acum sunt 20 de lobby-uri cu încă 10 în formare, dintre care 1, 2, 3, 4, 5 care caută locuri. Și vă jucați aici, o să fiți în lider, n-aveți cum să fiți mai rău ca mine că eu câștig și pierd și cumva sunt pe locul 4750. Dar aveți premiile astea luna asta plus tombola de 5 cutite, deci astea sunt premiile de luna asta, da? De la clan. Și pe lângă premiile de luna asta, luna următoare să fie produse de la Logitech, tot așa, de vreo $500-600, o să vă zic exact.
Pe lângă tombola care, repet, o să fie și luna următoare. Ia să vedem ce zic aici, băieți. Are there any pro players to play on high video model texture settings? I am convinced they cause input lag issues despite having FPS performance. In CS, for example, the higher the settings you have, the higher the frame times. If you play CS with the highest settings, you have a really good PC and even have great FPS, or frame times will be higher. That's why it feels better when you play with low settings and good FPS. Due to lower frame times that it takes to render a frame in milliseconds, the less the better. Ce discută băieții ăștia, mă, să moară Jeană? Mamă, cum e Senfis ăsta să moară, așa ne e mutant, ești nebun. Uitați-l chat. Bă, chat, chiar căutam aparent CSGO Observer din București. O bandă, dacă vă interesează să fiți observeri la Cantara, adică să schimbați jucătorii în timpul meciului. Să dați pe jucători și așa. În principiu, dacă sunteți jucători de ăștia de aveți 2000 elo și înțelegeți cât de cât jocul, adică să vă dați seama cam care face fragul și cine cu cine se întâlnește, nu e așa greu. Puteți dați DM long. Aparent it's paid. Monsti, tu ești, mă? Da, stai un pic să dau mult pe Slim. Ceau. Salut. Te aude bine, da? Da. A, stai, m-am văzut o dată cu Slim, dar nu mai știam... Avea alte căști. Nu, am vorbit pe Discord. Și tipa oia urât în spate. Sau zici de privat? Nu, am vorbit atunci pe... Da, parcă puțin pe Discord. Ia vedeți această știre. All the offers are coming now. Așa, liptogi in a good mod. As of așa. Sending flow across the world to join team facing visa or other issues. Bă, frate, de ce nu m-au chemat, frate? Am viză pe 10 ani la IEM Dallas, ești nebun? Adică, mă rog, în America, nu pot să credeți de mine. You are taking over the Dexter this event and the roster is built around him. Is that how it's been for you as well? Definitely I just have to show up with my own intuition, my small experience. They are pretty much playing around me. You've been in a free just mid-April when you were released from Open Flames bench. How was your team search and what have you been doing since then? I've been playing a lot of Faceit, Deathmatch was some demos, the major as well, been cheering for IEM Romanian player, all the offers are coming now basically, or just before OG. I'm excited for the player break as well. Știți de ce e încântat pentru player break? Nu pentru pauză, ci pentru oferte. You speak Danish as well. How does Nico's calling compare to Danish strategies you work with in your time like Bird from Sky? Bird from Sky had managed more players into his own system. He was thinking for all of us kind of. The plans were all mega structures. Here in this team with Nico, it's more about adapting to the opponent style. Basically everybody is coming up with ideas. Flamesy is sometimes talking more than Nico. Very interesting personalities. Part of the reason Nico is calling and Flamesy is helping is that Nexa has been out of the roster for some time. Do you have any idea if Nico leading is a long-term strategy or are there any plans for Nexa to come back into the roster? Am înțeles că e sal Nexa. Gen, e sal. Eu am auzit că se întoarce. Acum, nu știu. Da, nu știu, eu am auzit că gen e... Cum ar veni... Nu, că l-au dat afară și că au băgat-o pe asta cu personal problems ca să nu dea urât. Nu știu acum dacă e true sau nu, că... Nu le fac eu nume rău și așa. Sunt mai multe zvonuri care umblă. Unele contradictorii. Da, probabil. Yeah, I actually have no idea. That's something I've been wondering myself. I'm trying not to focus on that, just to play my own game. Looking towards the future, we have the player break coming up. We have CS2 coming up. You have your first big LAN, which could really set you up for success. What are you looking for in the future? Is it going to be an international team or it will be another Danish team? A Romanian super team perhaps? Atenție! I really hope to play for an international team because the ideas come from every single player. They recognize me that they have to talk way more than I'm... They recognize that they have to talk way more than in a mother language speaking team. A Romanian super team has been made for some IESF tournament, but does not for the future maybe. Asta a fost audio, nu? Sort of really built around him, enabling him to pare obosit un pic.
Mamă, urăsc G de la să mor, mi se pare groaznic. Mi se pare groaznic. Dar și ăștia l-au asaltat cu niște întrebări destul de ciudate, adică aia să zică el de ce e problemă cu Nexa dacă se întoarce și asta. Pa, îl întreb pe el care este din... Da, fă bune. 2 concursuri, mă rog, 2 săptămâni, că... Da, nu știu. Da-ți tu. Dat US. Au luat direct, da. Da, clickbait. Urăsc oricum... Aplicația? Nu, G de la mi se pare că e... Mamă, e groaznic. Gen am stat acum în cum zice... Vreau să zic... San Marino. Cum se numea, mă? San Francisco, așa, nu San Marino. Mamă, groaznic, rău de tot ce ai. Gen, mi se pare că efectiv în ultima zi când mă simțeam cât de cât ok, am plecat. Nu știu, mi se pare greu rău de tot. Țin minte și la IESF era greu să te joci, adică nu făceai nimic, te concentrai doar să fii odihnit să joci meciul. Atât. Și acum, uite, cum e ziua asta, de au avut meci la... Deci acum au avut meci la ora 4, ora lor, nu? Și au mai jucat la 7 cu 5 ore înainte. Și au jucat la 11 dimineața ora lor, cum ar veni... Ana meci, dar de tot te trezești la 8-9 dimineața la ei acolo, care la noi înseamnă la 1-2 după masă, nu știu. Nu e fain, mai ales că nu-i pentru toți la fel. Da, asta poate și americanii când vin în EU. Da, dar câte, că-s puține din America aici, doar Furia și cu... nu, de fapt Furia, IG, Complexity. Furia, IG, Liquid, Call. Și cred că și Cloud9 ăștia au păcălit vreo 2 săptămâni înainte, vrei să te mint? 100% au păcălit niște săptămâni înainte. Da, e best of 3 meciul, da. Eu cred că Nouns bate Furia. Face istorie. Ce om băia, dacă să pună că e o hartă? A, nu, astea nu puneți, dar cum arată Furia acum, par foarte nasol, nu știu. Demotivat tare. Bun. Pierdut cu Cloud9, Heroic, Monte, Nip, G2 și OG. Da, dar e vorba și de cum pierd, adică făcuse cineva statistică pe Twitter, oamenii iau o rundă la T din 5. E ciudat. Da, nu știu care ce nu merge acolo. Le trage Semfis. Ce Semfis, e coach-ul de la Nouns sau ce? Da, nu știți cu... E ăla care mânca orez cu pui când își lua bătaie echipa lui, sunt clipuri. Păi, tu vezi cum arată omul, e ript, ești la nebunii. IPL omul avea dietă. E tank Semfis, e bun. Și tot pune poze pe Twitter cum mănâncă dimineața câte 15 ouă. E mare rău de tot oricum, e greu să fie așa ca el, adică chiar trebuie să mănâncă super mult. Și nu prea e, nu prea e marfă. Adică e marfă să arăți așa, dar nu prea e marfă. Dar e formare. Care Furia interes pentru Fallen? De ce ar avea interes pentru Fallen Furia? Și la vârsta asta? Nu cred că mai joacă Fallen. Adică nu cred că după Imperial mai vrea ceva de la CS. Bă, n-a fost groaznic, dar nici n-a jucat cu... Nu e rău. Bă, n-am mea nici la Imperial n-a fost rău, vrei să te mint? Mi se pare că a jucat mai rău la Liquid decât la... Nu, dar e vorba de ce timp are și ce motivație are, că Fallen e businessman mare în Brazilia lui acum. Păi are, pana mea, păi... Bă, 100% gen organizația asta, dacă nu e a lui, gen 100% are acțiuni la site-urile astea pe care le are el pe piept. Bag mâna în foc, bag mâna în foc. Are și multe chestii, inclusiv ceva, un contract cu Valve, că vinde mărciu practic pentru CS în toată Brazilia. Dă-ți mă ce iese din chestia aia. Da, pe lângă că el are setul de periferice. Pana mea, au Audi pe piept Imperial ăștia. Da, o duc bine. Pana mea, au site de skin-uri, au casino, au site de pariuri, Avenue ăștia n-am ce idee ce sunt. Și pe omul ăsta nu văd, sunt aceiași, cred, cam partea asta. Și au gen sponsor oficial la echipa Imperial, sponsor oficial de periferice, sunt perifericele Fallen. O duc bine. Da. E legendă, ce să mai. S-a ajuns. Ce vrei, prea bun aici se face. Idolul meu în CS. Și al meu, ca și gen ce a făcut așa, ca jucător, ca stil, nu știu, mai mult îmi plăcea Colzera. De la ei, că nu, nefiind sniper, eu avea și multe poziții pe care le avea el.
Quals era un star, în adevăratul sens al cuvântului, în prime-ului. Făcea bait. Îl rupea pe taco. Îl rupea, ești nebun. Bine, mă, și mergea echipa, adică și mergea echipa. Aveau 2-3 șuste și chiar îi păcăleau. Chiar îi păcăleau atunci. Da, dar taco chiar era sărac cu hard entry. Nu cred că a fost un alt hard entry mai mare decât taco în CS la nivelul ăla. Adică omul, la modul că sărea cu acau să intre în site ca să-i facă spațiu. Bă, au venit cu meta-ul ăla, dar nu o să mai fie, cred că niciodată meta-uri așa de... Uite-l pe Simple la nebunit de când s-a tuns să moară Jeana, ia uite-l. Sunt în spate pe live. A nebunit Simple de când s-a tuns, o dă cu... Da, vezi că arată clean, n-am ce să zic. Da, arată mai bine acum de chica aia. Uite, mare Simple, este real. Uite de mai la titlurile de mai devreme câte o am mâncat. 1, 2, 3, 4, 5. Ți-a zis? Dar nu cred că le mănâncă cu tot cu gălbenuși, ele mănâncă, că am mai pus și de la Aremar. Nu, cred că sunt și de-alea, trebuie să fie și goale, gen fără gălbenuși, că știu că gălbenușul ăla nu e așa de bun. Adică albușul are cea mai multă proteină la un moment dat, știu că dacă, în general ăștia care fac bodybuilding, dacă mănâncă multe ore, renunță la gălbenuși, că are și devine și toxic într-o cantitate foarte mare, nu știu, nu e așa bun. Albușul e gen top, ăla e ceva. Mamă, uite-l pe om cum e să moară Jeana. Cam așa arăt și eu. Aproape. Aud. Ce gambe are. Mă, mutant, mă, ce ai? Vrei să-ți dau partajare pe Discord când începe meciul? Așa de sync live-urile sau numai ca să... Bă, Mihai se uita pe... Poți să te sincronizezi cu mine de pe YouTube dacă vrei, gen. Că pe Twitch era cu 10 secunde înainte. De-aia îi făcusem de la partajare pe Discord și se uita direct pe partajare, Mihai. Da, mă uit de pe YouTube, stai niște. Așa. E greu cu Semfis. Ce anti-strat să-i faci la asta că te omoară pe LAN. Da, cred că s-a dat delay la meci oricum. Pare că începe la și 45, dar aici văd că e pauză încă 2 minute și ceva. Monster Cox. Ah, ok, am întrebat Ali. Sunt cu un store chat cu analistul de la Gamer Legion. Am intrat rezervă. Ai și Mihai și acum e Musti. Eu n-am de-astea de TeamSpeak, nu le-am salvat. Care să-i dați follow pe Twitter și a făcut și Instagram. Am păcălit și Insta. Târziu. Bă, am încercat, frate, dar nici nu prea am avut timp pe acolo și am cerut ajutorul și nu mi s-a oferit, știi cum e. I-am și el vol să-și facă Instagram pe ana mea, dar azi că are doar privat. Dătea mult monstru să analizeze, s-a muncit mult și eu și cu Cheliosul de coach. Dar nebunit, da, mă caută pe Observer, acum Dota 2 caster. 17/6, 23/6. Ce se întâmplă, doamne, peste 3 săptămâni? Ce de Dota, deci probabil n-avem cum să știm noi. E ceva preliminar de asta, de Dota la IESF, că am înțeles că și la Counter, gen, sunt niște pe care joacă înainte între ele și după se duc la IESF-ul mare. O să fie greu IESF-ul anul ăsta față de anii trecuți. Da. Dar deja s-a și mărit prețul, mă, e normal, adică... Hai că mai sunt 30 secunde. Mă bag pe stream. Ce poate să fie rău. Hai să vedem. Pregătiți cea de meci? Oficial? Ce anume? Au și ăștia pe YouTube. Ziceam că fac da, au și oficial și pe YouTube și pe Twitch și nu ne dau un feed ăsta separat. E... Da. Sunt cam singurii care dau asta de la ESL. Deci am înțeles. Adică eu de ăsta de selectez tu dacă vrei cu caster, fără caster, cu... Au 4 canale audio, e chiar e șmecherie. O tot întreabă lumea acolo ce fac. Ia vezi, mă, băieți.
Vezi că e tun și Nico, nu mai suferiți, ești nebunii, clean cut. Ia uite, și ăștia au kite. Au câștigat, gata. Down here in the booths by we, I mean myself, Rare Spears, Nu chiar așa who's că been taking the morning shift by Charge, and Matthew, who's decided to join us here in Dallas. How's it going to be back? It feels good. I just mastermind my way. Versus Nico, mă, mastermind-ul. Good life. Gata, m-am dat sunet, gata. Not a fan? I am a fan of Best of 3, not bad. No, I mean not a fan of Best of Ones. Hashtag respect the underdog. You know what? I don't mind it in the first day of competition. I'm okay with that. I can't believe, Matthew, you hate the underdog already. That's actually what I'm saying. Speaking of underdogs... It's this middle spot that's... I think it's Maui's vibe. It's still so negative. It's somewhere, yeah. Let's speak about the top dogs, arguably, in this matchup. Obviously, we see G2 taking on OG. G2 managing to, you know, somewhat start to redeem themselves after the failure of what was nu avem meciuri acum, e player break. Pretty convincingly, 16-5 in the opening game. Did what they needed to am întrebat asta și când... Yes, I feel like there Când era needs to be Mihai, some dar sort of a punishment. poate nu erau pe live. If you're playing against G2 in a best of one, and you let the map be inferno. I know he didn't like that. Dacă vrei să iei Denis membru de pe iPhone, poți să-ți iei de pe linkul din descriere, bro. Dar trebuie să intri de pe browser. Trebuie să intri de pe browser și să te... să te loghezi pe YouTube și să îți treci modul pe... Ar veni pe desktop, pe desktop site, știi, ca să-ți apară butonul. Că pe mobile nu ți apare. Din intri pe browser pe YouTube, pe ce browser folosești tu, și pui pe desktop mod ca să poți să-ți apară butonul altfel aici. Great in the challenger stage, obviously lackluster in Legends, not making it to the playoff stage in front of the crowd. Do you feel like, you know, this is the chance of making a redemption arc for G2 today? Redemption arc, sure. I think if you're G2, câte de mor băgai mă la ăștia? Adică de hartă sau? Da, nu știu, fanatic, de exemplu, înainte de meciul cu Heroic. Cam 5 pe hartă. 5 de mor pe hartă? Da. Un pic mai multe unde era nevoie și un pic mai puțin unde nu era că dacă jucau acum 4 luni nu mă uitam. Tell me much. Honestly, it was an easy game for G2. They had a very good time. We get to test them a little bit here. They have a highway to the playoffs right now. Best of 3 on the horizon. Se făceau mult mai multe, adică ce vedeți voi acolo ce mape se joacă, noi pregătim dublu de obicei cantitatea. Adică dacă jucăm 2 mape, sigur pregătit de 4. Eu uite-l pe Peca asta. A nebunit cu ochelari la ochi. Uite-l pe Nico, ridica mâna acolo. Ce faci, vă, Rucer, la tablă? Ia ce Monizi. Baby goat. I don't know, not the toughest opponent for sure. I think comfy opponent for us and we're ready to rumble. Că uite ce suferă, că not a toughest opponent, confident opponent for us, then we are ready to rumble. Bă, copile, bă, te suflă vântul pe stradă. Marfa Joaca asta oricum. Dai mie? Yeah, I used to play against him in Academy League. I'm not sure, I don't remember how we... Ah, zice regali, nu? We had some matchups against him, I remember, yeah. I think he was playing Fnatic, yeah? I'm not sure. Yeah, maybe, yeah. But it's fine. Obviously, it's gonna be a good matchup. They have stand-in, so they have nothing to lose, you know? So they're gonna try to play their best. Noi nu jucăm Mirage ca mapă principală. Maybe, yeah. Dacă n-alegeau ei Mirage, probabil nu. For sure they have like some Nu se ajungea. I don't know. Set calls, you know, but let's see in the game, honestly. And in terms of saying let's see in the game, right? Last time in the first game, the mood and everything was very good. Everything looks very comfortable for you guys right now. How's it feeling when you sat down in the server with the team? Afterwards, sorry. Right now in the team. Bă, stați mă așa un pic, mă, chat. Just good atmosphere, have fun. It's the first thing that we have to keep, like the atmosphere. And if the atmosphere is good around us, we're playing good. And we don't have pressure and stress. No pressure, no stress. Let's see we can keep that going forward, mate. Thank you very much. Thank you very much, James. G2 set to be facing OG in this next best of 3 series. N-am mai zis nimic oricum, IEM Dallas 2023. Any takeaways from what we've seen of G2 so far? E prea încet acum, nu? From them at the major, maybe bringing into form here. Talking about OG or G2? The names are pretty similar. We're sticking on G2 the G's, you know. Era bine înainte? There's something I kind of didn't like from that interview. The whole like we're playing with no pressure right now. That's not. Cum e? Ok acum? I want to hear that you're playing with pressure and you're handling it better than you did in the Legend stage in Paris. Because I know that off pressure G2 is an absolute masterclass of a team and they can bounce people off the server. We know that. That's not the question. That's not the limit. Play with a little bit of pressure. Get used to it. Yeah, I think that's the problem, especially when you consider that. Bă, ideea e că eu mă aud pe galben și gen jocul nu se aude peste vocea mea, adică eu mă aud mai tare și atunci should be ok. They were in themselves after being 0-2 down. That really shocked them. But I'm thinking like, I mean, G2 in a best of 3 da, dau câte interviu de la fiecare. Have that, especially after that game against Furia, it was
pretty strong. Măcar again against Fnatic, like crumble one more time. Yeah, well, nu e delay, adică o să dea interviul ăsta și pe care cred că pleacă meciul. Ia cu ei interviu acum. Regali. Da, mă, aia zic. Haide, Iuli, zi o vorbă. First of all, I'm proving to myself that I can play against the best of the best, actually. Tier 1 event, also my first LAN, actually, after we played Academy. So, yeah, most of the things are just coincidence or just, you know, hard to get or challenges for me, actually. Yeah. And how's your motivation coming into it? It increases day by day, night by night. Yeah, so it's nice. And the first game against Fury, it started off incredibly well. It looked like you guys were going to roll over them. Then it got a bit close. But was it a lot of learning on the go and kind of feeling it out with the team? Yeah, I mean, it was nice. Like as long as the mood is nice in the team, everything works. So yeah, it's just a good learning process, I guess. And in terms of learning, it's going to be a hard game to learn against when you go up against G2 on this next one, right? But it is a bit of a rivalry we've seen you and Monacy. We've had this matchup many times before, but it's very different style right now. What have the team told you to prepare and get yourself ready for this match? They told me to do my thing. Now I'm not that nervous as in the first game. Nice. Yeah, so first game on LAN, it's over. So yeah, I'll try to do my best to the team and just trust in the calls, and yeah, that's it. Well, it sounds like you know what to do. It sounds like you know what's going to go down. The pressure is off at least for this game, so let's see how we can get it done in the server. Thank you very much, Regali. Appreciate it, man. I-am dat mesaj cu succesul Regali azi pe, nu știu, pe la 4, 3, 4, ceva de genul. Când am programat live-ul, i-am dat mesaj. Am zis că poate doarme, zic, se trezește, vede mesajul. Și mi-a răspuns după meci, după ce au câștigat, și mi-a zis mersi frumos, am avut atât de multe emoții încât n-am deschis telefonul până după meci. Da, pana mea e normal, ești bun ce ai. Adică, din punctul meu de vedere, e super bine că ai jucat cu ei și pe net un pic, sincer, înainte. Că ai jucat și bine pe net și așa, adică, da, oricum, e pressure, îți dai. Acum cu C2 s-ar putea să nu mai fie așa, că, da, peste 3, nu știu. OG sunt buni în derby-uri de-astea. Poate să fure mult peste weight-ul lor. Yeah, absolutely, and, you know, any map veto joacă fără presiune și joacă loose și dacă prin confidence am fost să bată multe echipe bune. Mamă, n-am văzut veto-ul, sunt prost rău. Mamă, uite acum, sunt prost rău, eram atent la altceva, mă gândeam la Miraj Inferno aici. La bagheta asta care va urma să vină. Miraj Inferno Ancient, a? Pretty simple maps. Fix, deci asta e veto-ul care se joacă în România acum, mă jur. Bă, vezi că nu... Gen, OG au 70% pe Miraj. G2 au doar 2 hărți jucate. Una a pierdut-o cu Vitality, una a câștigată cu Furia. Jucau mult Miraj înainte. Da, dar lately prea au cam evitat-o, așa văd. Păi, le-au dat cineva un 16-4 la un moment dat. Da, nu știu. Iar pe Inferno 100%, da. Why would I flash for you? Like, I want to find a team next season. I'm not going to flash for you. I'm not going to die for you. Better flash for me, man. See, but that's the point. Mamă, și pe Ancient au 25% din 4 hărți, a? I-au bătut Fnatic, Bune, ENS și au bătut doar pe Nation. Deci pe Ancient vezi că dacă câștigă OG, Miraj, Ancient-ul sunt mult mai bine pe Ancient ca ei. Dacă se ajunge la 3 hărți, e teribil. Inferno nu știu ce să zic, că au jucat bine OG pe cantă, dar pe Tero s-a văzut că nu sunt full team. Din ce am văzut așa câteva runde, ori au citit aia bine rău de tot, ori cam băteau așa, cam obligau să salveze late round de rău de tot. T-side erau foarte disjuni, au avut treabă unul cu altul. Făceau fiecare ce play voiau. Și asta să mă zice, trebuie să văd cu înapoi, nu știu. Mr. Flamesy, we were just chatting up there about, you know, you've had quite a long slog of a day, the jet lag, you might be experiencing that. How have you been keeping yourself focused in between the best? Mamă, ia interviu direct pe server să moară așa. Rebels, yeah? Certified. Well, monsters maybe. True. But I think usually it's just get a good sleeping, like 8 hours of sleep, and then drink a lot of water, maybe nap, but we didn't have time for a nap, but we just, you know,
it's CSGO. We like the game, so it's not like a walk that you're like, I'm tired for walk. No, it's CSGO. We always want to play it. Speaking of the game earlier, obviously it was against Furio. You guys had a really hot first half, but it ended up getting quite close eventually, right? 16-14 win on your side. What was the key for you guys in terms of closing this one out? Considering, you know, you've got Regali, you haven't got Dexter here, your normal 5-man lineup. It's really important because now we have, like I think in those tournaments it's really important because you get the chance to go playoffs very early if you win today. And I think for Regali it's very crucial that we show that we can win and we can have like communication up, energy up, and if we didn't get the win on the first game, it's just, you know, the game feels rusty for everybody and it feels like so it's very good. One more question. Obviously, Regali, you know, he hasn't been experiencing these LAN tournaments that often. Dar știți că băiatul ăsta despre care vorbiți, băie, lângă voi acolo e gen, adică... I think first game is always rough. For like the first LAN, first game, it's always just very different vibe, and we haven't worked like for 3 weeks, 1 month, for 2 months. So we just had like one online tournament, but I think that he's doing it pretty well. And this game, let's see, like, you know, Este o pistole pauză direct. Cum a jucat Regali prima rundă? Sau mor? Verificații PC-ul, că nu se mai poate. Mamă, incredibil, ești de bun! Mi se pare un pic excesiv. Bă, da, mă, nu știu, pana mea, adică... Dacă mai iau un interviu, deja trolează. Accepte și la ălea timpuri. Da, se ducă să-l întrebe și pe Nico. Aveți vreo frică de vreun jucător așa, poate Regali, că e sniperul 100%? Bă, au nebunit, mă jur. Pare iurea, nu știu, pana mea, sunt întreb de față că nu știu. Da, mi se pare că genul ăsta de întrebări așa, nu că până neapărat nu știu că adaugă presiune, dar te fac așa un pic, adică vorbește lângă tine, vorbește de tine lângă tine, știi că... Și înainte de meci, adică... G2 versus OG kicking off here in Dallas. Vezi că la mine abia apare băieții pe ecran. Acum, 47, 46, 45. Yeah, you're the psychopath that's done Korean barbecue and a Texas barbecue and back to back. Mare split cu spawn pe junglă și flash peste vază sau flash intre în con. There's Brazilian barbecue, Hawaiian Ești la 30 acum? Da, 30, 29. Nu, dați smoke de scări, se bagă prin smoke. Interesting. Yes, it's strat. Converging from 3 different choke points, smoke to cover the passage. Nico's in trouble, pulled out into the open. Ficus. Good kill from Fiku to kick things off, and that's OG up a player, JKS. Bullets through the smoke, eventually one of them will connect to a headshot. Monesi also. Mamă, de ce tragi tu Monesi așa? What you love to see. 3 beautiful kills. That flick up on top of the wood was perfect. Now Regali left alone. Exactly where he's coming from. Under a minute left on that clock. He's on the stairway. Right with the stairway to heaven. Monesi comes in with a beautiful headshot to close. 4 kills in the pistol. Yeah, that's a wonderful sequence from Monesi. What a round. Pare că save the day, perfect positioning and so many different choke points they had to worry about. Nico gets caught out in the open. It feels like it's all going to kind of crumble from there. Good opening kill from JKS, but here so clean. That's a beautiful shot onto Fiku. Oh, it's so gross. Monesi's definitely not caught sleeping at the wheel at this time. It is G2 up with 1, and OG they get the bomb down. They don't really have a chance to do anything there, so it's going to be just P250s and Glocks for this next one. That'll put G2 in a position where they can fight for the 2-0 lead. They had a game to kick off things here in Dallas earlier today, Jason. We got to watch that one. What'd you make of G2 this morning? It was a nice warm-up game. Și rundele astea fac diferența, că noi și de-aia câștigam foarte multe meciuri în care pierdeam pistoale, că făceam damage mult în astea. Orice armă contează la rundele astea. Că dacă iei după a doua rundă la 2-0 și ai pierdut și o armă, dacă ai pierdut, deja nu mai ai full, nu mai ai bonus după, nu mai bagăm în forță pe ardalea dubioase. Sau și ce fac acum, uite, vezi că stau la timp trag de utilită și da, să dea băieții bombe să rămână fără ele următoarea rundă, să reinvestească.
Am 30 de grade în cameră, dacă vă vine să credeți, la 1 noapte. Sunt cum un stur analist de la Game of Legends, chat. Cred că o să pun pe ecran dacă mai trebuie. Da, pune. Mamă, ce nade. Le-a dat stun aici. Let's go! Atenție! Bă, dar Nico ăsta trolează! Așa, au atins mult obiectivul, să știi runda asta. Da, a omorât un om plantat. Și dacă ați zis că Nico ăsta de la OG și-a pus numele pe server exact cum avea Nico, gen Nico Realu. Ați zis cum a apărut acolo în Kifi, dar a apărut direct. Mamă, lol. 30 de grade în cameră? Da, mă, se face cald rău tot în cameră. Chiar se face cald rău în cameră. Rabatez un pic geamă. Good to see what they have, but there's I'm interested to see how Regali is going to play because he's from sort of watching some of his demos and POVs before this tournament. He has a very different style. Pe HUD apare normal că e HUD, da. Da, pe HUD apare că nu apare ce e pus în baza de date. Dar pe server are exact cum are Nico. Gen, îi face... Mamă, nu pot să cred, impersonare direct. După ce că e fake Nico, uite, vezi? Uite, zici că e Nico ăla, dar nu e Nico ăla. Mamă, mai Nico mai bun. Nico îl omoară pe Nico. Mamă, dar ce antistrat aici direct. S-au dat oraș peste ăsta. Și-au băgat picioarele. Am vrut să facă un pace setter frumos. Mai multe anti-antistrat chestia asta. Te gândești că oponentul are rundă pregătită și așa. Direct îl agresezi, nu ai bă timp să-și facă treaba. Throwing some utility up into the window room. Yeah, and he'd call that utility as well. Nico and JKS have to be really careful. They're huddled together, and there's an AWP keeping them boxed in towards the stairs. Two players in this position. A little bit of a blown shift, a blown rotation in the defense. Oh, Nico. That's a nice little jiggle peek to bait out the shot. They know the position of the AWP, but they've got to be cautious of window as well. 45 seconds and JKS gets spammed out outside of the connector. Da, cred că joacă B, nu cred că mai intră tot asta, sau? And that is Regali's job. Open, poate să termine unde Flames e important ce face. Pressuring towards A for the time being. Only 30 seconds. Flames needs to light them up. And here's one kill on Nico in from jungle. Mamă, dar Huxi ăsta mi se pare că trage la mișto, doar lasă gloanțe și au. Uite pe ficul ăsta. Bravo, bă, Huxi, bă, îți dai meciul cu V. Deja e meciul cu V la ce a făcut runda asta. Rar, dar frumos, e meciul vieții. Dar să mă, mi se pare că a tras la mișto toată runda și după când a contat, le-a tras direct cu ăsta la amândoi. Run low and OG's pressured to secure the bomb site. No one's keeping eyes on Catwalk. Even the final player is the op on Regali, who also has the bomb, so he can't really stop and wait for the flank whatsoever. So it's just absolutely. This is a leash. I love the leash. That's a nice shot. That was great. Yeah. Good work, Leash. But 3-0 for G2. And Monacy, he's got the big green. M-a auzit? Hai că m-a auzit. Era jucată runda când am zis deja. He had a good play as well, just missed the fight, pushing down towards A ramp during that set piece and getting some safety. Chat, mi-a ajuns mâncarea, mă duc să o iau, bine? Stau căștile pe cap că vă aud. If he had hit that shot. Nu vorbiți de rău. Yeah, would have been illegal, I think. Well, Huxi and Hunter to defend. Hunter on catwalk. They do have two Molotovs available to them for when Huxi spots this out. Flames might be able to beat the Molotov with that kind of positioning. He's hearing the jumps. Huxi just moves away, and here comes Flames. There's a player shorted. Hunter blinded, still able to pick up the kill. Now we look at the 5v4 for G2. They handle that first attack forward, and the rest of them moving in. It's going to be pretty difficult for OG to get any space now with that first play not working out. You have to try and find a different option elsewhere. That was a nice look though. He had a clean fight on Hunter, just couldn't win out the battle with that deagle. Monacy misses a quick shot with the op, but he nails the second one, and JKS has grabbed Fiku trying to make it in towards jungle, and that should be pretty much the round. Huxi handles the spray. Line and sinker. And Nico, well, un stur CS pe Instagram, băgați acolo follow să-l trec pe chiliosul ăla de coach. Să mă pot să mă laud. Dacă vă știu din ce vă dau back. Nico's there with you. I'm right there with you. I'm like, holy shit, he's on the other team too. Wow.
Here we go. 4-0. It's gonna be fun for everyone today. Oh, Nico versus Nico, the storyline everybody's been waiting for. Ține Jaxi din scurt. Da, am auzit, băi, youtuber de ăștia de spar conturile. Vezi că am auzit semnal până la poartă, incredibil. Stai că dau un pic mai tare. Zice lumea că sunt ce, da. Sau de fapt, stai că nu se dau mai tare, dau de aici direct mai tare. O să mă dau și eu mai tare, da. Nu, lasă, că am dat un pic mai tare. Gata, gata, vă dau back dacă vă știu de aici. Mamă, dar așa de mult suntem pe live? Îmi spuneați voi că o să ne uităm la un meci de counter 2400 de oameni la 1 noaptea aia? Da, da. Doamne, ferește. Foarte frumos. Vă dau back la toți care ați stat acum. Nu știu care e care. Mamă, dar, bă, să zicem mult vreodată un român la G2 că m-am săturat să țin versus... Pare că... Bine... Bă, și are ăștia. G2 have the player advantage. Nico's going to stay in the underpass. Fico's going to molly him out. Mamă, nici n-am avut cine să audă să mă cola în under acum. Maybe Hunter is the player that needs to activate here, just over the top. And Con trying to help out as comes in the underpass. A ajuns la acolo. Luckily, Nico has got that smoke for the time being. No, ce faci, Ficu? And Fico gets caught looking the wrong way. Yeah, you're almost. Dar planul ăsta e, vă dă default pe jumate și pe arunca, să? Everything opens up afterwards, not just the smoke, but Hunter over the top, and Con might have been able to find it as well. He knows the position of Nico, who goes down for free. Nothing going right. Mamă, runda vieții. Kill, nice and quick as you like. Mamă, dacă... It's incredible. Flames is looking so good right now, and if he connected in that full ball, everything. But now it is down to Regali. His first kill of this map on the board, and so close. But it's Nico with AWP that wins out the 1v1. What a triple kill from Flames, doing everything he can to pull the round back. What was this, Flames? A couple of months ago. We've seen him in Rio pull off a ridiculous multi-kill running Vezi că bătânul trage mai bine decât Huxi. And now we're getting this. Oh, it's so good to see. Yeah, Spicy even being prepared for Huxi, that third kill, but Nico just too quick on the up for Regali. Gets position, I think Regali looking at Con, seeing that it was the normal connector mid player. Ar fi fost bună runda asta. Acum trebuie să mai facă damage iară ca să țină meciul. Da. Ar fi bine să ia lea o rundă like acum. N-au încistea foarte mult până ar fi direct. Mai e double, depinde de flash-ul ăsta. Dacă îi dă bine flash-ul de Flames. Yeah, and a nice smoke to cover this kind of a play as well. Smoke's clearing Flames. Oh, caught just before the flashbang pop. Huxi's vision is back, but not in time. Not in time for Nico. Oh, Hunter, careful now. He spotted your position. Lucky he wasn't ready for the fight. Very lucky. And now Fico has a chance to fight JKS, but in this kind of form, you have to be very, very precise. I like this look from G2 we're getting early on. They're really in your face. They really don't want you to have any comfort on the map, any kind of spacing whatsoever. Huxi pushing, JKS getting deep angles down ramp. We saw Nico push up middle and underpass already. This is a very disruptive G2 defense. Nu mi-a făcut mie poza, a avut ceva cu mine. Fotograful. Into the corner, it's a double from Hunter, and Monacy will close on it. G2, everybody is kind of hitting their shots and looking incredible in the duels that they're taking. Even Huxi's had some big impact here, so when G2 is looking like this, it's very scary, especially on Mirage as well. You know, you look at this video, you got Mirage up and then Inferno. G2 are playing like this, it could be a horrible time for OG. Nice work for JKS. Hunter closes it here. Vezi că e mare derby la Furia cu Naus. Am zis, e posibil. You're exactly right. This is a very, very tough G2 Ăștia joacă mult și domestic în NA-ul lor acolo. Qualifiere și de asta. Încerc să vă dau follow back, dar sunteți mulți. All players at the ready for this connector walk up too, but that smoke is keeping Neofrag alive for the time being, and they walk right over the front of Sandwich. Flames not ready for Nico, but Danish Nico able to fire back onto JKS, and Monacy from jungle welcomes them to that exact jungle position. Just Neofrag left inside of the connector. Hunter walks in, but now they know exactly where he is. Yeah, Monacy's creeping up close, and Neofrag has a very short life expectancy. Ăla direct e pe flanc. Are zero șans la runda asta Neofrag. Take a lot more damage than that, but here he goes. He has a chance up towards the top of the stairs. G2 just playing disciplined. This wrap behind from Nico.
They know. Yeah, that smoke he knows is going to delay for quite some time, so now he's in a perfect position. Neofrag's got nowhere to go, and he's dead. He just doesn't realize it yet. Perfect headshot. 7-0. Vrea cineva la un moment dat să o analizăm. La PlayStation, Nico, cred că ai văzut și tu clipul ăla, nu știu, că chiar era un clip la un moment dat. Da, de fapt clip e, în care spunea că Nico începe meciul de obicei cu spray-uri. Dacă intră gloanțele, se apucă de tapă și când începe să tragă gen tap, așa, e groasă. În funcție de confidence se schimbă playstyle-ul, zici, nu? Da. Dar a zis că e super vizibil la el, adică e super vizibil, adică el a văzut state mică. Cine a făcut? Cred că El Mapudi ăla, dacă știi. El Mapudi, ok. Dar înseamnă că e vechi rău, că El Mapudi în Valorant. Da. Era din 2000, pre-pandemie, cred, chestia asta. Sau 2020, ceva de genul, chestia asta. Da, se văd și la alți jucători diverse schimbări de genul. Și la Opper se vede. Altfel intră consul cu Polarul când ai 20 în primul half. That's a nice Molotov. Acum, din păcate, OG cam trebuie să-i dea bully lui Huxi în runda asta, că da, e deja acolo. Not a whole lot of information being gathered, and once again towards the B bomb side we head. 4 players for OG, while one throws a distraction in the middle. That's Nico as the distraction. But Hunter and Huxi have done a really good job on the bomb site so far, and there's Huxi with the opening. And Huxi nearly with the second, 1 HP left on Fiku, so Hunter comes in and he'll do the rest. Mă, trebuie să arunci ceva în site. Cam toate execurile astea gen on the go, ori pe default, ori pe short, ori mai sunt niște variații gen pentru astea din apps. Ideea e că trebuie să arunci minim 2 feluri, zic eu, ca regulă, rule of thumb, așa. 2 ce? 2 feluri de flash-uri, unul on the go și unul în spate. Adică îți dai unul gen cu geamul, eventual să pice pe side și după să ne flash de la... Ăla cu geamul a cam ieșit din meta, nu prea l-am văzut gen de lumea pe paguri ca să sară pe geam. Nu mă refer ăla cu tot cu ușii cum ar veni. Da. Nu ăla cu peretele, că ăla gen se aude de 2 ori. G2 being ruthless. Se aude și triggerul la el, se aude și... This time the op in the hands of Modesty is positioned towards the B bomb site in catwalk. Hunter's going to shift over. Perhaps a altfel ăla la B n-are presiune. Și trebuie să fie blind play-ul. Bun Neofrag. Alright, good opening here for Neofrag. Can he get his second catch as Nico swings out of the bottom of the connector? Loses his life. JKS fortunately enough able to trade on one, but it's still the best chance they've had in a while. B-player-ul nu mai era B-player. Erau 4 pe mid, inclusiv Fuxi. Au vrut să facă mid crunch și au trimis Polar la B. Mamă, uite-l pe ăsta ce face muniții, face frag și după se bagă direct cu deagle-ul. Bine, are și 13, avea 13 cu 2, adică... Pe asta zic, intrați-l close la 13 cu 2. So that's another problem that OG must encounter is that'll be Fiku with 1 HP, right? Yeah, he's going to go and collect. Zic că e de la numele lui Nico, mă. The question becomes where do you go from here? Yeah, how do you get it to the necessary point? Deocamdată Nico superior la G2. B site is the only opening right now, and eventually JKS is going to start to consider that. He starts to make his way back. Vezi că au rit bun acum. Dacă se ascunde unul la play și face bait, the only way OG can get into the round. So if you have 2 players over here for G2, this could work out perfectly. And there's no time for Nico to really. He's going to go up connector now. No, curăță Nico. There's time for him to call that back. He's going to see this as clear, but essentially it's a 2-on-2 at this B bomb site. He's going to have a flank in, but they can't mai pleacă, da. N-am văzut. Oh, wow. Da, nu, n-are nici să-și dacă îl prind pe ăsta. Și dacă bate unul, da. Mamă, e perfect, cel mai bun setup. A făcut bun gamble. Nico runs in, desperately trying to fight for elimination here. He'll get the kill on JKS, but all you need to do if you're Huxi is hide around that corner, and Nico, after the time goes down as well. Worst case scenario pentru OG. $700 left for Nico. That's not good. OG really having a terrible time right now. Cu un băiat care știe ce se TV, nu ca tine. Discutabil. Both players shifting over to the B bomb site, making a perfect call, a perfect read based off what was happening on the map. And secure a nice 9th round by time. And I mean, look, this is a round 2 where OG's kind of struggled to get into bomb sites, struggled to find some openings and create some opportunities for themselves. This is a round where G2 kind of gave you the chances, right? With the aggression, the late pop flash through the console for Nico to go at it. He got a second kill off of that opening. Nu știu ce să zic. Au nevoie de runde.
Atenție! Atenție! Ia, vezi, ne-au frag, e supărat. Hai, vei. Monesi misses a shot. Now he's put under pressure. Oh, but he handles it perfectly with the deagle. Oh, and he's still Era gata, Monesi, cu deagle, l-ai văzut? Tragi mă așa, copile! Plenty more chances to shine bright as he switches out to the AK. Mă, o să fie mai close. Nu cred că revine OG un pic cu momentul, dar nu are șanse harta asta. X-ray deceiving me perhaps is Ceea ce e nașpa pentru că am văzut picul lor. They're still down a player, and Flames realizes he has to take a bit of a risk and fight and catches Hooksy towards short. E winnable pentru G2. Da, Monesi still here, still fighting, and Hunter alongside him on the AWP. He scoped up, spotted the head move into the right side of connector, but now he's alone. He's the only one. And OG with the balls of the wall play are able to get through for their first round. Yeah, an unlikely round. Great openings provided by Neofrag. Just to swing out Palace as fast as he possibly could to find the openings. That's one thing G2 did not expect, and Monesi does his best to keep the round under control. Da, ce am văzut mai devreme pe Inferno, cred că Inferno e a doua, nu? Nu știu ce să zic de OG. Nu cred că îi va pe G2, că G2 chiar joacă bine Inferno. Trebuie să înceapă bine cu pistoale, cu alea, cu furăciune de clutch-uri. I like the setup here from. Ibi, nu mai se păcea, lăsați-ne să ne pregătim de Champions League, frate, iată. JAX's rifle alongside of him could be very effective in terms of finding this first kill. Yeah, especially how sharp JKS has been. Monesi gets one, gonna start seeing the utility. Când setup-ul e echipa cu care ținem, nu e setup frumos, să știi. Ok, ce setup nasol au. Așa. Nu știu să joace nimic. Ce bulan au cu setup-ul ăsta, frumos. Bă, e gamble, ce vrei să zic, e gamble. Da, ce vrei să zic. Știu și eu cum e să joci contra OG și cum dau oamenii jumate din runde exact la A. Adică nu mi se pare așa gamble. Da, a fost rid bun aici. Da. Da, bine, e și un pic de noroc, i-a tras la mare. Da, am mâncat. Nu iartă muniție asta. That's the bomb. It is, and now you have to either just call it off and hope you can save for 49 seconds. Niciun sentiment mai rupt pe tine decât să salvezi la un minut. The perfect call for G2 to counter the exact move that OG had planned. Yeah, I mean, OG might not realize it based off the 1-9 score line. They might think there's a lot more money in the hands of G2, but there's no chance for a hunt. If we look at the cash because we have the information, just not enough money to sacrifice any of these weapons. So G2 going to prioritize their economy and their arsenal. E doable, adică G2 chiar e doable pentru OG. Nu vă pierde speranța. Poate harta asta nu, dar general. It's been a good day for non-upsets. So if you don't respect the underdog, it has been a good day for that. I'm sure Maui Snake is loving it, but this is gonna follow Maui forever, isn't it? Of course, of course. Oh, he can handle it. 10th round for G2, locked in, 10-1 on the board now. And this is the start of the setup. Monesi fully blind. Am dormit mult timp, Carol, am mai zis. And he had a very quiet au fost și pauze și momente în care se dormea bine, da. Yeah, Hunter and JKS, Monesi was mostly just chilling, always on a deagle. Yeah, whenever they came at him, his teammates killed everyone, so he didn't really have a whole lot to do. Now he's just popping off 17-4 for Monesi. Cu Freddy, cu Icor. Mi-l-a pasat Mihai. Realizes you have the big green gun in your hand and not much else. Maybe you have to try and take a risk, but it doesn't work out. And oh, Monesi sees a little bit of eco, and that's all he needs. A second. Da, într-adevăr, se făcea mult anti. No issues from Monesi. Cracks open the round again. G2 with 2. And there's a minute and 30 seconds left. Neofrag. Well, he shall not pass. Nico covers off the connector, and it's all done. Yeah, that's a really nice sequence as well from Nico and Monesi. Bravo. Regali finds a kill at top mid. Low impact though, nothing you can really build off of in this situation. Two flashbangs to work with for Regali Flames in the 2v5. M-am sacrificat că dorm puțin și așa. Toți au muncit în felul lor, mulți. Și jucătorii se uită foarte mult la demo-uri pentru noi. Asta cred că și face diferența față de multe echipe din asta. Tier 1, zice lumea. What can they do to this G2 defense as they sit back passively? They know that. Hai că nu e așa rău. Un 2 la 5. E winnable. Depinde de timing la asta rapid. A, 2 la 5, uite bani ce au. A, nu, iar... Aoleu, ce timing le-a prins. A, mă, serios.
Aveai un read acolo de-au făcut boost mid-round. O să vină un văruț în short, da? That's fair. 11-1 in the third timeout called by OG. Desperate for rounds. Ce-a dat Wanda, mă? Desperate for anything positive. Ce-a tras Nico? Onesi, ești nebun. Da, ficu. Yeah, what are you supposed to do against Modesty at this level? Lightning fast. E ratat, Wanda. Incredibil. Ce-a făcut? A trimis un phishing link, ce e ăla? Nu, a trimis un link cu un jucător toți, Muhtar sau nu știu cum îl cheamă. A zis el că a zis de la Muhtar, a zis la Muhtar. Asta m-au pus ăștia în FIFA? Nu, că nu seamănă cu tine, doar numele. Am cu eu sunt. I mean, the lack of bomb plants pretty much sums up how one-sided this has been. That doesn't help. Bă, n-au foarte multe, adică nu vă așteptați la foarte multe set-uri de la OG, mă. În care, adică au default în 4 oameni și din ce am văzut, default în 4 oameni cu regali în casă. Asta e planul lor pentru meciul ăsta, sau cel puțin până acum. Hai să vedem, se schimbă situația în punctul ăsta, dar... Văd că mare parte l-au lăsat lurker. Cred că ăla a fost mix-up, nu am văzut decât două runde de lurker pe regali. Dar e posibil, că lui îi place și lurcul. Mamă, dar nu-i face ghost lui Monesi acum la ticket, ar fi tank. Nu-i face ghost. Nico is not even allowed to sit here at the chair, so he's forced away by the fire. Just not comfortable at all here, OG, and now they go with the Mamă, ce bine se bagă ăștia 3 la B acum. Da, asta e diferența între echipele astea. Ce bine s-au băgat. Și OG o să poată să facă asta, dar să aibă runde să lucreze, nu? That's something you got to be happy about if you're OG. We've been finding a lot of positives today. There's gonna be no flash. Well done, boys. Yeah, that's great. And under a minute as well. That's nu l-auzi, nu? That's really good work. Now, Regali is going to lose his life, so now they have lost a player, and OG now commit through connector. Pressure on towards Nico in the jungle. JKS, but Nico and Monoseat deny access completely. Jesus. Oh, it's so rough for OG. Fiku now diving out of Palace. 35 seconds left. Bomb not in his possession. Has to go into middle, where all 3 G2 players will shortly be. So. Yeah. This is a lost round, and he's got to know it. That Molotov is just going to delay things even further. And even if he gets the bomb at this point, the round's done. Yeah. G2 can just take sniper la călat și secunde nu cred că are șanse la rundă. Îl mai interesează de asta. Acum face. Nu salvează sniperul, nu știu, mai important decât Takao. Unde era? În față, l-am omorât pe Monesi cu el. Fix aici, la bancă. La bancă. Basically a collision course for Heroic versus G2 in the upper decider game, right? To see you guys. 24 are Monesi. That'd be a beautiful game. I want to see that. Nervos. That is the game I want to see as well. Hai zice că e meciul cu vă, dar mai faceți asta. asta. We felt like we should have got in Paris. There's a lot of games we should have had. Nu putem să facem bully la copii, chiar nu mai face asta. A lot of stories that should have been wrapped up. Unul din 3 meciuri, așa joc. 12-1, 2 rounds remaining in this opening half. 20-5 from Odyssey. Yeah, it's a beast mode. Ia atunci pe Nico ce face? Ba, nu continuă în under. Da, nu le dă nici în spate să respire. Nico. He's got himself out behind these așa se joacă Miraj. But Nico is watching him. Da, bătut Nico pe Nico. Kills Nico, Jason. Wow. Perfect. What a development. Mamă, dar a tras Nico în cap, nu l-a omorât de la M4, i-a tras și ăla în cap. Păi da, bătălie de imări. Oriceana hidratat, ai murit direct, ce ai șans. Oricum e Hunter ăsta, mă jur că îl ține lesă pe Hoxie. Nu pleacă la mai mult de 10 metri de el. Da? Serios? Chiar așa e? I-am lăsat cu traumă pe meciul ăla atunci, acum alta. Și mai multe echipe l-au avut în vizor pe Huxi și așa e, să știi, Hunter chiar e un jucător de short care joacă foarte aproape de B-player-ul lui. His chance to leap forward. Monacy, even when he's under so much pressure, and it looks like he shouldn't get away with it, he manages one. Hooksy catches Neofry walking out in towards B, and now they're completely destroyed. Mamă, bun. Să nu moară. Leaves B, and now B's open. There's a chance now to move through. Nah, Hunter's back here in time. Bă, de ce te duci, Hunter, aici la B? There's still a chance for Regali to get out of the apartments. Timing-ul aici e important. Cred că coboară Regali silent sub nicio formă aici. Dar are timp să aștepte, uite. Pe Flames, dacă vine. Se așteaptă oricum la B-play Regali aici. E bine dacă intră Flame short. Îi dă șansa lui Regali la duel. JKS is so far away, this is all on Hunter. He has to step up here, Hunter, and
Hai, îl bate regalul. Mi-a făcut strip aici. Bravo, mă, aia zic, bună rundă. Hai, 3 runde și pistoalele. Merge. Vezi că salvează GPS sau dacă... Vezi că ar fi bine să joace runda aici. Mai pierd o armă. Uite ce bani au. E bine, e bine. Să joace runda să pierdă, că nu mai contează. Da, dar ăsta e și clutcher. Nu o să fie fixați clutcher. Ăsta e animal la B-ul ăsta. Cât de clutcher să fii. Doi oameni n-au pușcă. Dar oricum o să avem puțin. S-au coordonat bine aici Flames și Regali să mor. Chiar bine rău. Da, mid-round-ul l-au jucat bine. Da, și rupt Flames pe ei. Da, stai că pun pauză o secundă că am văzut și eu. Ana mea, 12-3 pistoalele, 12-6 se poate întoarce pe partea GT. Da, neapărat pistoale. Vezi că G2 sunt foarte periculoși și în pistoale. Ulu. Mamă, ce-au făcut. Mai avea să zic. G2 sunt periculoși cu pistoale, cu force. Hai. Aoleu, Monesi, mai iartă și... Singura soluție prin care l-au murat acolo era să-i facă un post la asta. Incredibil, ești bun cum e copilul ăsta. Aoleu. Da, când e așa greu îl pui la punct. Da, e foarte bun mecanic, foarte bun și deștept rău de tot, nu știu, mi se pare că... E. Nu știu. Chiar gândește foarte mult așa jocul, nu mi se pare că face gen chestii intuitive. Combo perfect. Și comunică bine. Da. Și pare extrovertit așa, adică nu pare emo. Nu pare foarte mare tilter. Dar zic comunică, da, vorbește mult în runde. Și în comurile la G2 și așa de le mai pun ei. E pe acolo, pe undeva pe la mijloc, ca cel mai mult vorbitor. Cred că JKS a vorbește cel mai puțin. Da, JKS e... Pare așa mai emo un pic. Da, el e mai emo. Da, și joacă roluri, adică unde nu prea ai ce vorbi. Da, pana mea, de obicei mă omoară ăștia, hai. Adică, na, cine e băiatul de pe TeamSpeak? Mustur, analistul de la Gamer Legion. Știți, e un băiat care mai scria pe chat și mai dădea membrii când pierdea pari orice. Am dat membrii? Ai dat membrii, nu? Nu știu, am dat o donație acum de 100 de euro, cum am pierdut pariul. Frumos. Nu mai știu ce pariu am avut, dar știu că l-am câștigat. N-a fost pariu, am zis eu că dacă ne calificăm în Champions, dacă intrăm în play-off la Major, îți dau membru cel mai mare. Da. Am văzut acolo că faci stream caritabil și am zis că mai bine intră bani în buzunar. Hai, frumos, normal. Da. Mamă, i-a schimbat fără aici, 14-4. Mamă, oricum la caritabil am avut atâtea emoții că abia azi au intrat banii. Și îi trimisesem deja banii lui Andreas, lui băiatul ăla. Și de obicei Revolutul, că la sume de-astea mari, ți-l închide direct. Te pune pe lista neagră? Da. Și au o politică asta super dubioasă, adică gen, te închide și baftă, adică nu zice nimic. Mă gândeam, zis, stai să vezi, zici de bun ce e. Dar aparent... Asta nu întâmplă nimic. A preluat Furia controlul. Ce zicea că e derby? Păi era 5-4. Mamă, mai 4-14. Văd, pe aia zic. A apărut aici pe ecran. Dar era, crede-mă, stai cum uit la mine să văd. Era 5-4 sau 5-3, ceva de genul. Dar 5-4 cred că a fost. Am început City, mă, bulan. Următoare începe, da, un City. Tot ce am spus, era 5-2, mă, la un moment dat, nu cred. 5-2 și aveau eco, gen ăia, dar cred că i-au luat la eco și pe Psal. Vezi că au păcălit și Into the Bridge pe Arctic Raptors? I-au bătut pe urmă? Da, s-au răzbunat. Aia, o să zic că băieții că au aruncat la pariuri. O hartă. Da, vezi că în UK ăsta se întâmplă niște chestii de nu-ți vine să crezi acolo în ligile lor. Adică endpoint își ia frecvent de la echipe de astea. Da, aia se bat toți între ei mereu. Nu știu dacă aruncă neapărat pentru pariuri sau așa, dar se bat în continuu acolo. Oricum e și foarte haos, mă, stilul lor. Adică uite-te cum joacă Into the Bridge. Da. Adică au câștigat așa, dar nu mi se pare că au vreo structură sau așa. Adică la ei e totul ro.
Dacă îi omoară Cypher la 1 și bine, dacă nu, nu. Au libertate și când ai stilul ăsta așa mai high variance, poți să-ți iei și de la echipe care n-ar trebui. Asta e dezavantajul la stilul ăsta, adică poți să-i bați pe toți, dar poți să-și pierzi cu toți. Și în UK oricum își dau viața, parcă UK între ei, parcă cei mai rău își dau viața între ei, jur, nu versus alții. Când joacă între ei acolo, da. La alea, la Insomnia sau... da. Se mai joacă ei pe acolo. E BM-ul de pe lume acolo, nu știu dacă ai mai văzut clipuri. Am auzit, au fost multe echipe din România, au fost de fapt XPC parcă la un moment dat. E moarte acolo. Îți țipă în runde, se bat. All armor for OG, no kits, no utility. Hai cu pistolele, băi. N-au ce call de G2. Fake cu 3 oameni. Mamă, cred că, da, e GG. Dacă și bat aici. Că bat. A terminat. A terminat. Că the fake were so well. Eu mor ăsta pe toți, ești de bun. A dat și ei fake. Uite-l pe Huxi ce făcea la Zuzor? Vezi? Mai lua regali acolo unul. Hai, Ficu. Ești bun pătras. Așa fake să tot dai, să-ți intre monezi să ai să bată 3. La fake. Ce faci, mă, joacă bine și fară, mă, și pistol, mă mai la pistole, am omorât. Sună cu la nandă. Hai și râde. Au omorât 3 la Tero și 4 la counter la pistole. Și are și 27. Armageddon copilul. Frumos boost, iasă. Nu-l vede. Aoleu, Monesi. He's like, I'll spot you 5 shots. Well, 15-2, pretty much confirmed at this point. Yeah, because Nico's going to get aggressive off these kills. Dar ăla chiar dinește tot în momentul ăsta. And Flames again, missed opportunity, and Nico even slides back is ready for the peak from regali. So, yep, 15-2. The cool thing about when G2 stomps someone, though, is that, you know, it is in the most competitive game, obviously, but it is still a because you just get these ridiculous mechanical moments when everybody's playing this wall. You get the nice Nico taps, the Monacy flicks, everything coming together. Cred că face 2-0, sincer, la ce a jucat harta asta. Chit că a murit de 7 ori, are, cred că face 2-0 rating, sincer. Da, e posibil. A schimbat ăsta numele, mă? Doar fi pus adminii la pauză. Fără mișto. Yeah. E gheza limonesi. Yeah, you had a great day. Yeah, it's nice. It's been pretty chill, pretty relaxing. N-are, mă, să lasă pe regali să fie, că nu, nu știu, nu... No, but I still have to listen to Europeans complain about jet lag. Are trăgaci în echipă, nu asta trebuie să facă el, adică... Ba, dacă te împușcă ăștia așa, nu are el ce să facă neapărat, adică... Nici n-a fost vreo rundă să fie el setat, să se ducă să se omoare sau așa, adică... Mai 2 runde în care a avut sniper din toate astea, era în palat și ținea și ce crezi, îl știa Nicola, îi făcea mare jiggle. N-au știa și niciun eco, nicio rundă de pistoale. Dacă trage G2 așa și joacă tot felul ăsta disruptiv așa, sunt puține echipe care pot să ia 6 runde pe T-side-ul ăla. N-au luat nici pistoale, n-au ce să facă. Nu sunt OG așa de răi. Doar că i-au dominat. S-au dus peste ei, nu i-au respectat. Bă, sincer, dacă nu juca bine Monesi, chiar era un meci ok. Da, uite ce le face, ești bun. A luat singur 8 runde, 9 runde, cred. Da, nu cred că mai face așa și pe Inferno. Nici nu mi se pare harta pe care poți face atât de mult cu sniperul ca pe asta. Deci scurt, băieți, 20 de minute. Pana mea. Te tot palmă la fund, mă? Care? Nico, cred. Mamă, dar uite și pe ăștia ce depresiv sunt la o hartă pierdută în upper bracket. Cine? Mă, G, mă uitam la Neofrag și că a pierdut majorul. Ce a tras, bă, copilul ăsta, bă. Când îți iei așa, n-ai cum să te super, frate, la 16-2, așa ce poți să te super pe meciul ăsta.
2-3-6 și ne uite și tu, na. Ăla a fost ratingul? Da. Animal. N-ai ce să faci. Nici n-ai cum să te superi pe ăsta. E o hartă. Mai întâmplă și de asta. Uite, cu Nouns, de exemplu, a avut 12 cu 11. Monesi? Da. E prea bun, mă, Semfis, v-am zis. Au făcut antistral Monesi, a făcut 12 cu 11, a făcut 1-0-1, abia a păcălit. La Nouns nu îl faci tu pe tancul ăla. Da, uite, cu ăștia a jucat prost cu Fnatic. Și nici la Major, adevărat, n-a avut un concurs prea... Nici rău n-a avut, 1-11, dar nici bun. Nu știu, la Major lumea zice pe Twitter și asta și analiștii zic că s-a greșit veto. Acela G2 cu Fnatic? Da, că ar fi trebuit să meargă pentru Nuke ultima în loc de Vertigo, care gen e notoriu una în hărțile sau cea mai slabă al G2 și gen e cea mai slabă harta lui Fnatic, ei nu sunt confortabili pe ea. Nu neapărat ca win percentage, dar și așa și din inside, dar și în general, istoric. Ce e Fnatic pe Vertigo sau ce? Sau da, Fnatic pe Vertigo. Și G2 ei au jucat pe principiu, joacă ăștia prost și noi nu suntem atât de proști. Da, și... În loc să joace ceva ce jucau ambele echipe bine și poate G2 un pic mai bine. Da, și lumea îl acuză ori pe Huxi, ori pe Swani că au mers pentru aia pentru că s-au pregătit pe ea. Și că n-au vrut să joace Nuke, pe care ei au mai confortabil ca jucători și așa, doar pentru faptul că au avut anti pe ăla. Asta speculează lumea, eu nu știu. Deci de-aia zic să spele Huxi păcatele, că dacă el a făcut decizia aia, i-a cam costat. Păi da, mă, dar în același timp, fan acolo înainte te-a bătut Nine pe Nuke, nu știu ce să zic. Ai avut derby cu Aurora și te-a bătut Vitality, dar într-adevăr cu Vitality ăștia chiar au jucat bine, adică a fost un pic unlucky Nuke-ul ăla cu Vitality. Putea să ducă either way, adică... Ca și la noi. Da, a fost super echilibrat, super echilibrat. Exact același meci a fost oricum. Era în poziție foarte nașpa Vitality, că la 13-13 din ce știu eu au câștigat Eco. Deci era foarte bine cu G2. Nu, cu G2. Da, au avut o rundă proastă, nu mai știu. M-am uitat la meciul ăsta, am văzut finalul, dar au avut șansă mare să întoarcă aici G2. Șansă mare rău de tot. Da, cumva, na. Și un pic unlucky, da. Se putea, Fnatic era de bătut pentru G2. Da, pana mea. Bravo G2, pierzi cu băneie și cu Fnatic și faci arta asta cu OG, a? Scary când joacă. Da, chiar au jucat bine. Confident. Pana mea, să vedem, poate nu mai juca la fel de bine acum, nu știu. Poate nu mai juca la fel de bine acum. We are back în 48 de secunde. Din ce am văzut la OG mai devreme era foarte haotic Inferno. Da, la încep CT, pe CT au jucat bine cu Furia. Da. Au luat multe runde pe CT. Dar tot așa, pe play-uri individuale, pe... 11-4 pe CT, pe Inferno, nu e de aici de acolo. E posibil. Trebuie să ia pistoale și să câștige chestii importante, clutch-uri și așa. Da, pana mea și ca scary rău ăștia. Bine, de obicei după o hartă de asta te cam relaxezi pe a doua. Păi știi cum e și la noi, e exact aceeași situație. Ne-am luat 16-3 pe Vertigo atunci, de la ei. Ba, și pe aia s-a eliminat. Hartă, da, a doua hartă i-am... Mamă, adevărat. Prins în offside. Așa e cu meciurile astea. A doua hartă i-a spart cu... Bă, dar ții minte, bă, că m-am uitat la meci, stai să văd când era, de noiembrie a fost parcă, nu? Uite da, aici. cred că da. Ții minte că m-am uitat la meci, mamă, și s-a pierdut 16-3 ăla pe Vertigo, care era picul lor, cumva. Mamă, și eram așa, zic, ce să faci, ce să speri? 12-3-0. Nu, picul lor a fost. Picul lor, da, corect. Și stăteam așa și mă gândeam, zic, ce să sper, mâncați aici la meciul ăsta când te bate G2 la 3 runde pe prima hartă. Bă, efectiv ne gândeam, eram așa, în capul meu eram gen, Doamne, măcar să fie la 10 a doua, știi? Eram așa, gen, să se joace un pic, știi? Mamă, mâncați și începe mirajul și a început mâncați să se care gloanțe. Nu mai făcea față Huxi. Și au început să se care gloanțe mâncați și aici. Se trăgea. Se trăgea din toate părțile, nu mai înțelegea nimic. Când am văzut 16-4, nu înțelegeam ce se întâmplă cu viața mea. Și după pe Inferno, într-adevăr, chiar ca să nu pierdă, era presiunea prea mare pe ei. Și a avut și acolo hartă bună, și Mihai. Da, acolo, meciul vieții. Ușează pe MP9 la 1.35 la ei, îmi spun. Pe City. Mă, ce vrei, asta e avantajul la underdog la meciurile astea.
Adică ai dezavantaj, poate că nu ai atât de mult experiență sau ceva, dar când ajungi în situații de astea și joci ok și ești la egal cu ei, tu ești avantajat. Că n-ai presiune. Dacă ți intră câteva chestii, e ușor. E mare chestia asta în CS, de-aia am zis acum de OG, că n-ar trebui să se descurajeze așa mult. Pana mea. Aici a fost singurul concurs, singurul major pe care la care n-a participat G2 din istoria lor de când există ca echipă. Efectiv, a fost singurul major la care n-au participat de când s-a făcut echipa de Counter, divizia de Counter. Singurul a fost ăsta. Și au dat afară și manager și coach. Da, s-a făcut schimbări mari atunci. Și bine, și că au G2 ăștia la începutul anului incredibil și s-au topit. Faptul și ca bine până la major, despre ce vorbim. Și ei au un playstyle de ăsta destul de high variance, nu la fel ca și Into the Breach, dar... Da, nu e ceva foarte structurat acolo, adică e după ce simte Nico, ce mai are Hunter. Bine, au și niște set-straturi, dar să știm, am uitat mai ales pe Mirage, dar n-au jucat acum Tero prea mult, au niște set-straturi astea, aruncă pe Huxi ăsta pe hartă, îi cară niște utilități, se bagă, singur fac un fake și se duc patru în cealaltă parte. Au și coduri bune, dar ca și mid-round depinde foarte mult, e volatil, depinde de indivizii, cum se simt. Bă, sincer, joacă bine G2 Inferno, dar nici n-au bătut balauri. Bă, Nouns, nu știu, e echipă grea. Bă, până ți se pare că au bătut balauri, adică sincer. Nu. Adică, I don't know, nu știam că Apex joacă Inferno. E aia proteică? E aia proteică? Logic. Bună? Cloud9 sunt ok pe Inferno. Da, dar nu cred că jucau bine în perioada asta. La rămără, au și pierdut la rămără, vi se pare. Îți aduc un șervețel? Da, ar merge. O să-ți rămână pe dinți, da? Da, nu. Ce bagi acolo? Pâine cu Nutella, ce e? E ceva de asta, ciocolată proteică. Ok. Fake Nutella. 21 de grame de proteină. Fake? Are 21 de grame de proteină, dar e gen... 7 grame de zahăr. Doar 7 grame de zahăr, care Nutella are 60 de grame de zahăr. E așa, ceva, o gustare proteică. Și dressing puține. Bună. Chiar are gust ok. Chiar e bună. Nu e dulce ca Nutella, dar e top. Merge. Da, nu știu, nu mi se pare așa foc. Adică sunt bun pe Inferno, clar, dar nu... Sunt. Era și ceva stat așa că aveau ceva gen 80% sau 90% win rate pe T-side-uri la rundă. Până într-un punct al majorului. Cred că challengers. Sunt buni, sunt greu de jucat contra pe Inferno. Uite, și Fnatic au avut mare derby cu ei pe Inferno, adică i-au bătut G2 la mare limite, că îi băteau 2-0 Fnatic. Da? I-au bătut 19-16 pe Fnatic. Da. Care Fnatic nu mi se pare, cu Fasher 14-27, atenție. Și Roei 16-28, au jucat între oameni. Da, mă, nu știu, eu zic că nu e chiar așa. Nu e imposibil, de rău. Dacă ar fi să pun cot așa, 65-35 pentru G2, zic eu. Ia vezi ce vorbea și arăta doamna aia lui Regali, ai văzut, îi făcea semne acolo. Regali arăta într-o parte, admina aia de cealaltă parte. Pe unde are voie să intre, cred că controlează cu detectorul, probabil. Sau? Doamna aia e managera de la OG. Ah, ok. Ăla acolo cu coadă e asistent coach-ul, Cacafu. Și te-ai bătut pe Inferno, adevărat, i-am spart pe G2 pe Inferno, dar erau cu Swani, am văzut și eu ăla. Eram cu ea în echipă. Da, țin minte că suferea Nico sau ceva. Hunter a suferit, că la rundă de pistoale, pe Tero, a doua rundă de pistoale, ăștia au făcut cea gălăgie la B și l-au ținut în casă, la ușă acolo, ascuns. Chiar s-a băgat și în casă, pe la noi prin casă și l-am ținut și l-am omorât și a scris really sau ceva de genul. Abia nervi.
get complacent knowing it's Inferno and they're 1-0 up and they played so well. I-ați prins în offside, asta a fost. L-am prins perfect, Jay. Cine era? Care era rosterul? Eu, Mihai, Habibi, Cianchi parcă. Dacă ești cu Cianchi e greu. Nu știu. Greu pentru G2. Nu știu cine mai era, Nico. Ce zic că eram eu cu Ime și cu Habibi. Da, Habibi spați, o faceit. Da, am prins perfect, mă, că veniseră din vacanță. Era fix prima zi după player break. Veniseră din vacanță, a picat cu ei și am zis la început, bă, hai mă, că au venit din vacanță, zic, n-au cum să joace bine, că chiar nu știu ce așa bine după vacanță, nu ești pic. Gen mai trage așa, dar nu ești, nu controlezi timing-uri de alea, nu știu, nu simți jocul la fel. A, și Robert, așa ce-am și Robert. Mamă, și am prins perfect, ești de bun, perfect. Oricum la ora arată 2 bări rău, da, bă. Pana mea, următorul meci e Fnatic sau 9Z, parcă? Fnatic aici? A, da, că de la mouse. Da. Posibil, mă uit la bracket acum. Nu e ceva... Nu e ceva imposibil. Da. Fnatic sau 9Z. Fnatic, most likely, deși iau pe Forest. Da, pana mea, adică prins Fnatic cu Forest, nu mi se pare, mai ales în locul lui Crims. Fașera la care am să schip pe făraș, nu e chiar așa prea vibes situația la ei. Câte echipe au stand-in acum, că sunt curios? OG, Fnatic, Complexity, l-au pus Sonica la locul Halzer. Da, că n-a venit Halzer. Da. Ens nu are. Atât, cred, da? Da. Liquid teoretic erau pe Nitro, că nu e gen... Da, asta m-am gândit și eu. Știi că au mai fost probleme de astea, că după mei și așa, ori dădeau echipele abandon, adică nu mai veneau la turnament, ori veneau cu stand-in-ul și așa, la vize din America și astea. Și eram curios. Dar văd că s-a cam prezentat lumea. Dă-l pe ăla, ce face? Ăla e, cred că, second manager sau, nu știu, altfel de manager în echipă, nu PK. Ăla care trage de ei. PK asta a fost băiat cu noi odată la un concurs. Ne-am dus la Copenhagen Games. Am plătit o grămadă de bani să creăm calculatoare, mă rog, o grămadă de bani. Mulți bani pentru România, că în Danemarca toată lumea plătea același preț și nu se plângea nimeni, dar na. Ne-am închiriat PC-uri acolo și eu ne-am jucat tot bootcamp-ul, l-am făcut bootcamp-ul la Selo acasă. Mă rog, la părinții lui acasă, cum ar veni acum. Avea 16 ani, stea cu părinții lui. Și ne-am lăsat cum ar veni apartamentul, am stat acolo, ne-am făcut bootcamp și ne-am jucat. Nu mai știu cum am făcut rost de 5 monitoare AOC. Pentru că noi știam că la LAN ne jucăm pe monitoare AOC. Ok. Și monitoarele AOC aveau pe vremea aia fake herți. Erau gen full fake herți, adică era ceva rău de tot, nu puteai să te joci pe ele. Erau ochii de la ele, era ceva, erau primele generații, erau dezastru. Și ne-am antrenat tot bootcamp-ul, ne-am jucat pe monitoarele aia, ne-am rupt ochii în două, abia împușcam pe aia, nu știu ce e. Și când am ajuns acolo, după prima zi, ne-am jucat, prima zi ne-am făcut warm-up-ul, setările, tot ce trebuie și am văzut că erau mulți care aveau zoiuri de astea, bank-uri, cum ar veni. Monitoare normale. Da, monitoare, na. Și ne-am dus la PK asta și am zis, bă, dar de ce au ăștia toți? El era la Binary Dragons, era manager la Binary Dragons. Binary Dragons care au ajuns top 4 pe la concursul ăla, pe acolo, erau bunicei. Și mi-a zis că du-te la, duceți-vă la stand la Zoi, spuneți-le că sunteți jucători pro și că ați dorit să testați monitoarele astea noi. Păi zic, cum așa, că le avem acasă? Nu, ce zic că vreți să le testați? Zic, bine, și ne-au dus acolo și ne-au dat aia 5 monitoare. Și cumva... L-au jucat sau vi l-au dat vouă? Ni le-au dat nouă și ce crezi? Puteam să le luăm la 50% din preț, dacă îți vine să crezi. Ah, ok. Dacă voiam să le luăm acasă. Stai, la 50% din prețul din România? Da, da. Adică la modul, și tu, practic ei ți le-au dat noi atunci, ți le-au scos din cutie, ți le dădeau să te joci cu ele la concurs, dar n-aveai cum să le iei acasă pe drum. Da, plăteai mult. Unde să le trimiți? Bine, de fapt, dacă stai să te gândești, n-avea cât putea să fie, cât poate să coste din Danemarca să trimiți ceva. Un curier. Mă costă, că eu am stat în Finlanda și costă enorm să trimiți chestii din astea voluminoase. Dar nu, probabil nu costa mai mult decât jumătatea prețului de care v-a scăpat. Da, noi am aflat asta, că putem să luăm cu 50% în ultima zi. Și n-aveai ce să mai unde să mai trimiți, să mai...
20 de euro maxim. Da, mă, dar nu știam pe vremea aceea, 2018. Plus că ideea e că atunci care e treaba, că noi nu ne mai stea gândul la monitoare. Că fix când am plecat de la Copenhagen Games, fix în ziua în care se termina Copenhagen Games, au băgat update la Counter și au banat itemele. Au băgat hold-ul ăla de 7 zile. Știu că Bish a vândut tot ce avea aproape. A vândut Dragonlord pe $6 și de-astea până am ajuns în România mai avea, cred că 20% din inventar, restul a vândut tot. Dar de ce a făcut asta? E frică că... Toată lumea a făcut asta atunci. De panică, nu? Panicsel, că se gândeau că nu o să mai valoreze nimic odată ce au trade hold-ul. Și... Da. Au scăzut probabil foarte mult skin-urile și chestiile. Cred că ce a vândut atunci cu $10.000, cred că făceau 100.000 acum în jur. Da. Minim 10x. Dai seama să vinzi Dragonlord cu $6. Defending on Inferno. Trebuie să-mi dai și mie indicație când, la ce secundă ești. A început, 37, 36, 35, 34. În pauză 30 de secunde. Sunt din viitor așa. Yeah, and with all this zici când ești la 1.15. Molotovs as well, Da, feel like they're going to be able to burn out a couple of these positions. Ficu's getting a lot of info here as well that this will be. Ce bine e băgat Ficu, bravo, Ficus. 17, 16, 15. Yeah, unfortunately, this kind of a push is nice to have a quick rotation. They haven't been able to cheat a fourth player. Hai că-s bine rău acum, 3 vine și rotații de la Nico. Are și... Dacă și-a flash prim, aoleu, neofrag. LOL! Schia tras regali full blind. Da, moare aici. Nu moare! Ia de aici, copile! Ia de aici, copile, mai te spana că ai făcut 2-18, dar cât să mai faci? Arbitrați ținut acum să prindă regale 2-3 runde să-i tragă lui Monesi, vezi că... Nu mai se potolește. Mare bola oricum, și neofrag și regale, mare bola lor, jur. Nu stai tras frumos în Monesi, dar primele 2 shot-uri au fost direct full lucky. Bine era, oricum nu contează. Bă, pe Miraj n-au avut nici măcar o soartă de noroc. Deși țipă, e bine. Da. Bă, reset, îți dai seama la pauză, ce să mai fac. Vorba ta nu poți să te super la 16, de unde nu e supărat rău de tot. No bomb plan for G2, so straight down into the eco territory. Just one G2 fac eco. Mai rar și ceva. The old Deagle Blaze will come out and play. Because why not? Why not let him have a crack at it? Gotta give him a chance. Gotta give him a shot. Swing at the piñata, baby. Cam ăsta e meta. O să cam joacă echipele în ziua de azi cu dacă fac eco sau bai. În a doua. Bă, am văzut că... Da, nu știu. Și noi ne-am jucat destul de tare chestia asta. Spre final am făcut mai mult eco. Bă, nu știu, mi se pare că merită să forțezi. Bai, cu bombă. Adică, nu știu dacă, de exemplu, da, cu bai clar, dar mi se pare că merită să forțezi la scorul de-astea 8-7-9-6 la half, știi? Da, că... e risc mai mic. Da, ții scorul aproape, oarecum și așa, dar dacă, de exemplu, ești foarte mult în față, mi se pare că nu merită să forțezi, adică încerci să ții cât mai multe full buy-uri și aia e. Dar mie îmi place ideea asta de eco la început. Până la urmă, dacă faci un pic de damage și câștigi următorul buy round, următoarea rundă, n-au așa mulți bani aia care au câștigat pistolul. Să facă reinvest și pui într-o situație de aia n-aș face din forțăm sau... Bună la. Nu mai moare, bravo. Nu mai moare că e groasă. O armă pierdută nu e tragedie. Și era și famosul. Da, e bine, e bine rău de tot. Acum se ia tare la runda asta de arme și vezi că deja nu mai... Să nu intre G2 repede meci, că dacă nu intre repede meci se joacă. Asta zic că ce bani are acum OG. Chiar au mulți străgași, jur. Și Ficu, și Flamesy, și Neofrag ăsta a fost cam bottom frag uneori, da. A râs rău de tot. La bază sunt trăgași toți. A râs rău de tot pe Ancient și i-ați făcut, Doamne ferește. Mamă, ce bully s-a făcut sărac. A pierdut rău de tot, nu mai știam de stătea sărac. Nu-l lăsa, nici Isaac, nici Freddy. Mamă, ce vrea să facă ăla? Nu! De ce? Merge. Nu cred că l-a văzut pe... Da, știe că e B-player.
E fi cu B-player? Da. Salut și direct, mamă, e singur Nico, dar mă rog, e bine salut. Ficu ia 2? E a 2 pe el. Mai ia unul. Now Regali steps up to the plate and it all comes crumbling down so quickly. Double kill from Hunter and the B bomb site. O decizie foarte neinspirată de la Ficu. Acum că era aproape. Făceau pic amândoi și era gata. Murea, nu știu, măcar mai murea unul, îl lăsa pe Nico 1 la 2. Dar cred că mureau amândoi direct. Probabil și Regali vorbea chestia asta, dar a fost confidence. Dar și ăsta ce face, frate, cu Așa că e așa. Cât suntem chaos. Da, mamă, ce-a făcut chaos, nu-mi doamne. Mamă, bă, frate, când am văzut asta, pun la canapea direct. Nu se duce să-i tai în 5v3. Iar și-a pus numele așa, fii atent. He's sticking around, he's looking for it now. JKS is in towards CT. Dar poate nu și-a pus numele așa, poate e bug. Pe o parte i-a apărut, pe o parte nu i-a apărut, mă. Să știi, cred că e bug ceva. Da, mă, dacă era bug îl remediau și ăla iese. Dacă era ceva cu hug. Nu, cred că e bug pentru că are Nico are doi același nume și cred că se ia primul care a fost introdus în baza de date. Să știi. E posibil, nu. Uite, asta ziceam. A luat G2 harta, acum uite ce bani am OG. De asta zic că îmi place mult eco-ul pe a doua. A și omorât ăsta 2, dar... 1 am văzut. Cum n-a rămas doar JKS în viață? Unde? La runda trecută. Nu, vorbeam de eco. Nu, mă refeream la runda trecută că am avut Nico 2 la sfârșit, adică... Da. Cumva, pana mea, dacă mai avea un pic mai mulți bani... Oh, beautiful shot. Neofrag falls at Coffins. And G2's not going to mess around. They're just going to continue marching forward, cautiously clearing angles. But finding all the frags, and the bomb is way back at T-ramp. Don't need the bomb in this round. Let's kill everyone. Asta a fost. Monacy through the smoke. It's an engagement that Nico will win actually. Bun kill ăsta. Huxi will trade out with a Mac 10. La moral contează. So Huxi will take it. He's mortal. A și scăpat timing în behind. Ăla de naps nu l-a văzut. Regali, good start. Hai, mai păcălești unul Regali. Dacă l-o păcălești și pe ăsta e tank. E greu că ăla reacționează. A intrat la șabola. Se așteaptă. Ce se întâmplă aici? Poate se prinde mamă, l-a verificat! Mamă, te uiți tu, JKS! Osi! Lărcăru! Te uiți tu, Osi! Mamă, cine mai verifică șobolanul atunci? Cum abia a venit a lui de acolo și s-a uitat, nu pot să cred. Bun! A mirosit el, a știut el ceva. M4s and an AWP on Regali. Yeah, I'd love to see a bit more of Regali throughout this tournament. I think it's going to be a great chance for him to kind of show off what he's capable of. There's a lot of positive headlines. Da, mă, nu, pe partea trecută pe Miraj, Nico a avut pe Tero tot așa, a avut numele cum l-are Nico acum și pe Counter l-a avut Nico cu un mic. Da, bun. Bravo, mă, Regali, aia zic. A și scăpat. He's going to come back for a little bit more, making sure mid is clear. It is entirely Nico at top banana. And Regali hears the footsteps towards ult mid and he might... Oh, the timing is there on Huxi. JKS calls one, era bine și but pe ăla. Era bun. Asta oricum e bine, să nu moară Nico ăsta aici, să ia AVP-ul și e bine rău de tot. Și ia singur runda acum. Vezi că pare că e invers acum, ești de bun. Are încă 20 cu 4, dar nu e departe. Bine, lumea la Dallas a fost la hockey. Bă, de obicei, nenei se cam strânge lumea la evenimente, adică nu prea au fost evenimente fail, mai ales astea gen Dallas, New York, care sunt clasice. Mi-aduc aminte să nu fi fost oameni în public. La IEM-ul nu, IEM-ul se strânge. Au mai fost și evenimente mai flop așa. Da, da, cred că au fost astea până în alte orașe, mă gândesc, sau nu știu. Sunt alea de la Live by Power, care a fost acum relativ mai recent. A fost flop rău de tot, că au dat și bilete gratis și n-a venit lumea.
Hai by power master sau cum e zis. Da, acum în recent years s-a strâns. Nici n-au mai fost așa de multe. Că a murit scena. Da, mi se pare că acum au făcut unde a mers 100%. Da, mă, Flames aia zic. Vezi că arată altfel harta asta. E bine, 4 live. Da, da, bun. Mai au un bai ăștia, cred. Un aproape bai. Ăsta e bai de Rush B. OG seemed in good spirits, you know. So, we've talked about it before. It's that weird situation where you can monitor so hard. Mamă, dar vezi că i-au omorât mai, le-a tras mai în mânecă, mă jur. Ce e Huxi, ai nervi, puiu? He was dominant on the CT side. You couldn't do anything against the op. He was like, he paid attacks of 1 to 2 players every round you saw him. Pic din on-way sau? It's easy to kind of just say, you know what? I don't know. Nu, e numai la mâini. Right for them. Good opening kill for Nico. Deci, dar ce fece da? A, da, la din bază standard. Dar la timing-ul potrivit. Și uite ce col bun au G2 acum. Dacă le iau contact, nu cred că le iau contact. Ba da, mă, l-au luat contact. To CT spawn now. He's going to commit himself to library at least. Aurit bunul G. Brackets is going to pull Neo frag back as well. L-au auzit pe ăla-n bălor cum că a sărit. Da, de iau ce col. A lot of utility being used up. Bă, nu neapărat. Dacă vede jucătorul nepotrivit aici, au iau la fugă în B. L-a văzut pe Nu e rău. Mai poate iau la fugă acum. Mamă, Nico e pierdut, e rămas la B acolo, se gândește să se bagă ăla de la B. Și ei sunt vorbiți de flanc rău. Nico gets up here, 38 seconds on the clock. Da. Crezi că încă e avantaj destul de mare C2 aici? Da, cu smoke-ul ăsta e clar. Au control. Flames runs out of ammo, so Nico has that window, that grace period to pick up the bomb, and now they can go into frumos, the 2v2. dacă se bagă, o să and another smoke lands at Modo this time. And they know both now, an AK and an M4 rang out, so they know both players are stuck behind this smoke. JKS Mamă, what a transfer! What a swing over! Nu prea putea OG să câștige asta ușor. No, trebuia să lase bomba să facă ceva. Adică gamble-ul a fost bun. Ori flank la genul să lase bomba 1 să vină prin B, dar nu cred că se gândeau vreodată că... Adică putea să fie ăla din spate din B și era riscant, ori să fi mers spre side cumva, dar era greu oricum. Nu, în 2v2 era low chance, dar gamble-ul era bun. Poate doar să se fi băgat, nu știu, să se fi băgat genul nu mai avansat în colțul ăla pe mid acolo, să-l fi ținut ușor pe JKS, să fi făcut ăla pe jumătate să fi tras un Nico. Dar n-aveai cum să te gândești la asta, îți dai seama. Trebuia să fie boiler, trebuia să fie... Bă, când ai bomba nu prea mai vine să faci disrupt. Au avut noroc G2 că au rămas cu smoke-ul ăla. Da, fără smoke-ul ăla... Bine, și fără smoke-ul ăla nu... Mă, nu bătea 2 acolo, se făcea 1 cu 1, sigur. Yeah, but with Huxi having a Mac 10, if they do go B and commit and actually put a force in there, you have to imagine it's going to be Huxi as the one. Now the timing on this, if they choose to swing off this contact, could be spicy. Could be a lot of fun for Nico with 3 kills. And the bomb's an A, so it worked out really well there for G2. Yeah, but now the mindset is hunt. Yeah, get that AK out of their hands. Don't let them have any luxury out of this round. The mindset here for OG is protect the president, Regali. And Flames is gone. Regali. It's just Regali left on his own. Mai prinde 2. For himself. Oi, ar fi ideal. As Monacy approaches from CT. Ăla în CT nu vine. Nu e bine. He wants the money. And he's got it. Locks it in. He can upgrade as well into that AK. E fresh prost, dar în același timp l-a ajutat. Da, că trebuie să se întoarcă. Scoreline. G2 into the lead by 1. Flash penal, dar l-a ajutat. Da, aia se și dă. Flash-ul ăla cu bounce așa în CT. Să se întoarcă ea aproape. Să-și ia flying de la după bus, bineînțeles. Ai, îți pare Flash sta cum e ăla în short acolo, dat cu peretele. Nu știi până unde se duce. Bă, dar e ce Nico așa sus? Getting aggressive, going for a bit more of a risk play to try and open things up, and doesn't get away with anything, but at least keeps his life, so he can drop back. Nice flashbang to activate Hunter as well, neutralize any kind of a hull setup. Banana control is taken. This defense for OG this time playing very deep inside the bomb site. Going to be put under a little bit of pressure with the utility, and a nice flashbang to allow Regali to grab the angle. City a dat flash-ul ăla? Da, ei au dat, nu?
Ca să intre regali în City Angle. Să nu moară ăsta în arcada acum. Mamă, ce pic nasolare pentru Nico. Mor tu că l-ai văzut. L-a văzut. Să mor tu că l-ai văzut. Oh, Nico, so clean. Peeks on Regali, takes him out. Good flash setup from Nico to allow that swing from Flames. But we now look at the seesaw, and it's going back over towards A. Yeah, they'd also thrown the retake B at the half wall over by that bomb site, so nobody else could support Nico. Speaking of which, Nico is going to get dropped by Hooksy. Cum faci mă Hooksy fragul ăsta, mă, măcați și vrata? It's happened in a few moments with his AWP over the year. And here he goes again. Dacă și Hooksy ne dă Armageddonul. Departe, rău, rău, frag. Trebuiau 3. Da. Și ce frag face Hooksy? El AVP-ul și merge cu tău să incredibil. A și făcut shift, a dat cu scopul în unghiul la Hooksy. Ce faci? A, salvează polar. Nice try. Not enough mustard on that hot dog. Da, nu știu ce s-a chinuit neapărat să arunce patul ăsta, n-au ăștia cauri, da, mă. The AWP, at least something there, but diligent. As you said, it is going to be this G2 T side starting to wear up. It's starting to come together. Yeah, and especially around like this, where you kind of knock the OG economy back into the Stone Ages. That's a beautiful entry provided by Nico. Ia uite mă, i-a pasat polar lui Hooksy. Ia de aici, moș. H get a kill with the respective weapons. Oh, you had to do it to him again. Failed the high jump. But when you look at this game, I like the interview that Monacy did. There wasn't a lot from it, but what he did say was OG aren't the most difficult opponent. And I like that he was just honest about the situation. Yeah. Because a lot of teams now are scared because they got beat by underdogs in the major. Or they don't want to make any big boys. Da, e mai close. Poate să recupereze OG, dar cam trebuie să le mai intre din runde astea close. 2v2, clutch-uri. That's the one you want. Well, and he's altfel nu poate să spere. On first map. Absolutely mental, 28 kills. He did cool off though, so that maybe that team huddle the extra second has worked out for them. For the moment. Here he goes though, T-side opening on Inferno. You can be a bit quiet. He's got it out again. As you get back into the action, round 9 kicks off. Ce pui acolo disclaimer că ești cu mine? Am pus că nu mai prea multe întrebări. Da, văd. După ce că sunt 8 mesaje pe minut că doarme lumea, ți-a turbit. 8 mesaje în care 7 cine e stat în cor. Da. Slap some Texas sauce on that. Oh, vezi că e... Regali gets out of dodge. If you give Monacy even a pixel, sometimes he can react in time for that. So Regali gets away. Hooksy again leading away with the Dual Legion, înțeleg, îi dă flash? Da, îi dă flash. Here's a little bit of utility. There's the flashbang, there's the kill. Another flashbang means Hooksy's going to be forced back, and G2, I mean, all 5 people are here huddled up, so it's just a matter of lining up the set piece, chucking out the utility, and Hooksy's made his way in. And they've got very deep in here. Bun boost-ul. Se uită, mă. Era bun așa în timing, că după ce îl verifică nu te mai aștepți. Da, bine, 5 oameni să uită, sigur. Da, n-ar prea avea unde să mai uite, că apuca să reați verifice site-ul. Era bun dacă mai avea un om să fii tras de timp, să ai pe acolo cu un smoke, dar na. Ăla face wallbang cu moarte, nu. Nu știi ce se. Mă regali aici. Da, la pensie. Mă. La limit. Important să iei ăsta de sniper oricum. Extra utilități de drop. N-asta rău OG cu economia, dar nu prea au avut baiuri. Adică au cam trebuit să facă eco la chestii. Yeah, he's on his hustle. Mersi. He's running. Bă, so is Monacy. În mod normal. Monacy's close by. Regali, is he going to keep it? The AWP. Oh Mamă, no, ce a ratat, mă? Regali keeps it for a second longer, but Nico denies any mercy whatsoever. L-a ratat, mă, că era direct în picior aia. Money, but you don't want to have to just reinvest in the AWP. Look at all the util you lose out on. Oricum cred că are bani de AWP, dar conta utilitățile alea extra. Ba n-ar trebui să ia măcar 8, nu știu, pe counter. 7, 8 acolo cu pistoale, că e greu. Eu zic cu G2 că 6 e limita. Dacă păcălești pistoalele e bine. Fără 6 nu prea e șansă. That's a classic here in Texas. At least they don't have far to go. Inside ăsta vezi și tu cum e, adică
Foarte ușor să rupe economia la City. Nico. Damn. Da. Good trade from Neofrag. Poți să faci comeback-uri mari pe Inferno. Actually some damage to the smoke as well. Peppers up a bit of Monacy. He's going to Dar uite-te continue running up ce coduri bune au G2. Imediat iau spațiu mic contact. OG nici nu știe chestia asta de foarte multe ori. So G2 given a lot of respect and a lot of control. Imediat după presiunea la B. Bine, acum sunt bine că au luat banana, au lăsat sniper acolo. Dar uite cât de preocupați sunt de arcade, că n-au avut pe nimeni acolo. E verificat, faci safe-uri în bază. Și dacă nu intra instant, adică uite câte presiune pun pe OG să facă chestii pe hard. Bă, aici le vede înainte. Da, dar trebuie să reacționeze. Trebuie să reacționezi cu copilul ăsta. Oh, but with that kill, la un loc de impact, completely here for OG. They smoke out CT. Neofrag is nowhere near the site, but if he goes through the smoke, this is the risk that's needed and can sometimes pay off. But Monacy out from the new box gets the trade immediately, and the bomb is now arriving on this B site. The rest of OG are over on A. Yeah, they're worried about JKS, whose presence was just shown at the end of Ăla încă tână lasă, mănânce și el ceva. Yeah, is someone, Piku maybe, inside the bomb site, and they're just kind of frozen because they know there's a lurker around somewhere. And they have no desire to even think about the retake. Huddle up in pit, try and stay alive. După ce mor cum se ceartă românul cu toată lumea. G2 can't hunt, but they got to respect the fact that the retake might be coming in. Well, you can hunt. Sigur îi fac băieții flame la Huxi că n-are kill-uri. I think you give him the chance. Unde-i follow hunter direct, no, what you do, you let him chill. Let him sit in pit. JKS comes out. Oh yeah, the bomb's at the B bomb. I've lost my mind. I'm jet lagged. Yeah, you're jet lagged, Jason. I mean, you were in Paris only a few days ago. Jet lagged. How's that feeling? Pretty good. Jet lag counter is ever growing. Ooh. And the patience doesn't pay off for JKS. Let him marinate up in the apartments. Era bun. Era acolo. Doesn't always make the best. I don't know where I was. I don't know where I was. I tried. I suppose I should leave the food up. A fost foame. Ai păcălișilor gar să nu ai trecut testul, mă, nu, dar poate joacă Mihai mă la lor, de ce să nu joace, că e player break, sigur îl lasă. Yeah, I wouldn't want to try that. I tried brisket back at home in Ireland and it was horrible. It was like tough beef, that was it. But I tried brisket here and it's like a dream. Well, they're a bit psychotic in these parts of the world with their brisket. It's crazy, the size of the smoke machines, I don't know. I didn't know that much industry went into trying to make it. Bring one back to Ireland, man. Start a business. Yeah, that whole thing. I'll put it in my check-in. Overhead locker. 4-round lead for G2. OG using another timeout to talk things over, try and get this back under control. E în player break, știu că e pe hârtă, văd, e în player break. 2 upgraded Deagles. Organizația, de ce să nu? And a dream for OG. Dream OG. Round 11. Oh, Monacy goes for a quick fight out towards long side. Mamă, și Ficu ce face? Is brought to a quick end from JKS, who has mastered this area. E că a fost antistrat aici să se bage singur, sau nu știu. Au gândit că nu. That's one of the 2 M4s they brought into this as well. That's a weapon gone that OG can no longer use. Oh, here's one. Here's a gift. Oh, he nearly kind of messed up the gift there, but eventually does get it with the Deagle and Nico. Cum joacă G2 anti-ecurile pe ăsta. Trage și lui regali ăsta. Mă, te dai în spate. Dacă se băga așa din lateral, îi trăgeam unul zbunea, avea 49 HP. Că de asta și băga pe el, că știa că e low. Well, they know Nico's at the A bomb site with the M4. He did get the kill on Monacy a little bit earlier in this round, so G2 has to realize they have the entire map available to him still. So un multi-kill cinstit. Apply pressure, see if he can get some shift in movement. Da, s-a întors bine See if a mistake is going to come in. There's been a lot of pushes, a lot of aggression from OG in this round. O știi acum, e mid-round. And G2 still have 45 seconds left on the clock. We have seen G2 be really disciplined throughout the day. You know, even on Mirage in that 16-2 finish. You've seen them in that last round. Dar nu înțeleg de ce nu încearcă să joace amândoi aici, măcar, nu știu, salvează niște arme, adică... Nu, știi, e un gamble, adică ar putea să joace amândoi, dar la fel de bine poate să joace și unul și unul. Ah, dar nicio șansă, nici bine joacă G2 asta. The apartments, good adjustment on towards Hunter, and the drop down into the pit is his last and final destination, rather, and Huxi able to take him out, heads into the back of the site, puts that bomb down. Oh, salut Cianchi, 1.30 rating. At least a 1-round lead
Going into that second half, and Flames will just take his spoils and slither away with the AK. Am omorât pe copiii aia, dau level 3. Locul 300 HLTV, ești nebun, n-au profile pe HLTV, nici poze, nimic. Aveți că l-au prins ieri, nu te-au prins ieri în offside. Chunky, n-ai prins LAN-ul, ieri sau altă ieri. Am uitat și eu. Deci ca cu Epic, dudes. Struggling to hold on to banana when there is a clash. Da, Chunky, dacă nu suferă ceva pe Face-it acum și ai un 30 rating în ultimele 10 hărți. It's been a tough time. And it's only getting tougher. They got some money. The lost bonus certainly helping with that. Regali should go to the AWP again. But as you said, oricum Epic dudes aia sunt și peste noi. Au bătut și pe noi pe online. Nu mai zi nimic de meciul ăla. A lot of the time actually he just died first, or he just hasn't been involved in the round, so cool to see if he can get involved a bit more here in the last few rounds of this half. Crezi dacă încep meciurile alea mai devreme, dacă se termină, că deja la Furia cred că s-a terminat. Vezi că e cam păcălești rapid, în scurt, iar e 12-3 pentru Furia. Da. Nici nu trebuie să joace T-side Furia. Facem un la 1.40, dar dar și cu AWP-ul. They've really been trying to force this play from Honesty, right? They did it like a round last round, I think the round before that, perhaps even they allowed him the space to go for a fast mid pick. Yeah, they've been really trying to use that as the opening move, but it hasn't really worked all that often. Utilities kind of stopped him from doing it, whether it be a smoke or flash in this case. Nu, ce că face in danger. Or is it Regali in danger? Dacă Nico păcălește aici ceva. Hey, bomb site's in danger. This is a strong position from Hunter. Timing is everything. Happens timing. Oh, no. Perfect from Hunter. Nico gets a rebuttal. That's going to pull Fiku out of position into the arms of Hooksy. There it is. Does not miss with the AWP. Not at that range. 2 versus 3 though. Nico is far away from Hooksy. Nico aici după Regali. Mamă, vezi că se pusese pe strafe. Mamă. Era gata de Ferrari. Nu șanse aici Hooksy. Nu cred că face strafe aici niciodată. Ciocani, ești nebun, direct W. Un minut a stat ăla după Regali acolo. Nu știu dacă a auzit un scope mai devreme ceva. Nu, cred că a avut un pus de la început, sincer, nu cred. Pe asta mă gândesc și eu, nu știu de ce ar fi stat așa mult fără să facă presiune. Da, așa a făcut mereu. N-ai văzut că a mai stat, a mai jucat de la B. Mereu e acolo, rămas la B, adică ăștia intră 4 pe A, Nico e după preț la B. Știi tu că nu face presiune de obicei, Nico? Nu l-ar crește agresiv prea mult? Bă, nu am văzut, sincer, adică... Adică de obicei își face play dacă nu prea merge treaba. Și ăsta nu l-am văzut niciodată. Eu tot să cu ce face. Forțează confidence prea mult, nu știu, adică... Trebuie să faci ceva disrupt, da. G2 up 2 players, so all the aggressive moves for OG work against them. And you might as well. Acum asta e de gamble pentru OG. Trebuie neapărat să meargă cu 3 într-o parte. Da, n-au timp. Happy to let that kind of support utility go to waste. But all of G2 is here. And they can choose to call this off still. There's a minute and 12 seconds left. And that smoke negates everything they wanted to do, so no reason to press the issue in a 5-on-3. Da, dar nu mai am ce să fac aici. Era dezblocat că frag în site aici, ia căra regali, smoke, flash-uri, peste, îi țină pe ăștia. Dar vezi că ar putea să-i păcălească până la urmă. Mai e un gamble, dar au Molly. Ar trebui să vină și Nico, sincer aici. Mă rog, cred că mai rămân un pic, poate păcălește vreun lăr ceva. Pana mea, intră B, e bine, nu intră B, salvează și cumpără full runda următoare, aia e. Corect. Altfel e un stack de 3 la B. Sper să nu-i dea molotov la regal. Nu o să dea. O să dea trip. Da, bun. Au niște flash-uri, dar nu știu că dau neapărat pentru unghiul ăsta. Sau? It should be a done deal. 20 seconds. Here comes G2 in. It's the first kill from Neophrite. In fact, Regali chimes in, but both of them dead right after that. Hooksy and Monacy, very quick trades. 10 seconds as the plant begins to come in. Nico does not deny it. And now he's left in a 1 versus 3. He's been spotted. Utility goes in, flash connects, and Monacy will close on the kill. Yeah. Nice and easy. Just by virtue of the 5-on-3, even though it's even trades for OG, 1 for 1 each time, just still such a powerful overwhelming advantage for G2 off the initial kills. Înțeleg că se pierde ca asta, da.
Dar nici nu intră meci, asta e problema. Că de fiecare dată când e runda asta să intre meci, bam, câștigă ăștia runda. Dacă de fiecare dată când au șansa la stric, cred că au luat numai câte o rundă, două, în afară de pistole, numai câte o rundă așa, după care bam. Au fost și stric de runde. Da, dar n-au jucat bine pe terop. Iar mă pușează ăsta, Mitu, că nebunesc. Bă, tu ești nebun? A pușat Ficu 3 runde la rând. Una ups, 2 mid. As now we're looking at G2 with a two-man advantage. It's completely similar to the previous round. Yeah, it's just desperation coming in a little bit early for OG. Obviously, with the stand-in, like you kind of get to that desperation point a little bit earlier than you normally have to, because there's a lot of looks. Pușezi mid de cât ești bun, de 1, realist. That tipping point just happens a bit easier than you'd like. Nu știu, nu mi se pare că eu faci push-urile astea cu în care ăștia au stat în default toate rundele. N-au făcut nimic. Gen, toate rundele au fost default. Adică best case scenario, după de vedere acolo, să iei 1, să scap cu 1. Să mori. Bine, poate s-au gândit că reacționează vreunul prin casă, că era regali cu AVP-ul prin casă. Acum se stachează A, dar au băieții gol. Likely be the player to go back and get that bomb and bring it over to Dar putea să-l beituiască pe ăla să intre mid. Yeah, with two players here, with Hunter as well at the end of halls, they could have a little bit of a fake, a little bit of a pounce in middle, but as soon as this kind of crossfire in mid is found out, they should be evacuated to the bomb site. The only X factor is if they lose the bomb to this. A fost bun nade-ul la mid. Da, sunt bine rău. Here they go, Hooksy running in. Bun. Immediately dead to regali. Do you now turn back and go B? Mamă, regali, ce faci? Bine rău, pe echipă ăsta e perfect. L-a ținut Nico pe ăla în casă. Ești și alb, l-a ținut alb, nu? Carme? Da, îl ținea Nico ăla la site, venise din crowd să la colzire acolo. Bine rău l-a baituit, acum a sărit. L-au văzut amândoi ăsta, e ăsta jur cu polarul, hai. Vezi ce înseamnă un stack 3v5? Păi na, ce să faci asta? Bine rău oricum. Ai bine, atâta nu se putea. Ce puiu, Nico, ai supărat? Bă, dar asta e supărat așa la 9-5. Mereu, emoție. Nu să fie 5-9 cum e? Care Huxi 13 cu Ruo, normal că e supărat, nu? Ia Huxi cadeu de la gură. Cred că a prins Huxi prea multe fraguri la eco. Caută-l. Mamă, dar e nervos Huxi azi. Gigachat. Punisher și OG. Follow-up smoke does nothing to dissuade them. JKS on a bit of a workover in middle. He'll start flanking soon. Bomb gonna be planted after this smoke is laid down. It's well covered by Molotov, by Nico. And JKS getting ever closer. Yeah, a lot quicker on this flank because obviously he's scaring the rotation. They're bailing out. And they're going back towards because he's got all the info that they've rotated over. So JKS, if he gets that kill, that would have been elegant. Ia uite bomba cu fuge singur acum. Păi da, dar rămâne să 1 la 3, cred. Bă, dacă iese ăla din library în timing bun, mamă, dai și low. Dacă nu era ăla low. L-au omorât regali pe muniții? Da, nu știe pe asta. Hai, 1v1 Ficu. He does have a chance here in a 1v1 quickly against Hunter, but Hunter intelligently hides, and he will cover it off. A 10th round secured for G2 right at the end. Strong first half on the T side of Inferno. They look to try and take this series 2-0. N-a greșit Ficu aici. Au avut mid-round bun G2. Nu știu, au fost foarte multe player, foarte YOLO, și asta lui Flames acolo peste Monesi, în condiții în care era blocat în smoke. Știm de că zicea cineva că de ce nu joacă regali mai agresiv. Păi uite ce fac colegi, ce fac Veri. Are mulți agresori în echipă. Da, n-are ce să caute. Plus că, mă rog, ce țin aici pe Inferno, mi se pare că ai și 2 pick-uri ca cite, adică... Dexter e un pasiv în general, adică așa se balansează echipa. Dexter e un păr foarte pasiv. Bă, sincer nu l-am analizat prea mult pe Dexter, adică... Ca attempt-uri și așa, e unul din cei mai pasivi din tier 1. Dar și e vizibil, Dexter nu se duce să se bată cu tine. Tu vii și te bați cu Dexter. Regali are un plus shoes e unui polar pasiv. Păi, mi se pare că se potrivește așa ca stil, că nici nu e foarte agro, adică nu...
E un sniper foarte safe, așa să zic, adică pasiv, safe, nu... Are și momente în care îi place să fie turetă, să se bage la flicuri și așa, dar asta e mai late round. Mamă, la announce aici e măcel. Au luat, cât au luat? 4 pe prima, 3 pe a doua? Asta e, are timp să se duce să mănânce pui. Orez. Au jucat și băieții, au venit, au jucat 5 ore counter la Dallas, pleacă înapoi. Bune. Bă, nu știu, dar ăștia s-au calificat în ceva qualifier, bănuiesc, nu? N-au că nu știu ăștia invite. 100% au prins ei ceva acolo, o regiune de aia dubioasă. Dacă își luau ăștia invite, nu se poate. Noi o dăm aici Cloud9 pentru loc așa și ăștia se califică de acolo. Regali a zis când era la Game Engine să se uita în continuat de morurile Dexter. Vezi? Simplu. Da, nu, cum zice, nu... Adică mi se pare potrivit ca stil, adică e exact ce trebuie, nu trebuie să fie el agresiv sau ceva, adică, pana mea, trebuie doar să-și facă fragurile, nu mi s-a părut că a arătat ceva așa, nu știu. I-a tras Nico ăla acolo, dar acolo a fost doar play-ul lui Nico, că poate alt jucător ar fi trecut direct sau ar fi stat ascuns toată runda. Și în rest, pana mea, și-a luat flash-ul la bun la iar, a fost anti-direct de la Hunter, care l-a ținut cu flash, cred că singura rundă când l-a ținut direct cu flash când să facă pick. Și în afară de asta... Uite acolo ce au bătut Nouns ca să ajungă aici, Team 1. Hai, pe ce n-am dat noi să ne jucăm cu Team 1 pentru loc la Dallas. Da. N-au să dat o parte cu Liquid, da, dar nici și Liquid ăștia se cam cacă pe ei. Da, că ăștia prost să fii să nu dai parte în parte cu Liquid în zilele astea. O dau și Greyhound, o dau și Fluxo. Liquid la fel, sunt inconsistenți. Acum că fac și schimbări e greu să evaluezi. Cine eu chiar sunt super curios. Sunt mega curios pe cine eu chiar. Acum? Da. Au nevoie de opăr, zic eu. O, e nici cel mai rău din lumea OC. Nu știu dacă vor să renunțe la stack-ul ăla. Bă, dacă scopul ăsta asta e, trebuie să bage rifler. Eu asta mă gândeam, că bagă rifler american și ia opăr nebun. Un Dexter, un regali. Da, te duci Renei. Regali nu cred că eu vorbisem cu el la un moment dat, nu s-ar fi dus la gâd ăștia, gen, adică... Nu, la ăștia nu continuu, știi? Sinucidere, nici dacă îți dau căruță de bani. Da, probabil îți dau 10 pe lună, dar... Sau poate chiar mai mult, dar... At the same time... Uite, asta a făcut Hunter la runda aia pe Facebook. Asta e anti, asta e anti. Da. Asta chiar e anti. Mamă, dar știe Flames, l-a auzit pe Shin. Damn, that's original. Știu Flames. Și acum mai scrie X după chat Hunter, că și eu te-am ținut la pistole. Nu-i merge mă stratul. Mamă, ficus. Hai. Revenirea. Matches that. USP connects with another one, but G2 down a player. And here comes the attack in towards acum văd, e tot fragă regali detașat. Actually towards Modo. I think it's a distraction to make detașat, adică rundele pe care le-a luat, a luat o rundă singură, a luat și stack-ul ăla. Stack-ul ăla, pistoalele... Runda aia singură, într-adevăr, pana asta, 3 runde de 4, din 5 de 3 l-a câștigat el. Dacă nu 4. Adică pentru rol, pentru polar pasiv și așa, și-a făcut treaba. Dacă nu erau ăștia deturbați, cred că putea chiar să facă mai mult, sincer. Ați prea turbați colegi. Mamă, mamă! Mamă, să nu văd asta. Hai, mamă, doamne, ce-am văzut. No, it is close, it is beautiful, and it's a bit of Nico magic. That's fantastic. Poți mă, se poate arunca o rundă mai rea, mă, decât asta, mă? Dar n-au greșit nimic, frate, a tras ca și cu SMG-ul. Au încercat să facă double pick cu oameni și a tras unul. Uite și ce le-a făcut acum. Maoleo. Și ficul aici săracu, ce să mai facă? So sad. That's BQ's emotions. He's like, damn, I did so well. I got those great openers, and then how? Ce-ți bate timiții așa și să mai faci ultimul în viață. Oh,
Ce putea să facă Vicu să câștige, nu? Dar nu știa timpul. Păi da, trebuia să stai lângă perete, dar e greu. Nu, capul la pământ direct, că nu l-a omorat cu un glonț. Capul în pământ, da. Trăgea 3-4 gloanțe și mai la bomba, dar cine s-ar fi gândit, îți dai seama? În situația aia e imposibil. N-ai, niciodată. Procesezi. Dai seama, niciodată nu refuzi să te bați cu el doar că te gândești cu el. Intrați, vă rog. Dacă prin timing aici în short până vine ăsta în arcadă, mamă, dar se intre repede. Băi, e perfect. E colul perfect. Bine. Dar uite-i pe ea, direct au venit 4. Bun transferul, bravo, excelent. Bun, rău de tot. Foarte bun col. Ambele echipe joacă cam la fel pe tine. Good rebuttal. Nice job creeping up lane, not revealing your position and just being so close at the time that you're ready to pounce. G2 had most of their defense towards Nici nu rap prea au făcut side. presiune la B, direct au intrat așa pe intuiție. Good timing to hit in a 6th round for OG. Dar la ce anti? Că n-au dat nicio grenadă G2. Nu, cred că s-au gândit că o să ocupe din prima B-ul și au zis, bă, mergem cu tac pe mici. Mai e bună idee, că de obicei în anticori multe echipe joacă pentru B, gen 3B sau Heavy B să ducă să ia full banana. Da. General, de force e foarte bun, sunt foarte bune mid pop-urile. Infernul mid-ul ăsta. Impartit takes the AK, upgrades as well from that Galil. But let's see what G2 go for. A couple players in double eco, so they're going to invest around these two safe weapons. And they'll definitely have a chance to pick this one out, but... Ăsta chiar e nervos. Pleca pumnul în palmă. Now we have talked about G2's... Să nu dea și cu echipieri. Mai urmează frumești, da, sunt meciuri la 3:30, sau mă rog, la Furia cred că începe mai devreme, dar nu mă mai uit după meciul ăsta. Adică mă uit dacă se joacă la 3 hartă clar, dar nu mă uit. Se mai joacă mouse cu Heroic și Fnatic cu 9Z. OG dacă pierde aici, joacă cu... câștigătoarea între Fnatic și 9Z, ceva probabil Fnatic. Da, OG probabil cu Fnatic dacă pierde asta. Sunt doable. Da, acum să nu pierdă runda asta, că e cel mai negru scenariu. Le-au dat nade-ul ăla. Au mușcat 2 din el. Ce stack, mă. L-au furat pe ăsta. Forze îl face pe ăsta. Yeah, don't leave me alone, guys. Get him involved in the trap. It doesn't look like it's going to really matter unless they decide to wrap around, and they are setting up to do so. So this could work for G2. This could be perfect. Mamă, se intre acum OG-lor. Mamă, nebunește Nico. Oh no, indeed. Well, they've heard so many weapons. Yes, so they realized like 3 different types. Trebuia să accelereze instant. Ăla din apps nu știu ce făcea. Vine Rocky. JKS though inside the site only with one. And it seems like they've broken up the stack. Le aruncă regali oricum știa cum are. Să nu moară ficusul. Să nu facă asta, bro, nevăcută funcția asta. To make these uncomfortable for OG. The bomb is down in the open. So you have to try and get to that. E bun și colul de freeze, dar cineva la un moment dat trebuie să ia bomba. Da, probabil că el a deja în spate și vine în casă. Da, casa nu se așteaptă. Bă, depinde, ar putea să plantezi în spate la cutia acolo și nu deranjează, știi? 100% pune bomba safe, dar mie să nu ia până ia bomba, asta zic, uite. There's Nico from behind and there's no time. This is done. OG have just been out. Colul de freeze nu e rău, dar trebuia să aibă un protocol care ia bomba. Trebuia să se întâmple ceva ca să îi permită lui să ia bomba. Probabil n-avea nicio utilitate. Even worse, but he's still got more money than most of his teammates even after that, but we're looking at a ridiculous round to lose that for OG. We said after that maybe we can build on that. A fost un freeze gen, hai că ne pușează. Sub asta. Mamă, uite-l pe Nico, săracul. Even though the kills are actually happening very nicely, that's the bomb that JKS picks off, and just nobody worked up the courage to go pick it up. It was recoverable for some time. Oh, Rugga. Yeah, that's the frustrating one. I-a ținut smoke-ul ăla mult pe loc. Nu știu, mie mi se pare că e destul de lackluster, că dacă ești tu și la casă și la short acolo, la 15 secunde. Nu cred că se gândeau că să fie așa repede în casă ăla. Da, în casă nu, m-aș fi gândit și eu. Era over the short. Păra și ei, dar pleacă meci aici dacă pierd. Dexter here, there's rumors around, obviously players departing, and not the best run at the major either, so... Ar fi bun un delay ceva. Că văd că ea pleacă disperați de la B după ce au banana. Să prindă timing când se înapoi, na... Da, pe cam așa se face. Multe echipe fac asta.
E greu. Da, acum nici nu joacă pentru banana, fac ceva de tic. AK for Fiku, the rest on pistols. Lining up a Hulls pop though, and with kind of a lane stack with the player boosted up on the roof. This could be really effective. Let's see how they manage it. Nu-i cel mai rău. Nu-i cel mai rău. Hunter shifting around to the A bomb site, maybe a godsend. Asta zic, la timp. Oh, that smoke is well timed. Scapă? Scapă-mă. La flash-uri? Da, moare fix arma și uite unde pică arma, bă. And JKS off the top Ăștia of pe la OG n-au auzit de flash-uri. Hunter sends an deep into the pit, and just regali who falls as well. 13 rounds for G2. Au dat ceva sau sunt eu chiar? Au dat, dar cred că au dat cu hornul. Au dat prea devreme. Că ei și-au trăit în casă, dar nu n-avea nicio treabă. Dar nu cred că puteau să-i dea flash. Nu cred că aveau cum să dea flash. Nu dea din casă, zic de la din short, că e mid. Flash-urile alea de A-pop se dau din mid. Păi le-a dat, a avut Nicola un flash pe 100%, dar nu știu cum l-a dat. Probabil numai unul și l-a dat prea devreme, mă gândesc. And this one should be a freebie. Glocks on every player. I-a luat Cioro, joacă OG mâine dacă pierde aici. Dacă joacă la 3 jumate mâine nebunim. Ia vezi ce play face cei doi. Direct, mare fresh time mode. Where we've kind of mentioned it a couple of times, that's where we plan on seeing a G2. We hope to see. We hope to see. We don't plan it. We hope. G2 heroic. It probably is going to happen. Heroic have a game against Mouse later on today. A doua noaptea mâine, mă. Spot in the upper final. That'll be a great game. I think Heroic versus G2. I'm excited about that. Excited about the prospect of it. Heroic are a team you can usually rely on. Știți cu OG că joacă regalile, e român, nu? Mă, l-a avut ceva n-a tot sta acolo? Unless it's in the semifinals of the major. Yeah, that does happen. I was doing there'll be a lobby. La scorul ăsta nu știu cât mai contează atât de mult de meciul. I was saying to Katie and I said, "Oh, you know, you guys have got the reputation now built up as a team that don't lose to underdog sides." And immediately I seen his face. I was like, "Mă așteptam să fie mai close așa." Eu de obicei fac meciuri close cu echipe de astea. Shit, my bad. I'm sorry. A fost să fie. I know it's pretty. Bă, ideea e că au avut șansa aici după ce au luat like-ul să revină în meci, dar dacă a pierdut iar like-ul se juca altfel oricum, dacă se făcea 11, 18, 9. Tot ce frumos. I did see that. Yeah. But otherwise, I hope you're good. Other than that, go on swimming here. Așa cum mai doable, dar se fac ăștia prostii. Bun. Uite ce face Hunter acum, de fapt. Ce-a făcut ficul ăla? Au și ei ficul lor. Parcă, uite unde e bomba. Uite-l pe Vinco, a făcut crouch în realitate. Hooksy's gonna shift back towards the A bomb site. Ia să vedem cum tratează G2. Ia uite și ei gamble stack. Mamă, dar uite-l pe ăsta ce unghi are singur la A. Ia flash-uri cum aici, îl halește direct. Nu cred, nu cred. Ba da. Was in the most comfortable position to be in, and Flames is able to erupt out. A prins, dar nu mai pot. Like, Hooksy probably said, hey, I'm gonna rotate over to the A bomb site, I'm gonna help out, and then he cum joacă mă ăla așa în no, let's go back to B and do a push, and then the hit comes in, and Hooksy's like, see? Da. Probabil se gândea să... Bă, au făcut gamble stack, s-au gândit că poate ține o fengă lurker-ul, poate caută vreo unul, poate ceva. Nu, zic singur, adică acolo, așa expus, fără nimic, nu știu dacă avea ceva pe mid, dar poate se gândea că are un timing. A făcut o gamble din lume. Mă gândesc că poate știu de OG că intră mult cu Epspo. Eu nu mai știu dacă am jucat cu Inferno, dar nu țin minte. Sunt echipe care le place mult să termine cu Epspo-uri. Whatever it is you went for. Yeah, something. I went for something, all right. Da, cam asta a fost. 14-7. Bă, a little bit more OG. Dacă fac 14, 10, 14, 11. Eu nu cred, până nu văd 14-12 acolo, nu cred. Da, hai să vedem. As we head into round 22, because G2 saved, obviously so many players there, it's a nice buy. Da, văd că în good spirits, coach-ul, că crede. And of course AWP here for Monacy. Doesn't get any easier for OG as G2 look to try and push forward. Sincer, nici ei lui n-au jucat neapărat rău. Dacă nu erau așa turbați, 100% era mai echilibrat meciul. Au băgat 3 runde peste așa, prost rău de tot. Flame Z, 2, una neufrag, una ficu.
So the opening kill goes the way of G2 and they've been pretty good once they get așa e, când ai lead-uri de-astea și la economie și așa, faci toate drăciile. Yeah. De win more. Push-uri mid. They made it very costly to take banana control. Not just the kill, but regali at 50, Nico at 26. Nico's very lucky he dodged that nade as well. He would have been dead. Și direct 3 n-au contact, n-au controlul, n-au nici utilități să se întoarcă. Dacă vor să meargă B acum, altă șansă nu cred că. Ăia scușe de mid sigur. Păi da, dar ce fac? Dau 2 smoke-uri? Au un flash. O șansă solidă de 0% să câștige runda asta. Este contact standard. Ăla așa da smoke în 3, face bail-ul la negreală, sunt 3 direct. Ăla cu bomba primul. He's so low, but he's managed to dodge them and actually get away with a kill. Great work done there, and now Hunter begins to make his move, but it's only a single kill from him. Flames is doing so much. He can get his trades back. He's killed everybody so far. Now on for the ace. De ce nu-i tragi? Monacy is too much to handle that range with the AWP. He comes in on the rotation and sends Flames into the ground. Yeah, smoke clears at just the worst moment for Flames coming out of that plant. Monacy has him trapped on the left side of the bomb site. Good luck. This is 15. You guys can't see it. I just watched Monacy. Overall, overall aș ca spre bine regali pe Inferno. Era și pana mea, n-aș ca nimeni bine de la ei, nu știu. N-ai ce să-i reproșezi, mai ales la un meci ca ăsta. Da, nu, adică mi se pare că Gen a scos maxim individual la ce putea să scoată, adică are un Inferno bun și era jur cum a fost ceva de uitat. Cu Fnatic dacă joacă. Da, cu Fnatic acolo o să fie mai echilibrat, că ambele ca stand-in. Acolo o să fie mai... Nu știu cum stă Fnatic, nu știu dacă joacă Anubis Fnatic. Nu știu. Bă, stai așa, poate bat 90, uite ce face Monesi, vezi? Player that would have pulled it off, I guess it would have been him. And now Nico runs into Banana, and it's just one, very close to a second kill. And Hooksy falls, and now they have to try and break through Monacy, and they've got to realize that he's the only remaining player on this B site. Running out of bullets, though. He is running out of bullets. No more life from Monacy in this round. Neofrag sends a bullet right between the eyes. 3 versus 2, perhaps OG not done yet. De cealaltă polarul de jos. Mamă, 2 combo-uri de nade-uri. E dus Flame. A, nu. A dat greșit. E greu să omori acolo. Yeah, I guess you maybe see what you can get. You probably feel like you have so many rounds to play with, you can actually go for this, but that might be a mistake. Se mai așteaptă la al doilea, dacă îl omoară pe ăsta. Out into the open, good shot as he burns. Yeah, no. Bun smoke. That's the job done. Yeah, I mean, if Hunter gets that kill going down, maybe you go for it after that. But JKS, they've done everything they can. Uite, bă, dar mi se pare că de bine au... Uite-l ce face. Not like this, not like this. Exactly like this. I'll take the... no time, but... Ce fomist. Would have been kind of sick if JKS closed it with the ninja. And that's going to be an 8th round S-a sinucis pentru kill-ul ăla. Still alive, still kicking. Da, nu cred că a meritat, sincer. Chiar tocmai ce v-am zis că au avut ăștia bani în continuu și arme și de-alea și acum asta arunc cu arma așa iurea. La staturi. Da, dar citește fragul ăsta. Nu stă impact. Mai e pentru damage, dar părerea mea ai dreptate. Păi da, dar n-aveau ei bani de damage de dat damage aici. Important era buy-ul lor. Cum era oară un pus acum? Pana mea arăt, nu mai scary. Acum cu ce zeu. Bă, ăla chiar a vrut să tragă, ești nebun? Ai văzut că a început lumea să dea... De fapt ăsta e cam mic de tău, nu știu dacă ai văzut. A început lumea să dea wallbang, bată mid în ușa aia. Da, am văzut, dar nu, am văzut invers de la Tero la Counter. Când se bagă CT-ul pe mid, unde... Am văzut CT. Bă, da. Al treilea ei. Bun. Bă, acum e win în mod normal. 3 la 3 nu faci niciodată în situația asta. Nu se duc la ei, e clar. Bine. Fără kit. Ești fomist. Maybe once they've got that upgrade, get out of that. Yeah. Don't even try. They might have if that second smoke didn't come in. I think that's the one where they're like, yeah, whatever. Și-a recuperat, a venit Monesi cu dogul după el, a luat armă și a fugit. No doge nade available either. Uite că Nico vrea. Hai să duce. Nu. Dacă avea un nade, un dozia. Dozia cinstit.
Mamă, erau direct 3 în pit, vezi că nu era round-ul ăsta. Da, e greu să ajungi de acolo, n-am să te văd de aia. Well, 9th round now for OG. Short, hai că mai merge, dar de acolo. Yep, a lot more OG would hope for it. They can bring it all the way to overtime. That would be kind of ridiculous, but here's a timeout for G2. Obviously, they had a pretty weak purchase in this last round. It's going to be amazing in the next. Norocos acolo fi Hunter and JKS only have around 2.5k average. Mamă, dar și ăsta e nervos, mă, nu pot să cred, amândoi covaci ăștia sunt full tilt. Odată mor și i-a plecat el, tu ești nebun. Mamă, 5 mesaje pe în ultimul minut, dintre care 2 de la Nightbot. Ați adormit de tot. M-am prins, gata. Dar uite că încă-s 2000 pe live. Direct din pat toți. Am pățit toată, nu mai știu la ce meci m-am uitat. Semifinala de Major. A fost o semifinală tare la Rio. Și m-am uitat până la 3 jumate și erau 3000 de oameni la 3 jumate. Și l-am închis live-ul, au rămas 2400 de oameni la 10 minute după ce am închis live-ul. E la modul, bă, adormiseră toți aproape, toți, efectiv am închis live-ul și nu mă ieșea lumea de pe live. Și acum o să închid live-ul și o să văd câtă lume mai rămâne. Are boți, Jax. Aia mă dorm băieții direct, cum le curge din gură. Majoritatea n-au din ce am văzut, 70% votaseră că n-au școală, că e grevă. Ia vezi set strat. Da, mori ăla. Coșmar. Și setup-ul G2 e destul de coșmar pentru ei acum. Ce crezi, ei nu dormi, 71 de mesaje din 2046 de oameni. Dorm grașii mei de rupi, ești bun. Mi se pare cam ciudat că nu prea face OG nimic banana. Și uite pe aia ce spații iau, ăla a plecat direct la drumenție, din B. Uite, abia acum ia banana. Da, e ascuns cu xiera la mașină și nu cred că se așteaptă. Bun. Bun, l-au omorât și... Aoleu! Aia a fost. Aia a fost. Vezi înseamnă 4 la? Da, cred că știu că e low. Asta a fost. Onorabil. Pana mea. N-ai ce să faci, îmi joacă bine rău ăștia aici. Chiar joacă bine rău. Că ce rating a regali aici pe Inferno, chiar a jucat bine. Chiar a jucat bine pe Inferno. Dar n-ai ce să faci, chiar n-ai ce să faci. Și ca domina meciul ca coada. Da, n-au avut foarte multe lucky break-uri. Mamă, se joacă mâine la 3, să moară și la 2, să moară și ara. Azi sau mâine, gen? Mâine, m-ar veni 24 de ore de acum. Aoleu, da. Gen, teoretic e miercuri la 2 dimineața, dar mă rog, marți noaptea, azi de seama, da, după 12. O le pasă la băieți de time slot-uri. Nu. I-au pus pe furia cu oia jos, îi pun pe aia la 22-30, știi? Nu puteau să-i pună pe OG. Asta nu prea pricep nici eu, de ce e așa, de ce nu se iau în considerare asta, că până la urmă contează și la viewership, nu? Da, pana mea. Bine, mai departe au pus meciurile ok, din ce mi-aduc aminte. Gen bracket-ul, parcă. Uite, finala ai pusă la 8 jumate, ceea ce mi se pare super rezonabil. Da. Și nu mai știu cum erau semifinalele, la ce ore erau puse. Acum depinde și de ăștia cum joacă, că uite, noi acolo 1-0-7. La Blast am jucat de foarte multe ori ultimul meci din zi și a doua zi primul meci. Și probabil ei vor să evite chestia asta. Așa ar fi frumos. Da, deci mâine la 2 noaptea. Vedem, chat. Poate mâine ne odihnim pe zi și dăm drum mai pe seară și ne uităm la meci. Nu știu ce o să mai fie mâine până la ora aia. Ok. Mă bag și eu asta acum. Și eu, nu bă. Mulțumesc de prezență și la tot chat-ul. Mai auzim și cu alte ocazii. Ciao. Năbă. User disconnected from your channel. Bă. Ce s-a întâmplat, mă?
s-a descărcat mouse-ul de tot, mai am baterie la mouse, ce tare. Băi, chat, vă pup. Ne vedem mâine, vedem la ce oră dăm drumul, cred că tot de pe la, nu știu, vedem. Nu știu dacă începe la 2, cred că dau drumul mai târziu. Cred că dau un mai târziu să fiu odihnit, habar n-am, vedem oricum. Vă anunț pe Instagram, bine, vă mulțumesc frumos pentru like-ul, share-ul, pentru faptul că a stat alături de mine de la 5 și până acum. O zi lungă de stream. Ne vedem, bă, TBING, nu e TB Crețu. Este TBING, un băiat troll care și-a pus numele la mișto. Nu e TB Crețu, bine? Vă pup, ne auzim pe Instagram, vă anunț, mâine, ori pe la 5, ori la 6, ori la 7 dintr-un ca să ne uităm la meciuri, bine? Ne auzim mâine, vă pup, să aveți o seară frumoasă, somn mic, ușor.